Prefață. Viața. Activitatea cea mai importantă a lui Constantin Negruții s-a desfășurat înainte de Revoluția burghezo-democrată din 1848 la curierul de ambele sexe a lui Ion Eliade Rădulescu, la foaia pentru minte, inimă și literatură a lui Gheorghe Bariț, la albina românească a lui Gheorghe Asachi și la revistele lui Mihail Cogălnicianu, Dacia Literară 1840 și Propășirea. Pionier al prozei artistice românești, Negruții este un continuator al scriitorilor iluminiști din perioada 1780-1830 de formație clasică, atenți sub influența romantismului progresist la ideea de emancipare națională și socială. S-a născut în 1808 la moșia Trifeștii Vechi, zisă și Hermeziu, din apropiere de Iași. Tatăl său, Dinu Negruț, se trăgea dintr-o familie de răzeși și era un om iubitor de cărți, posedând o bibliotecă însemnată cu opere românești, manuscrise și tipărite. Costache Negruții învață întâi, după moda timpului, carte grecească și franțuzească, putând să citească în original pe Homer, Euripide și Voltaire. Apoi tatăl său îi tocmi și un dascăl de limbă română în persoana lui Enache Albolteanu, de la seminarul din Socola, Iași. Neîmpăcându-se cu metodele rudimentare ale acestuia, scriitorul descifră buchile chirilice după un abecedar și învăță să scrie și să citească românește într-o singură zi cu ajutorul cărții lui Petru Maior, Istoria pentru începutul românilor în Dacia. Așa cel puțin povestește în bucata Cum am învățat românește din 1837. În 1817, Dinu Negruț luă în concesiune de la stat, împreună cu alți boieri, întreprinderea poștelor, afacere încheiată cu pierderi, Eteria de la 1821, împiedicând pe acționari să strângă banii de la creditori. Din cauza invaziei turcilor, familia fu nevoită să se refugieze în Rusia, unde tânărul Negruții se perfecționează în limba franceză, traducând o povestire morală de Marmontel, Tripodul Elenei și o istorioară despre descoperirea chininei de Madame de Genlis. În 1822, venind pentru o lună la Chișinău, Costache Negruții, în vârstă acum de 14 ani, cunoscut, după câte afirmă el însuși în scrisoarea 7, Calipso, pe marele poet rus Pușkin, cu care ar fi conversat în franțuzește. Pușkin avea la această dată 23 de ani. Nu este adevărat însă că Pușkin ar fi scris Șalul negru pentru Calipso, nici că aceasta era frumoasă, cum susține Negruții. Avea, spun contemporanii, fața lungă, uscată și un nas formidabil. Traducând în 1837 poemul lui Pușkin, Negruții a voit să-l învăluie în aburii unei legende. În realitate, Pușkin și-a scris poezia în 1820, înainte de a fi cunoscut pe Calipso, care venise la Chișinău în 1821 din Constantinopol și nu din Iași. Întorcându-se în 1823 în Iași, familia lui Negruții își găsi casa prădată de ieniceri, aproape ruinată. Tatăl, murind în 1826, datoriile trecură asupra fiului, încât la vârsta de 18 ani, acesta a fost silit să intre într-o slujbă, la început ca simplu diac, copist de vistierie. I se dădură pe rând titlurile de caminar postelnic, agă, căminar 1831, spătar, vornic, fără rentabilitate în noile vremi. Tânărul mai avea totuși moșia Trifești, loc de retragere pentru lecturi și exerciții literare. În 1837 fu ales deputat de Iași, iar în 1840 prezident al Eforiei Orășenești, adică primar al Iașului, și în 1841 secretar al generalnicei adunării obștești, post ocupat înaintea sa de Gheorghe Asachi. Calitatea de deputat nu oferea însă pe atunci imunitate și în 1838 scriitorul a fost ridicat din casă și trimis în Surghiun sub motiv că în scrisoarea 3 protestase împotriva vandalismului față de monumentele istorice. În 1842 este reales deputat, iar în 1843 director al vistieriei, ministru de finanțe, dar în 1844, publicând în Propășirea Nuvela Toderică, prelucrată după Federigo de Prosper Merime, fu din nou surghiunit, sub acuzația că jignise în altul cler.
autoritățile suprimară și revista, iar directorul ei, Mihail Cogălnicianu, împărtăși soarta lui Negruții. Toată activitatea lui Constantin Negruții, dinainte de 1848, este pusă în slujba luminării a progresului social, economic și cultural al provinciilor românești, pe care, la fel cu Cogălnicianu, Alexandrii și Rousseau, colegii săi mai tineri îl vedea posibil numai prin unire. Încă din 1839 scria de aceea lui Gheorghe Bariț: ca deputat, eu strig în camera noastră, ca român sfătuiesc și propovăduiesc unirea, fără care binele nu-l vom mai vedea. Împreună cu Alexandrii și Cogălnicianu, Negruții a făcut parte în 1840 din conducerea Teatrului Național din Iași, pe care îl voia o școală a moravurilor în limba poporului și cu subiecte luate din viața poporului. Spera să se învrednicească a auzi pe scenă, în locul lui Policinel și Arlechin, despre virtuțile și eroiceștile fapte a Ștefanilor și Alexandrilor. La mișcarea din 1848 de la Iași, Negruții, pe atunci ministru de finanțe, n-a participat, fapt care i-a fost reproșat de ziarul Bucovina. Față de Revoluția din Muntenia, scriitorul are totuși cuvinte de laudă într-o scrisoare contemporană evenimentelor în care, vorbind de curajul Anei Ipătescu, eliberatoarea guvernului provizoriu, o sândește complotul acelor ticăloși parveniți ce voiau să stângă în noaptea despotismului steaua României abia răsărindă. Scrisoarea 22. După 1848, Negruții continuă să ocupe diverse demnități: ministru al lucrărilor publice, ministru de finanțe, director al statisticei centrale, reducându-și mult activitatea publicistică și exprimând uneori vederi ale claselor dominante. Între 1853-1854 a scos foaia sătească Săptămâna, în care, alături de idei înaintate, apar și unele opinii retrograde, ca explicarea mizeriei țăranilor prin lene și beție. Tabloul gospodăriilor țărănești de pe la jumătatea veacului trecut este întocmit însă cu exactitate ca în acest fragment, ilustrând indiscutabil neîmpăcarea autorului cu realitatea. 6 furci îngropate în pământ, pari îngrădiți printre ele lipiți cu lut, alcătuiesc păreții, iar coperământul este de stuh, rogoz sau paie. 3 borte lipite cu bărdan închipuiesc ferestrele. În jurul acestei numite case este o prispă îngrădită și umplută cu pământ, care oprește umezeala de a răzbate. Un ocol, un șopron sub care stă carul și, rareori, o ogradă completează toată gospodăria. Poate fi ceva mai trist? În timpul luptelor pentru unire, în broșura despre Capitalia României, Iași 1861, scria: noi voim unirea, o dorim și o vom cere întotdeauna rostibus et unguis. După 1859 a fost sfetnic al domnitorului Alexandru Ioan Cuza și membru al Societății Academice înființate în 1867. N-a putut să vină la București pentru a-și lua în primire locul și, peste un an, la 24 august 1868, murea la moșia sa Trifeștii Vechi, unde este și înmormântat. La moartea lui, Vasile Alexandrii a trimis familiei o scrisoare de condoleanțe în care, printre altele, spunea: Costache Negruții este un nume scump României și va rămâne în pleiada pionierilor intelectuali ai neamului nostru. Opera. Opera literară a lui Constantin Negruții, apărută într-o ediție sub îngrijirea autorului la Iași în 1857, poartă titlul general Păcatele tinerețelor și reunește 4 cicluri. 1. Amintiri de junețe. Cum am învățat românește. Zoe. O alergare de cai. 2. Fragmente istorice. Aprodul Purice, Alexandru Lăpușneanul, Sobiețchi și românii. 3. Neghină și pălămidă. Versuri. Și 4. Negru pe alb. Scrisori la un prieten. În număr de 30. O ediție completă, prefațată de Vasile Alexandrii, a apărut în 3 volume la București între 1872-1873.
S-au adăugat aici traducerile lui Negruții din Thomas More, Victor Hugo, balade, Maria Tudor, Angelo, tiranul Padovei, Antioch Cantemir, satire și alte poetice compuneri, traduse în colaborare cu Alecu Donici și publicate separat în 1844, Cârlani, vodevil într-un act, Muza de la Burdujeni, farsă într-un act, adaptată după La Sappho de Kemper Corentin de T.H. Leclerc, un fragment de traducere din Les Femmes Savantes de Molière și traducerea melodramei 30 de ani sau Viața unui jucător de cărți de Victor Ducange și M. Dino. Aceasta a fost prima lucrare tipărită a lui Constantin Negruții în 1835. Prin traducerile și localizările de piese de teatru, Constantin Negruții urmărea deocamdată să aducă pe scenă limba română, introducând de aceea pe unde putea ironii la adresa stricătorilor de limbă, de pildă în Muza de la Burdujeni, la adresa teoriei analogiste a lui Aron Pumnul. Un cântec din piesă sună în acest fel: Azi cu o petițiune mă adresăi către amor și-l rugăi cu încordăciune să astâmpere al meu dor, de-a mea tristă pusăciune, te îndură zeu de foc, de nu vrei protestăciune să întind în orice loc. Altui personaj îi se atribuie limbajul italienizat al lui Ion Eliade Rădulescu: Dacă va fi cu volia dumitale, să te eu despoză. Cârlani avea de scop să aducă pe scenă țărani în port național, ceea ce în vremea trupelor de teatru exclusiv franceze și a repertoriului străin constituia desigur o inovație curajoasă. Poezia epică a lui Negruții, Aprodul Purice, anecdot istoric extras din O samă de cuvinte de Ion Neculce, publicat la Iași în 1837, este în cea mai mare parte proză rimată. Poezia lirică este în genere imitată, aproape simplă traducere. Opera în proză a lui Costache Negruții, nuvelele și scrisorile, rămâne contribuția sa cea mai valoroasă la dezvoltarea literaturii române moderne. Nuvelele sentimentale, Zoe, 1838, și O alergare de cai, 1840, au meritul de a înfățișa în chip pitoresc tablouri de epocă din Iași și Chișinău, cu un mare simț al culorii locale și al umorului. Lipsit de imaginație, Negruții nu va evolua în direcția epică, făcând cu procedee romantice literatură clasică de imitație pe subiecte extrase fie din cronici, în fragmente istorice, fie din faptul divers, în negru pe alb. Zoe și O alergare de cai erau prezentate ele însele ca amintiri de junețe. Toderică e o localizare, iar Flora română, înserată și ea la ciclul amintiri, conține în partea propriu-zis epică dezvoltarea unei legende din O samă de cuvinte de Ion Neculce. Scrisoarea 2 oferă o rețetă de cel mai tipic procedeu romantic împotriva curiozității provincialilor față de un locuitor din capitală. Scrisoarea nouă, Fiziologia provințialului, folosește un gen la modă, ilustrat între alții și de Balzac, pentru a ironiza pe ținutașul care mai muțărește moda capitalei și se dă drept nepot al tuturor boierilor mari sau văr cu toată lumea din clasa de sus. Este interesant că, respectând directivele lui Mihail Cogălnicianu de la Dacia Literară, inspirația din realitățile naționale, Negruții apela la categoriile fixate de Balzac pentru diversele secțiuni ale comediei umane. Novela Alexandru Lăpușneanu era publicată la rubrica Scene istorice din Cronicile Moldaviei, articolul Cântece populare a Moldaviei la rubrica Scene pitorești din Obiceiurile Moldaviei, iar novela O alergare de cai la rubrica Scene contemporane. În legătură cu folclorul, Negruții se arată interesat de specificul național pentru că, zice el, precum orice târg, orice sat are a sa particulară fizionomie, fiecare țară are cântecele sale, a căror muzică și poezie sunt potrivite cu firea pământului său și caracterul locuitorilor ei. Negruții de exemple de cântece istorice, religioase, de dragoste, de nuntă și de codru sau voinicești, evocând în cadrul acestora din urmă figuri de vestiți haiduci ca Vasile cel Mare și Bujor. Vasile cel Mare era crud și superstițios, iar Bujor fără milostivire către boieri și neguțători. De Vasile cel Mare va vorbi Mihail Sadoveanu în Hanul Ancuței.
Scriitor de structură clasică, Negruții a reținut din folclor în Păcală și Tândală 1842, deschizând drumul lui Anton Pan pentru povestea vorbei, mai ales observațiile morale, concentrate în proverbe și zicale ale omului din popor, mâncat de stăpânire și ciocoi. Nu te vârâ în judecăți, în țara orbilor cel cu un ochi e împărat, cel mai tare e și mai mare și dreptul îmblă totdeauna cu capul spart. La judecători, ce intră pe ureche, iase pe alta, căci sătulul nu crede celui flămând și mai bună e o învoială strâmbă decât o judecată dreaptă. Să n-ai a face cu cei mari, corb la corb nu scoate ochii, ce iasă din mâță șoareci prinde și lupul părul schimbă, iar năravul ba. Nu te încrede în ciocoi, ciocoiul e ca răchita, de ce-l tai, de ce răsare, și din coadă de câine, sită de mătasă, nu se mai face. Primul fragment istoric în proză publicat, Riga Poloniei și Prințul Moldaviei, 1839, este inspirat din Histoire de Charles XII de Voltaire și din cronica lui Nicolae Costin. Sobietski și românii, 1846, își are izvorul în Istoria Imperiului Otoman de Dimitrie Cantemir. În sfârșit, subiectul novelei Alexandru Lăpușneanu este extras din cronica lui Grigore Ureche. Povestirea lui Ureche a fost urmată îndeaproape de Negruții, cu unele modificări. Văzând amestecăturile ce se fac de unii spre alții în țara Moldovei, sultanul Suleiman dă domnia lui Alexandru Lăpușneanu, exilat în insula Rodos. Ștefan Tomșa, omorâtorul lui despot Vodă, trimite în întâmpinarea domnitorului oameni jurați de la țară să-i spuie că țara nu-l va nici iubescu. Lăpușneanu primește solia cu dispreț și răspunde batjocoritor: de nu mă vor, eu îi voiu pe ei, și de nu mă iubescu, eu îi iubescu predânsii și tot voiu merge, ori cu voie, ori fără voie. La aceste cuvinte, Tomșa, împreună cu sfetnicii săi, Moțoc, Vornicul, Veveriță, Postelnicul și Spancioc, Spătarul, trec în țara leșească și se așează la Liov, unde, nu după multă vreme, îi se taie capul atât lui cât și, prin uneltirea lui Lăpușneanu, însoțitorilor lui. După ce s-a curățit de grija din afară, Alexandru Vodă au vrut să se curățească și de vrăjmașii săi cei din casă. Deci, chemând pe boieri la curte, după ce se înțelesese cu lefegii, i-a pus sub sabie în număr de 47. Partizan al clasei sale, Ureche dezaprobă firește fapta domnitorului. Moartea lui e narată de Ureche după o legendă păstrată de tradiție. Lăpușneanu, bolnav, ar fi lăsat cuvânt episcopilor și boierilor de va fi pe pat de moarte să-l călugărească. Căzut în leșin, dorința i-a fost îndeplinită, dar trezindu-se, zic să fie zis că de să va scula, va popi și el preunii. Boierii și doamna, auzind acest cuvânt, care le ierea de-al și crederea, temându-se doamnă sa să nu pață mai rău decât alții, l-au otrăvit. Cruzimea lui Lăpușneanu este mult exagerată de Ureche. După o informație polonă din noiembrie 1564, Lăpușneanu ar fi executat la Suceava numai 12 boieri. Cu Ruxandra, fiica lui Petru Rareș, a avut 12 copii. Era spre sfârșitul vieții bolnav de ochi. Repovestind faptele, Negruții reproduce uneori textual pe Ureche, așa în privința cuvintelor lui Lăpușneanu, spusese soliilor lui Tomșa la intrarea în țară: dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau. Și dacă voi nu mă iubiți, eu vă iubesc pre voi și voi merge ori cu voia, ori fără voia voastră. Cu privire la vornicul Moțoc, postelnicul Veveriță și spătarul Spancioc, al căror testament făcut în închisoarea din Liov la 5 mai 1564 ni s-a păstrat, scriitorul își îngăduie libertăți, punând pe Moțoc să treacă de partea lui Lăpușneanu spre a fi ucis de popor în urma masacrării celor 47 de boieri și pe Spancioc să asiste, împreună cu un personaj inventat, Stroici, la sfârșitul domnitorului. Numele de călugăr al lui Alexandru Vodă este la Negruții Paisie în loc de Pahomie, dar cuvintele rostite de el înainte de a fi otrăvit nu diferă de acelea din Letopiseț. M-ați popit voi, dar de mă voi îndrepta, prea mulți am să popesc și eu.
Este evident că, pornind de la Grigore Ureche, Negruții a dat o interpretare proprie faptelor povestite, sensibil deosebită din punct de vedere al concepției istorice de aceea a cronicarului. Teama pe care își propune să o dezvolte Negruții este politica de îngrădire a puterii boierilor, întreprinsă de domnitor spre a da satisfacție țărenimii în scopul de a se bizui pe ea. Scriitorul a înțeles că lupta domnului pentru stabilirea unei autorități centrale prin îngenunchierea marii boierimi a fost în toată lumea feudală un element de progres care a dus la menținerea statelor unitare. E adevărat că mijlocul de care dispunea domnul, începând din epoca lui Ștefan cel Mare, era de obicei represiunea sângeroasă, dar aceasta, departe de a fi o cruzime a voievodului, reprezenta de cele mai multe ori o rațiune de stat. Acesta a fost cazul lui Ștefan cel Mare în Moldova, a lui Vlad Țepeș în țara românească, acesta e și cazul lui Alexandru Lăpușneanu. Concepția istorică a lui Negruții a ținut seamă de acest lucru și rezultatul este că eroul nu apare în nuvele ca un monstru sanguinar, ca în cronică. Politica antiboierească a lui Lăpușneanu este încă de la început subliniată de nuvelist. Întrebat de Spancioc cu ce va săturală comia cetelor de păgâni ce îl însoțeau în țară, voievodul răspunde: cu averile voastre, nu cu banii țăranilor, pre care îi jupuiți voi. Voi mulgeți laptele țării, dar au venit vremea să vă mulg și eu pe voi. Destul, boieri, întorceți-vă și spuneți celui ce v-au trimis, ca să se ferească să nu dau peste el, de nu vrea să fac din ciolanile lui surle și din pelea lui căptușa la dobelor mele. De la prima întrevedere cu reprezentanții boierimii, Lăpușneanu își dă seama de rezistența acestora, dar voința lui de a-i înfrânge este de neclintit. La sfatul de a se întoarce la poartă ce îi se dă, el răspunde ferm: să mă întorc? Mai degrabă își va întoarce Dunărea cursul îndărăpt. Nu mă vrea țara? Nu mă vreți voi, cum înțeleg? Partea a treia a nuvelei, cu episodul uciderii lui Moțoc de mulțime, este narat după modelul episodului uciderii lui Batiște Veveli din cronica lui Miron Costin. În fața aglomerării gloatei la palat, după tăierea celor 47 de boieri, Lăpușneanu, vrând să vadă reacțiunea lui Moțoc, se preface îngrijorat și cu acest prilej află teama nestăpânită a vornicului de furia poporului. Cu aceeași pătrundere, scriitorul surprinde psihologia maselor de țărani, o clipă dezorientați când sunt întrebați de ce au venit cu zurba, pentru a izbucni îndată în strigăte de revoltă împotriva asupririi. Să micșureze dăjdile, să nu ne zapcească, să nu ne mai împlinească, să nu ne mai jăfuiască. Am rămas săraci, n-avem bani, ne i-au luat toți Moțoc. Moțoc, Moțoc, el ne belește și ne pradă, el sfătuiește prevodă, să moară. Moțoc, să moară, capul lui Moțoc vrem. Dacă nu arată simpatie pentru țărani, replica dată de Lăpușneanu lui Moțoc, care spera o distincție între el și popor, proști dar mulți, pune în evidență aceeași politică autoritară și aceeași tendință de centralizare a puterii caracteristică monarhului absolut feudal. Avem de altfel o dovadă precisă că Negruții a văzut bine raporturile lui Alexandru Lăpușneanu cu boierii și cu țăranii. Este scrisoarea 19, o chire retrospectivă, publicată 15 ani după nuvelă în România Literară din 20 mai 1855. Autorul găsește și aici că Lăpușneanu izbutise să strivească furnicarul de intriganți care la mijlocul secolului al XVI-lea făcea și desfăcea domnii în Moldova. Dar oare, se întreabă el, fapta lui fosta de folos poporului? Ba, căci rănile lui erau atât de adânci, apăsarea despotică îl ovilise într-atâta încât păstorii lui Dragoș și ostașii lui Ștefan nu erau acum decât niște sclavi îngiosiți a unei boierimi desfrânate care îi trata și îi vindea capre vite. În adevăr, Lăpușneanul retezase trunchiul, dar odraslele creșteau și nu era el omul care să știe alese ca puindu-le stabilă pre însuși poporul. Pentru această faptă lui fu judecată de crudă și el de tiran. Așadar, considerând pe Alexandru Lăpușneanu un vrășmaș ireductibil, îndreptățit al boierimii, Negruții se ferește a-i atribui sentimente demofile. Nuvelistul a evitat cu pricepere schematismul, făcând din eroul său un personaj complex, nu o simplă brută însetată de sânge. Alexandru Lăpușneanu e un monarh absolut,
care nu tolerează opoziția boierilor, dar totodată un om cu aparențe exterioare calme, un artist al disimulației, ca și principele lui Machiavelli, un soț delicat și un domnitor cu gustul protocolului, încercând a da chiar măcelului boierilor aspectul unei ceremonii spectaculoase. El pune să se arunce trupurile celor uciși și așează capetele tăiate în forma unei piramide ca să ofere soției sale un leac de frică. Domnitorul face parade de cucernicie, merge la biserică și vorbește în proverbe și pilde, lupul părul schimbă, iar năravul ba. Nu toate paserile ce zboară se mănâncă, sunt alți trântori de care trebuie curățit stupul. Bate voi păstorul și se vor împrăștia oile, să iubești pre aproapele tău ca însuși pre tine. Sub influența cronicei și a unor procedee romantice, autorul împinge unor prea departe satanismul eroului, punându-l să facă acte de cruzime nemotivate. Scotea, zice nuvelistul ca și ureche, ochi, tăia mâini, ciuntea și seca pe care avea presupus, însă presupusurile lui erau părelnice, căci nimeni nu mai cutiza cârtii cât de puțin. Vederea lui îngrozește până și relicvele din sarcofage. După ce a ascultat sfânta slujbă, s-a coborât din strană, s-a închinat pe la icoane și, apropiindu-se de racla Sfântului Ioan cel Nou, s-a plecat cu mare smerenie și a sărutat moaștele Sfântului. Spun că în minutul acela el era foarte galben la față și că racla Sfântului ar fi tresărit. Scena otrăvirii de la sfârșit, sugerată de Letopiseț, este zugrăvită cu insistență. Lăpușneanu cere apă, Troici îl apucă și îl ține neclintit, iar Spancioc îi descleștă dinții cu cuțitul și toarnă pe gât drojdile otrăvii. Învață a muri, tu care știai numai a omorâ, spun călăii privindu-l cu o bucurie infernală. Dintre celelalte personaje, numai vornicul Moțoc se bucură de o desfășurare mai mare, deoarece el este cel de-al doilea termen al conflictului dintre domnitor și boieri. Lingușitor, Moțoc trădează pe Tomșa așa cum trădase și pe Lăpușneanu în prima domnie și sărută mâna stăpânului asemenea câinelui care, în loc să mușce, linge mâna care îl bate. El este intrigantul prin definiție, deprins a ciocoi la toți domnii. Când mulțimea revoltată îi cere capul, spoliatorul dă o reprezentație comică de lașitate, invocând ajutorul divin. Oh, păcătosul de mine!" strigă ticălosul. Maică preacurată fecioară, nu mă lăsa să mă prăpădesc. Dar ce le-am făcut eu oamenilor acestora? Născătoare de Dumnezeu, scapă-mă de primejdia aceasta și mă jur să fac o biserică, să postesc câte voi mai avea zile, să ferec cu argint icoana ta cea făcătoare de minuni de la monastirea Neamțului." În scena otrăvirii apare un moment și mitropolitul țării, Teofan, a cărui viclenie e caracterizată prin răspunsul ocolit pe care îl dă doamnei Ruxandra când este întrebat ce să facă cu Lăpușneanu. Crud și cumplit este omul acesta, fiica mea, Domnul Dumnezeu să te povățuiască, iar eu mă duc să gătesc tot pentru purcederea noastră cu noul nostru domn, și pre cel vechi Dumnezeu să-l ierte și să te ierte și pre tine. Luându-se după Letopiseț, Negruții face din doamna Ruxandra o răzbunătoare a victimelor tiranului. Totuși, nu pare posibil ca o mamă de copii, îngrozită de crimele soțului ei, de care este făcută răspunzătoare în partea a doua a nuvelei, să săvârșească ea însăși o crimă teribilă ca aceea a otrăvirii tatălui copiilor ei. Personajele se definesc prin gesturi și fapte, autorul intervenind rareori în desfășurarea acțiunii pentru a descrie un costum, ospățul sau măcelul. Mai amănunțit este zugrăvit costumul doamnei Ruxandra. Peste zobonul de stofă aurită purta un benișel de felendreș albastru blănit cu samur, a căruia mânice atârnau dinapoi. Era încinsă cu un colan de aur ce se închina cu mari paftale de matostat, împregiurate cu pietre scumpe, iar pe grumazii ei atârnau o salbă de multe șiruri de mărgăritar. Șlicul de samur, pus cam într-o parte, era împodobit cu un surgiuci alb și sprijinit cu o floare mare de smaragde. Părul ei, după moda de atunci, se împărțea despletit pe umerii și spatele sale. Iată acum prezentarea ospățului de la curte. Constantin Negruții a compus în colaborare cu Mihail Cogălnicianu și o carte de bucate, 200 rețete cercate de bucate.
În Moldavia, pe vremea aceea, nu se introdusese încă moda mâncărilor alese. Cel mai mare ospăț se cuprindea în câteva feluri de bucate. După borșul polonez veneau mâncări grecești, ferte cu verdețuri care pluteau în unt, apoi pilaful turcesc și, în sfârșit, fripturile cosmopolite. Pânza mesii și șervetele erau de filaliu țesute în casă. Tipsiile pe care aduceau bucatele, talgerile și păharele erau de argint. Pe lângă părete sta așezate în rând mai multe ulcioare pântecoase, pline de vin de odobești și de cotnar, și la spatele fiște căruia boier dvorea câte o slugă care dregea. Toate acestea erau slugi înarmate. Tabloul masacrului celor 47 de boieri amplifică mult letopisețului Grigore Ureche, pe care îl urmează totuși în linii generale. Închipuiască-și cineva într-o sală de 5 stânjini lungă și de 4 lată 100 și mai mulți oameni, ucigași și hotărâți spre ucidere, călăi și osândiți, luptându-se unii cu furia deznădejdei și alții cu aprinderea beției. Boierii, neavând nicio grijă, surprinși mișălește pe din dos, fără arme, cădeau fără a se mai împotrivi. Cei mai bătrâni mureau făcându-și cruce, mulți însă din cei mai juni se apărau cu turbare. Scaunele, talgerele, tacâmurile mesii se făceau arme în mâna lor. Unii, deși răniți, se încleșteau cu furie de gâtul ucigașilor și, nesocotind ranele ce primeau, îi strângeau până îi nădușau. Dacă vreunul apuca vreo sabie, își vindea scump viața. Mulți le feciperiră, dar în sfârșit nu mai rămasă niciun boier viu. 47 de trupuri zăceau pe parchet. În lupta și trânta acestora masa se răsturnase, ulcioarele se spărsăseră și vinul amestecat cu sânge făcuse o baltă pe lespezile salei. După un procedeu pe care îl va urma și Alexandru Odobescu în novela istorică Mihnea Vodă cel Rău, povestirea lui Constantin Negruții este împărțită în 4 capitole, fiecare având în frunte câte un moto. 1. Dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau. 2. Ai să dai seamă, doamnă. 3. Capul lui Moțoc vrem. Și 4. De mă voi scula, premulți am să popesc și eu. Caracterul dramatic al novelei Alexandru Lăpușneanu este izbitor. De fapt, cele 4 capitole sunt actele unor drame, capitolul al 3-lea fiind punctul culminant al încordării conflictului dintre domnitor și boieri. Narațiunea trece prin momente tragice și comice. Uciderea boierilor, reprezentația de lașitatea vornicului Moțoc și se sfârșește cu otrăvirea eroului principal. Caracterul dramatic rezultă din prezentarea personajelor în acțiune prin dialog sau mișcări de mase, scena masacrului, scena învălmășirii țăranilor și din tensiunea dintre voința de autoritate a domnitorului și opoziția boierilor, iar în capitolul al 3-lea și din ciocnirea între țărănime și boierimea spoliatoare, simbolizată de vornicul Moțoc. Alexandru Lăpușneanu este dominat, ca și Hamlet, de seta de răzbunare și analogia sub acest raport a novelei cu tragedia lui Shakespeare s-a făcut. Novela lui Constantin Negruții ilustrează tot deodată o concepție politică și conține o poziție antifeudală limpede, care o situează printre operele de caracter social militant din perioada prerevoluționară. Acest lucru îl sesizase Alexandrii când scria în prefața ediției operelor complete ale lui Negruții din 1872, Constantin Negruții avea curajul a scoate la lumină imaginea cruntă a lui Alexandru Lăpușneanu și a spune boierilor un mare adevăr: poporul e mai puternic decât boierimea. Caracterul dramatic al novelei lui Constantin Negruții a determinat pe mulți scriitori să o transforme într-o piesă de teatru propriu-zisă. Dimitrie Bolintineanu compunea în 1868 o dramă în 3 acte, Alexandru Lăpușneanu, Samson Botnărescu, o dramă în 5 acte în versuri, Lăpușneanu Vodă, mai izbutită, în care Moțoc apare ca un Polonius. Încă din adolescență, Mihai Eminescu întocmea un proiect de piesă încredințat că din figura lui Alexandru Lăpușneanu s-ar putea face un Macbeth românesc cu întrebuințarea mai ales în ultimul act a novelei lui Negruții. Au rămas versuri din anii 1877-1880 din drama Alexandru Lăpușneanu printre manuscrisele poetului.
Novela a mai fost dramatizată, în fine, într-un singur act, în 1925, de George Mihail Zamfirescu în Cu minecătura. În această din urmă versiune, domnitorul este ucis prin strangulare de doamna Ruxandra în momentul când îi se înfățișează leacul de frică. Alexandru Lăpușneanu e capodopera lui Constantin Negruții. Nu se poate închipui un portret mai viu, realizat printr-un număr mai mic de gesturi și cuvinte memorabile, printr-o compoziție mai simplă, aproape lineară și în decoruri mai puține ca în această novelă. Figura eroului, sugerată încă de cronica lui Ureche, e romantică. Eliminând fatalitatea cronicarului, Negruții a motivat mai judicios caracterul personajului și a făcut până la sfârșit din el un om care se abate de la norma medie numai printr-o mai puțin frecvență voință de autoritate. Dar și aceasta din urmă e justificată istoric, ceea ce îi conferă o autenticitate pe deasupra oricărui stil de școală. Creația lui Negruții e clasică, nu în sensul canoanelor clasice, cât în înțelesul permanenței. Arta compoziției sobre, a anecdotei în sensul iarăși clasic al cuvântului, este însușirea cea mai izbitoare a scrisorilor lui Negruții. Întregul proces de parvenire a boierimii de la începutul secolului al XIX-lea este surprins în istoria unei plăcinte numai pe 3 pagini, într-un simplu comentar la refrenul popular resuscitat în cânticelul comic Stan Covrigarul de Vasile Alexandrii: cu iaurt, cu gugoșele, te făcuși vornic, Mișele. De fapt, Negruții povestea istoria plăcintei nu atât pentru hazul ei intrinsec, cât pentru a demonstra cât de puțini nobili erau în realitate toți pretinși boieri evgheniști din vremea sa. Încă o dată, atitudinea sa antifeudală poate fi verificată. Un număr de scrisori din Negru pe Alb și din afara acestui ciclu, către Eliade Rădulescu, Asachi și alții, se referă la chestiuni de limbă. Câtă vreme Eliade Rădulescu era fonetist și avea o poziție rezonabilă în problema neologismelor, Negruții a aplaudat și susținut părerile lui. Mai târziu, când Eliade Rădulescu a căzut în mania italienismului, Negruții s-a desolidarizat. El a combătut numai puțin pe puriștii latinizați, care cereau isconirea din limba română a cuvintelor nelatine. În general, Negruții a fost un moderat, adept al unei tradiții lingvistice sprijinită pe limba poporului și a cărților vechi, nu pe inovațiile absurde ale pretinșilor creatori de limbă. Dacă limba ar fi rămas precum se vede în cărțile vechi, se aude în gura poporului, scrie Negruții în articolul despre limba românească din 1844, și vreun om înzestrat cu o știință sistematic a limbilor rude s-ar fi apucat a aduna și așeza, precum cer tipul și originea ei, negreșit că am fi scăpat de toate aceste pleonasme, fiorituri și cacofonii. Negruții scrie într-o limbă de ușoară culoare regională moldovenească, folosind în chip moderat arhaismul, fără a evita neologismele împrumutate din limba franceză și italiană. Deși unele forme întrebuințate de el sună astăzi desuet, ființă supranaturală, opinie stravagantă, în niciun caz nu s-ar putea vorbi la Negruții de ciudățenii lingvistice sau obscuritate. Prin cele mai bune opere ale sale, Negruții este un creator al limbii literare românești. Alexandru Piru. Amintiri de junețe. Cum am învățat românește? Pe când uitasem că suntem români și că avem și noi o limbă, pe când ne lipsea și cărți și tipografie, pe când toată lumea se aruncase în dasii și perispomeni, ca babele în căței și motani, căci la școala publică se învăța numai grecește, când în sfârșit literatura română era la darea sufletului, câțiva boieri ruginiți în românism, neputându-se deprinde cu frumoasele ziceri parigorisesc, catadixesc, toate în esc, create de diecii vistieriei, pentru că atunci între ei se plodia geniul, ședeau triști și jăleau perderea limbii, uitându-se cu dor spre Buda sau Brașov, de unde le veneau pe tot anul calendare cu povești la sfârșit și, din când în când, câte o broșură învățătoare meșteșugului de a face zahăr din ciocălăi de cucuruz sau pâne și crohmală de cartofe. Tot însă mai rămăsese o școală pre care acești buni bătrâni o priveau ca singur azilul prigonitei limbi, școală unde se învăța încă românește aproape de Iași, în mănăstirea Socola.
Tatăl meu era unul din românii aceștia. Nu ieșea niciun calendar care să nu-l aibă el întâi, nici o carte bisericească care să nu o cumpere, nici o traducție care să nu puie să-i o pescrie. Într-o zi, viind de la școală, l-am găsit cu o mare carte in folio dinainte. "Citește-mi," îmi zise, "o viață da sfinților din cartea aceasta." "Iartă-mă, părinte, eu nu pot citi românește." "Cum? Apoi, dar ce înveți tu?" "Elinește," am răspuns păunindu-mă, "de vrei să-ți citesc toată tragedia Ecubei, unde e acest frumos hor a troienelor, pre care îl știu pe din afară." "Poate să fie frumoase acele ce spui tu," zise tatăl meu, "dar e rușine să nu știi limba ta." "Mâine vei veni cu mine la Socola, unde este examen. Voi vorbi pentru tine cu dascălul, care e un om preînvățat, și nu mă îndoiesc că tu te vei sili a învăța de grabă, pentru că știi că asta îmi face mulțămire." "O, negreșit," am răspuns cu bucurie. Ne întârziasem a doua zi, căci când am ajuns, am găsit examenul pe la sfârșit. Se cercetase istoria, geografia, sala era plină. Auditoriul se alcătuia mai ales din dame bătrâne, mume a băieților, care ascultau într-o religioasă tăcere. Profesorul român avea un nas cu totul antiromân, căci lască era grozav de mare, dar apoi era cârligat încât semăna mai mult a proboșcidă decât a nas. "Prevghenicoșilor boieri și cucoane," zicea el, "am avut cinstea a înfățoșa domniilor voastre prohorisirile ucenicilor mei în istorie, citire, scriere, aritmetică. Acum voi avea cinstea a arăta că limba noastră, pre care toți socot că o știu, dar nimeni nu o știe cum se cade, nu este fără gramatică, fără sintaxis și fără ortografie, ci mai ales în acest pont al ortografiei întrece pe multe altele. Două pilde voi arăta." Sfârșind, își puse ochilarii, tinse tabla neagră și, chemând un băiet ca de 9 ani, îi dete condeiul de credă. Băietul scrise: "Fată sară, eu ți-am zis aseară, să vezi oul cum se sară." "Prevghenicoșilor," urmă profesorul, "vedeți că toate astea frasis se sfârșesc cu sară, dar, precum ați văzut, au deosebire în scris. Asemenea veți vedea și cu a doua paradigmă." Băietul scrise: "Maică ta de-i vie, bine ar fi să vie până la noi la vie." Dascălul tinse brațul spre cuvintele scrise cu un gest maestos. Gestul acesta fu ca izbucnirea unei mine. Bărbați, femei, copii, toți săriră și se apropieră de tablă, strigând bravo de răsuna sala. Mumele uimite suspinau sub bonetele înhorbotate. Lacrimi de bucurie izvorau din ochii lor odată frumoși, poate, dar acum strânși și împrejurați de un cerc purpuriu. Aste lacrimi, strecurându-se pe lângă zbârciturile nasului ca pe niște uluce firești, ajungeau sub buza de desubt, unde barba întoarsă înăuntru le opria ca o stabilă. Bunele bătrâne nu se puteau dumiri cum de sunt atât de învățați drăguții lor și, clădind din cap, priveau pe dascăl ca pe o ființă surnaturală. Bărbații îl felicitau, îi mulțemeau, îi strigau aferim de se zguduiau pereții și bătrânul socolean, doborât sub grindina laudelor și a aferimilor, se lăsase pe un scaun unde îl împregiuraseră copiii, amețit, răpit, cuprins ca acel împărat roman ce striga la moartea sa: "Simt că devin zeu." Ce făceam eu în vremea aceasta? Eu rămăsesem încremenit cu ochii holbați, cu gura căscată, căci nu înțelegeam nimic, eu care mă țineam că știu ceva. Dascălul acesta luă în ochii mei un chip măreț, academic, piramidal, neînțeles ca și sinonimele sale. Mi se părea că văd un Platon, un Aristotel. Cât mă umilise de tare, cum îmi căzuse trufia, cât mă simțeam de mic în asemănare cu băietul acel ce scria sară și vie în 3 osebite feluri. Ne-am întors acasă. Tatăl meu, văzându-mă gânditor, mă întrebă ce am. Gândesc la adânca erudiție a acestui dascăl. Adevărat, e un om plin de științe și l-am poftit să vie să-ți dea lecții de 3 ori pe săptămână. De mâine va începe. O, cât am rămas de recunoscător bunului părinte pentru această dorită veste! Îndată am gătit caiete, condeie nouă, negreală bună, nimic n-am uitat, întocmai ca bravul soldat care își perie uniforma, freacă bumbii, curăță armele în ajunul bătăliei. Aceste pregătiri m-au ocupat până seara, când m-am culcat gândind la noul dascăl, iar piste noapte am visat că aveam un nas cât al lui de mare.
A doua zi profesorul veni și după acea de datorie bună dimineața scoase din sân o broșură cartonată cu hârtie pestriță, zicându-mi cu un zâmbet plin de încredere în sine: "Nădăjduiesc că ne vom înțelege amândoi. Această filadă nu sunt la îndoială că în puține zile o vei învăța." O, am gândit, acesta e negreșit vreun extract lesnicios a sistemului său de învățătură. Am luat-o cu toată onoarea cuvenită operii unui literat și, deschizând-o, am văzut că era un abecedar cu slove d'un palmac de mari. Am rămas mut de oțerire și de rușine. Ce batjocură! Să mă puie pe mine, care nu mai eram un copil, aveam 13 ani, să învăț A, B, C. Pe mine, care înțelegeam preerodian din scoarță în scoarță. Era un înfrunt care iubirea mea de sine nu-l putea mistui. Hotărâi să-mi răzbun și ideea asta mă mai liniști. În vremea aceasta, dascălul își așezase ochilarii pe tronul lor, pare că privesc încă acei ochelari țuguieți pe nasul lui uriaș, ca un turc călare pe un harmasar roib, trase tabac, strănută, tuși spre a-și drege glasul și începu iar și cu dese pauze. Netăgăduit este că omul neînvățat e ca un copac neîngrijit, care nicio roadă nu aduce. Drept aceea, învățătorul este pentru un tânăr a ceea ce este și grădinarul pentru pom, sau ca plugarul bun care curăță de mărăciuni țarina sa până a nu semăna în ea sămânța cea bună. După aceste parabole adaose: pentru a-ți pardosi limba românească după toată rânduiala, ca să o înveți cum se cade spre a o ști precum se cuvine, trebuie să începem de la început. Vei ști deci că limba românească are 41 de slove, care se împart în 3 soiuri: glasnice, neglasnice și glasnico-neglasnice. Și anume glasnice sunt az, est, ije, i, on, ier, io, ia, ctiu, io, xia, ia, epsilon, omega. Neglasnice: buche, vede, glagol, dobru, juvete, zemle, cacu, liude, mislete, naș, pocoi, râță, slovă, tferdu, fârta, feru, xi, psi, ți, cervu, șa, ștea, gea. Glasnico-neglasnice: zalu, ieri, ucu, în. Fără acest slove nu se poate alcătui nicio frasis, nu se poate proforisi nicio silavii, căci ele sunt temelia limbii. Drept aceea, dumneata vei binevoi a le învăța pe de rost, pentru ca să le poți cuvânta curat și pănțeles, pentru că văd că dascălii dumitale, grecul și franțuzul, pre care dracu să-i iaie, ți-au stricat proforaua. Nu poți rosti pe î, ă, ș, ci și altele vreo câteva. Am nădejde că poimâine mi le vei putea spune pe din afară și atunci vom începe o a doua matimă: ba, be, bi, bo și mai la vale. Cred că ne înțelegem. Ba nu ne înțelegem nici de cum, am strigat ieșind din amețeala ce mă cuprinsese într-un auzul barbarelor numirea buchilor lui. Nu ne înțelegem. Dumneata vrei să mă batjocurești, să mă pui la alfavita pre mine, care știu grecește mai mult decât oricare tânăr de vârsta mea și care scriu franțuzește după dictare, fără a face mai mult decât 7-8 greșeale pe față. Dă-mi o gramatică, arată-mi construcția verburilor, ortografia. Spune-mi pentru ce scrii vie și sară în 3 feluri. Îți voi spune-o la vreme. Pentru că ai o duzină de i, așa e? Dar cum scrii masă și masă? Cum scrii lege și lege? Așa e că tot la fel, pentru că n-ai 2 a și 2 e. Apoi, pentru ce încurci și amețești pe băiați? Aceea nu e treaba dumitale, îmi răspunse cu un zâmbet ce semăna a strâmbet. Învață buchile pe de rost ca să le știi poimâine. Ba nici gândesc, zise ea zvârlind abecedarul sub masă. Ha, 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 la început se pare greu, dar te vei deprinde. Rădăcina învățăturii este amară, dulci sunt însă rodurile sale. Sfârșind, strânse ochilarii, își luă șlicul și ieși. Simți că mi se luă o greutate de pe inimă. Na, pedant ignorant și îngânfat, strigai, vrei să învăț buchile tale, să mă necinstesc. Chinezule care ai 100 de litere, mai multe decât orice limbă. Na, tu ai slove amfibii, nici glasnice, nici neglasnice. Tu socoți că limba mea deprinsă cu Omer se va putea suci ca să zică fârtă, tferdu, glagol? Numiri sălbatice cu care tu ai poreclit bietele litere. Tu vrei să mă necinstesc, să învăț buchile tale.
dar să crăpi măcar nu le voi învăța. Las că te-i juca eu, n-am trebuință de tine ca să-mi învăț limba mea. Am alergat la biblioteca tatălui meu, care era într-o ladă mare, purure deschisă în coridor. Ajutat de o slugă, i-am făcut inventariul și printre mulțimea calendarilor și a cărților în limba grecească modernă, iaca ce-am găsit. Tipărite. Viețile sfinților din toate lunile. Moartea lui Avel. Poem de Gesner. Numa Pompilius. Romanț de Florian. Patimile Domnului nostru. În versuri. Istoria lui Arghir și a prea frumoasei Elene. Idem. Despre începutul românilor. De Petru Maior. Floarea darurilor. Întâmplările franțezilor și întoarcerea lor de la Moscova. Talmudul jidovesc. Manuscrise. Letopisețul lui Nicolae Costin. Cavalerii lebedei. Romanț de Madame Genlis. Înconjurarea cetății Roșela. Romanț idem. Lentor, tragedie în versuri. Sapor, idem. Matilda, romanț de Madame Cotten. Manon Lescaut, romanț. Tarlo sau străinii în Elveția, idem. Zelmis și Elvira, idem. Cugetări de Oxenstern. Sărmană bibliotecă uitată în secriul ei la Bejenia anului 1821, toată a slujit de fultuiala ianicerilor. Ce n-aș da acum ca să am una din acele cărți de sute de ori citite de tatăl meu? M-am cercat să citesc un romanț din acele manuscrise, dar scrisoarea era atât de încălcită încât le-am lăsat, făgăduindu-le de a le vizita cum voi putea deprinde a citi scrisoarea aceea ieroglifică ce se obișnuia atunci pe la noi. Și, luând istoria românilor de Petru Maior, ajutat de abecedarul urgisit, în puține ceasuri am învățat a citi. Până în seară eram capabil să spun pe carte cât oricare anacnost de răpide. Seara am citit tatălui meu tot cântul întâi din Moartea lui Avel, singura carte care avea puterea a-l adormi. Bunul părinte se bucură și, atribuind știința mea la vretnicia învățătorului, porunci să cumpere 5 coți postav vișiniu de un beniș pre care îl trimise dascălului. Eu însă nu puteam uita înfruntul ce-mi făcuse. Făcând un congres de băieți, conșcolari ai mei de la dascălii francez și grec, după mai multe opinii, care de care mai extravagante, o idee satanică veni unuia în minte. Fraților, zise el, socotința mea este să închipuim niște întrebări atât de grele încât să nu le poată tălmăci, ca să-i dovedim că nu e numai un gogoman pedant. Bravo, am voa, ura, vivat, strigară toți. Întrebările s-au alcătuit, s-au aprobat de toată adunarea și mi s-au încredințat. A treia zi dascălul veni, întrebându-mă de știu buchile pe din afară. Spre răspuns, am deschis cartea lui Petru Maior și am citit un întreg capitol. Profesorul rămase înlemnit. Sfârșind, am urmat în tonul acela pedantic cu care îmi vorbise el. De vreme ce vezi, logiotate, că am învățat a citi fără lesniciosul metod al abecedarului dumitale, care mi-ai spus că este temeiul limbii, nu sunt la învoială că voi învăța a scrie iarăși fără ajutor dăscălesc. Însă, fiindcă cunosc și simt cu desăvârșire că dascălul pentru un tânăr este aceea ce este grădinarul pentru pom, văd că eu am foarte multe lucruri de învățat, căci sunt ca un copac neroditor. Drept aceea am făcut aceste 5 întrebări pe care dumneata vei binevoi a mi le tălmăci. Asta va fi singura mea lecție. Pe toată ziua îmi vei dezlega câte 5 de aste nedumiriri. Spune-mi dar, 1. Pentru ce uneori vara plouă cu broaște, iar nu cu cristei fripți, precum odinioară la Judani? 2. De unde au luat Avam și Eva ac și ață de-au cusut frunzele de smochin, în vreme ce pe atunci nu era încă nicio fabrică? 3. Cum, păgân, mă curmă dascălul astupându-și urechile și sărind de pe scaun ca un om ce calcă pe un șerpe. Hulă grozavă și pângărită, ia ca frumoasele isprăvia învățăturii papistașilor. Zicând aceste, își luă șlicul și o împunse de fugă pe ușă. De atunci nu l-a mai văzut. Astfel, Petru Maior m-a învățat românește. Zoe. Aceasta a urmat la 1827. De-abia înserase, ulițele era însă pustii.
Din când în când și foarte rar se auzia pe pod turuitul unei caleșce, în care era vreun boier ce se ducea la o partidă de cărți sau un fiacru ce trecea ca săgeata și lăsa să se zărească niște bonete femeiești. Niciun pedestru nu era pe uliți, afară de fanaragii care striga regulat raita. Pentru că la 1827 septembrie nimeni nu s-ar fi riscat a merge pe jos singur pe uliți după ce înopta. Pojarul de la 20 iulie prefăcuse în cenușă mai mult de jumătate a orașului Iași și fanaragii, masalagii, potlogarii de care gemea orașul, șezând ascunși printre râsipuri, pândiau pe nesocotitul pedestru care zăbovise a se întoarce acasă și adeseori el perdea împreună cu punga și viața sau cel puțin sănătatea. În zadar îmblau strejii de arnăuți și de simeni. Nu puteau stârpi aceste înrăutățiri, nici descoperi bandele vagabonzilor. O caleașcă trecu în fuga cailor pe ulița mare, apucă ulița Sfântul Ilie și, făcând în stânga, luă la deal pe lângă zidul Sfântul Spiridon și, tot suindu-se până în mahalaua Sărăriei, stătu la portița unei căsuți cu 2 ferestre cu perdele verzi. Din trăsură se coborâ un tânăr elegant coconaș, a cărui costum era după moda curții. El purta un antereu de suvaia alb, era încins cu un șal roșu cu flori, din care o poală îi se slobozea pe coapsa stângă, iar capețile, alcătuind un fiong dinainte, cădeau apoi peste papucii lui cei galbeni. Pe sub giubeaua de pambiru albastru, blănită cu samur, purta una dintre acele scurte cațaveici, numite fermenele, broderia căreia cu fir și cu tertel îi acoperea tot peptul. În cap avea un șlic de o circonferință cel puțin de 7 palme. Într-un cuvânt, orice damă l-ar fi văzut în ceasul acela, nu s-ar fi putut opri de a se coti cu vecina sa și de a zice în jargonul vremii de atunci: "Ah, psihimu, uită-te cât e de nostim." Chipul său era de nu frumos, dar plăcut. La fater, din cea întâi vedere, l-ar fi judecat după fruntea lui strâmtă, buzile groase și sprâncenile rădicate cu disproporție deasupra ochilor, dar și nefiind cineva fizionomist, putea, fără a se greși, să-l boteze de nătărău, după căutătura cea speriată și neclintirea figurei sale. În camera unde intră, pe un crevat cu perdele, șădea o fețișoară rezămată într-un cot pe perină. Fusta ei de atlas albastru deschis, de sub care se zăria un picioruș gras și mic, părul ei castaniu ce se slobozea în unde de mătase pe albii ei grumazi, poziția ei cea lenoasă, în sfârșit, lumina murind a unei lampe, ar fi înflăcărat pe xenocrat dacă ar fi fost la Iași la 1827, în camera aceea. Zău, era frumoasă tânăra fată, când însă și-a întors tânjitorii ochi căprii, umbriți de gene lungi și scăldați într-o rouă de desfătare, când s-a repezit și a apucat în brațe pe tânărul ce intrase, trebuia să aibă cineva toată nesimțirea lui ca să nu cadă amețit la picioarele ei. "Ah, tu ești, Iancule, tu ești! Vezi că eu te așteptam. Gândeam la tine pentru că numai la tine gândesc. Pe semne, tu nu știi că te iubesc mai mult decât orice alt pe lumea asta și tu iar mă iubești. Așa e că mă iubești? Nu voi să mă iubească alții. Zic că ce-a vrea lumea, eu te iubesc și apoi ce-mi pasă de lume? Tu ești al meu, te iubesc, te sărut sufletelul meu." Și gingașa copilă îl acoperea de sărutări focoase. "Ce te-ai făcut o săptămână de când nu te-am văzut? Unde-ai fost? Oh, ți-am scris și nici n-ai vrut să-mi răspunzi. Când ai ști cât am plâns, uită-te, ochii mei sunt roșii încă. Așa e că sunt roșii? Spune-mi, mă iubești?" "Mai întrebi un lucru care poate ți l-am spus de 1000 de ori," răspunse cu răceală nesimțitul amorez. "Caraimane, dă-mi un ciubuc." Un arnăut mustăcios intră și întinse stăpânului său un lung ciubuc. Într-un minut, cămăruța se împlu de un fum gros, printre care Zoe se zăria ca o zeitate printre nori. Această întrerumpere a unei vorbe amorezate pătrunse pe biata fată, care tăcu, lăsând să scape din sânul ei o oftare de acelea ce sfâșie inimi. "Mi-ai scris că ai să-mi spui un lucru mare, să vedem ce este. Spune, pentru că n-am când zăbovi," adăugă tânărul, scuturând ciubucul.
zise Zoe, înturnându-și lăcrămații ochi spre el. Odinioară îți părea că zboară ceasurile ca minuțile lângă mine. Atunci mă iubeai, acum nu mă mai iubești ca atunci, măcar că eu tot aceea sunt și tot asemenea te iubesc. Oh, Iancule, tu niciodată nu vei ajunge la acel grad al dragostei care eu îți păstrez. Prea iubitul meu, spune-mi, când mă vei numi soția ta? Când voi putea a nu mai tăinui de lumea acest amor de care inima mea este plină? Vezi tu, acesta e singurul meu gând. Știi poziția mea. Știi că de-am greșit, pentru tine nu mai am fost o slabă fată. Ah, când ai ști cât sunt de fericită, am să spui o veste care a să te împle de bucurie. Eu o să fiu mumă. Și copila își ascunse rumenea față în sânul coconașului. Într-o auzul cuvântului acestuia, Iancu s-a posomorât, a băgat mâna în buzunar și, scoțând niște metanii de coral de vreo 2 coți de lungi, începu a se juca cu ele, prea îmblându-se în lung și în larg prin mica cămăruță. Zoe îl privea neclintită. Ascultă, draga mea, cred că nu te îndoiești cum te iubesc. Vestea ce mi-ai dat m-a împlut de bucurie, dar văd niște mari pedici la însoțirea noastră. Unchiul meu a aflat de legătura noastră și e foarte mânios asupra mea. Îmi zice că nu e de cinstea mea să iau o fată săracă, orfană și câte altile. Eu însă nu zic că nu te voi lua, dar trebuie răbdare. Să vedem. Mișelul, vorbile lui erau lovituri de cuțit pentru Zoe. Ea tremura. Vai mie, nenorocita, iată la ce am ajuns, iată în ce stare m-ai adus, mă desprețuiești după ce m-ai înșelat. Nu ți-e milă de o ticăloasă fată pe care ai diminit-o cu juriminți mincinoase, găsești pretexturi ca să mă părăsești și pe mine și pe copilul tău. Nu te tem de păcat, nu socotești că voi muri dacă mă-i lăsa. Oh, fieți milă, și sărmana se târa la picioarele lui, vărsând și roaie de lacrimi și frângându-și mâinile. Cugetă că de mă vei părăsi, voi muri negreșit și vei avea a da seamă lui Dumnezeu pe care de atâtea ori l-ai luat martur jurămintelor tale. Suspinurile înădușiră glasul fragedii copile, care acum întâi începuse a gâci inima amorezului său. Sfărămată de durere, căzu leșinată la picioarele lui. Iancu o rădică și o puse în pat, după aceea, chemând pe bătrâna ei slujnică, a lăsat-o lângă ea. El a ieșit și s-a suit în caleașcă. La bal, la curte!" a strigat arnăutul vizitiului și caleașca a purcesc avântul. Deșanțată pretenție!" zicea cu conașul răsucindu-și mustețile. Zice că i-am jurat să o iau ca când astfel de jurăminte se mai țin vreodată." 2. Zoe era fiica unui boiernaș care, prin slujbile sale, se ridicase la o treaptă cinstită. Încă în fașe perduse pe maică-sa, iar la vârsta de 15 ani moartea o lipise și de tatăl său. De atunci, sărmana fată, lăsând o moșioară, iubitul loc a copilăriei sale, care rămăsese moștenire fraților ei, venise la Iași. Curând n-a lipsit a se molipsi de aerul acestui oraș. Se văzu înconjurată de o droaie de curtezani pe care îi trăgea deosebita ei frumusețe. Focul juneții și simplitatea creșterii sale o făcură să plece urechea la măgulirile desfrânaților. Ea iubi, neștiind ce amorul și neprepuind urmările lui, se dete cu totul la această patimă dulce și amară, plăcută și groaznică. Se dete cu gând, cu inimă și cu suflet. Iată o întâmplare ce va arăta ce fel iubea tânăra copilă. Cel întâi ce găsi loc în inima ei fu un ofițer al gvardiei curții, tânăr galant, cinstit și bârbant. Iliescul era cu totul contra cuconașului, pe care l-am văzut figurând la începutul acestei foarte adevărate istorii. Frumos și bine făcut, el n-a avut multă greutate a câștiga inima ei. O iubea și se mira că o iubește ca și în ziua când culesese cea întâi dulce sărutare pe buzele ei și, deși Zoe nu cunoștea diminirile cochetării, tot însă ținu în lanțul ei pe fluturatecul tânăr o lună de zile. O lună de zile pentru Iliescul era o veșnicie. Începu a se sătura de un amor fără sfezi, fără împăcăciuni și fără rivali. Se aruncă iarăși în vârtejul lumei. Într-o zi el dormea după prânz. Un arnăut veni în curtea lui, merse drept la camera unde el dormea, deschise ușa, intră și, scoțând un pistol din cingătoare, îl slobozi în el.
Glonțul trecu alătura cu capul tânărului, bortili perina pe care se răzăma și se înfipse într-o cărămidă din părete, a căreia sfărâmăturii se reîntoarseră și căzură pe peptul dormitorului. Iliescul sări și se repezi ca fulgerul la noul venit, care scosese al doilea pistol. Arma îi se smăci din mână și o îmbrâncătură aruncă pe ucigaș pe o canapea. Negreșit că ceasul morții ar fi sunat pentru acel cutezător, dacă în căderea sa turbanul nu i s-ar fi desfășurat. Niște coame castanii unduioase se răsfirară peste umerii și peptarul lui înfirat. Aceasta era Zoe. Doamne sfinte!" strigă tânărul cunoscând-o. Tu ești Zoe, cine ar fi putut crede? Tu ești care vrei să mă omori? Aceasta e răsplata dragostei mele? Vrei să mă omori și pentru ce?" Pentru că ești un nelegiuit," strigă fata cu un glas precurmat de suspinuri, pentru că mă vinzi, pentru că desprețuiești amorul meu și pentru că ai gândit că vei putea, după ce m-ai învățat dragostea, după ce mi-ai arătat dulceața vieții, să mă lepezi ca pe o jucărie ce nu-ți mai place. Nesocotitule, pe semne nu știi că pe noi femeile, dacă un paic ne sperie, moartea nici de cum nu ne îngrozește? Iată dovada vânzării tale." Și îi tinse un bilet scris pe o hârtie roză. Cetește, ticălosule, sau mai bine las să ți-l cetesc eu. Ascultă, stăpâna mea, mă învinovățești nedrept. Cum ai putut crede că o proastă fetișoară mă va face să fiu necredincios acelei ce singură împărtășește în inima mea? Nădăjduiesc să-ți dovedesc în astă seară că de am și fost poate rătăcit, o secundă n-am încetat de a fi pentru de-a pururea al dumitale credincios rob. A, ticălosule, nu e slova ta? Tăgăduiești? Zic că n-ai scris răvașul acesta. O proastă fetișoară? Oh, mă de faimă, pentru că-l iubesc din toată inima." Acest răvaș e pentru tine," zise Iliescul învălmășit. Pentru mine? Și de când mi-ai schimbat numele de iubită pe cel de stăpână? Când mi-ai mai zis vreodată dumneata?" A, nu căuta să mă amăgești, căci dacă mâna mi-a tremurat astăzi, să știi că altădată va fi mai sigură." Omoară-mă, dar," adause Iliescul cu un aer teatral, neștiind ce să mai zică, omoară-mă dacă te supără amorul meu. Văd că cauți pricinuiri și iai de dovadă însuși încredințările dragostei mele. Omoară-mă, viața mie nesuferită fără amorul tău. Iată pistolul și ca să nu mă greșești, răzeamă țeava de inima mea, îl țin eu, n-ai decât să tragi pedica." Zicând, dezvălește peptul și se apropie de fetișoară. El era atât de frumos, întristarea răspândită pe fața lui arăta atâta adevăr, încât gingașa copilă se simți pătrunsă și înfiorată de o faptă la care o împinsese o pornire furioasă de gelozie. Oh, eram să te omor," a strigat plângând. Dumnezeul meu, cum am putut avea un așa gând? Să te omor pe tine, pe care te iubesc ca sufletul, și apoi ce-aș fi făcut singură pe lume? Vezi tu, crudule, când am slobozit pistolul în tine, nu știu ce putere străină și amarnică îmi împingea mâna. Socotiam că te-am omorât și voiam să mă omor și pe mine, dar tu nu ești rănit. Tu mă iubești, așa e? Răvașul a fost pentru mine. Oh, zvârlă pistolul acela că mi-e frică de el și se aruncă în brațele lui. După ce, peste un ceas, Zoe ieși într-un fiacru și se duse, Iliescul se îmbrăcă cu dulama lui stacojie cusută în numai fir, se încinse pe deasupra șalului cu o curea lată coperită cu ținte aurite, în care băgă 2 pistoale suflate cu aur și atârnă pe coapsa stângă o sabie încovoiată. La scară îl aștepta un frumos armăsar negru. Ieșind, văzu arnăuții săi care sta roată împrejur. Ascultați," le zise, astăzi un tâlhar a intrat la mine când dormeam, a slobozit un pistol asupra-mi, dar nu m-a nimerit. Nu am putut pune mâna pe el și a scăpat. Să nu mor creștin, ci spurcat ca voi, dacă va mai intra cineva la mine fără să-mi dați mai înainte de știre. De nu veți lua fiecare câte 100 baltage cârșialiești pe talpe. Știți că mi împlinesc juruințile." Arnăuții strigară mașala, închinându-se până la pământ. Zoe a vrut să mă omoare," zicea în sine tânărul încălecând. Domnul știe ce îmi vor mai face celelalte 3 pe care nu le poți amăgi așa lesne. Blăstemata de slugă a greșit răvașile. În loc să dea pe cel verde Zoei, i-a dat pe cel roz. Așa va fi făcut și cu celelalte. M-am bătut fățiș cu beliciul și cu fedeleși, fără să simt ce e frica, dar acum, zău, mă tem. 3.
Mai mult de un an acum trecuse de la întâmplarea aceasta, Iliescu aflase chip a se dezlega pe nesimțite într-un lanț ce nu era potrivit cu ușurătatea inimei sale și Zoe începuse a cunoaște că a greșit, judecând pe oameni după inima sa. Amăgită în nădejdea sa, se lăsă la o melancolie ce o făcu mai interesantă, dar inima ei, ce se hrănea de dragoste, nu putea via fără amor. Între toiul neînsemnaților tineri ce o supărau cu curtea lor, ea deosebi pe Iancul B. Îl vedea mai tăcut și mai retirat. Sfiala lui o luă drept dovada statorniciei, măcar că era semnul nătărăiei. Pe de altă parte, ca să scape de gura lumei, acestei pricinuitoare de atâtea nenorociri și cunoscând că trebuie în sfârșit să-și ia un loc oarecare în societate, ascultă mincinoasele propuneri ce îi făcu Iancu că o va lua de soție. Depărtă pe toți ceilalți ai săi slăvitori. Iubi pe Iancul, îl iubi sărmana fată cum știa ea să iubească și curând el nu mai a avut nimic să mai dorească. Nu mult după aceasta simți urmările nesocotinței sale și, îngrijindu-se, își mărturisi starea cea de critică a morezului său. Atunci Iancul le pădă masca, își dizvăli urâtul caracter și, puțină vreme după întâlnirea ce am văzut că a avut cu ea la începutul acestei istorii, îi scrise răvașul următor. Coconiță, îmi pare deșanțat că dumneata ai luat un căpriț drept amor și încă pretinzi să te iau de soție. Las că rudele mele niciodată nu mi-a ierta un așa pas, dar apoi nici inima mea n-are plecare a se robi. Așadar, te rog, nu te mai măguli cu o nădejde ce niciodată nu se poate împlini și binevoiește a mă uita și a nu mai scrii. Gingașa copilă ceti răvașul fără să zică nimic, fără să verse măcar o lacrimă. Inima îi era plină și suspinele, îngrămădindu-se în sânul ei, o înădușeau. După o îndelungată și cumplită tăcere, căzu îngenunchiată dinaintea icoanei Mântuitorului zicând: Dumnezeule, fieți milă de mine și nu mă duce la deznădăjduire. Sanda, bătrâna femeie care o slujea, care o hrănise cu sânul său în pruncie și o crescuse în copilărie, stând într-o cameră alăturată, se apropie de o ușă cu geamuri prin care vedea în odaia stăpânesii și, rădicând perdeaua, văzu această deznădăjduire, această durere atât de adâncă. Ea nu îndrăzni să intre, respectând cugeria stăpânesii. Dar, neauzind nimic și văzând-o tot îngenunchiată, cu fața la pământ, intră în odaie ca să o scoată din niște cugetări atât de triste. În zadar însă îi vorbi, deci, apropiindu-se, o găsi rece, înghețată, o socoti moartă. Luă în brațe pe această biată fată pe care o legănase și cu care împărțise soarta sa. O numi cu același nume de Zoiță, precum odinioară, și o dismerdă ca și atunci. Silindu-se să o deștepte din acea dureroasă letargie și neștiind de trebuie să dorească o vedea înviind ca să-și afle iarăși durerea, sau mai bine să vază moartea pecetluind acest secret de nenorocire, sărmană Zoiță, zise, și o lacrimă căzu din ochii bunei bătrâne, cât e de frumoasă, poate ar fi mult mai bine pentru dânsa să nu se mai trezească. Această dorință, deși barbară, se cunoștea că vine dintr-o inimă credincioasă către stăpână sa. O puse în pat și, peste puțin, Zoe deschise ochii. Du-te, mamă, acasă la Ennă și lasă răvașul acesta la o sluga lui ca să-l dea când se va întoarce din călătoria sa sau să-l trimită cu poșta unde să va fi aflând. Spune să nu se pierdă, căci în el este o cosiță din părul meu. Astfel vorbea Zoe către Sanda, dăda ca și singura sa prietenă, câteva zile după ce primise scrisoarea sus însemnată și bătrâna a ieșit clătinând din cap și zicând: Maica Domnului să-și facă milă de fata mea. Îndată ce s-a depărtat bătrâna, Zoe deschise garderobul său, alese o rochie de catifea neagră, un văl de blondă alb și un șal negru și, ajutată de o copilă ce avea în casă, se îmbrăcă împodobindu-se ca pentru o sărbătoare. După ce se găti, se puse pe un jâlț, unde șezu absorbită de gânduri. Uneori un tremur fioros o apuca, alteori ridica frumoșii săi ochi spre cer și, suspinând, își frângea mânele cu deznădăjduire. Un gând fioros se părea că se luptă în ea. Deodată apoi se sculă și cu o oftare: Oamenii așa au vrut,
zise, Dumnezeul lor va cere seamă. Oamenii acești mincinoși și vicleni nu știu câtă tărie este în inima unei tinere fete ce s-a dat pentru toată viața. Afle dar acum, zicând aceste, a ieșit. Mergând cu pas răpede, curând a ajuns la portița unei case. Bătând, un arnăut veni și deschise. Acasă este stăpânul Caraimane?" întrebă Zoe. Ba nu, coconiță, dar cred că nu va zăbovi, căci mâine este alai și trebuie să vie ca să se gătească." Apoi dar îl voi aștepta," zise fata și intră în odaia tânărului. Eu sunt sălit să ies," adăugă Caraiman, apoi dumneata singură să remâi? Du-te, eu îl voi aștepta până ce va veni." Arnăutul se duse. Zoe se primbla palidă și perită la față prin odaia lui Iancu. Iată a doua oară, își zise, ce sunt în camera aceasta. Întâi când era bolnav și am venit de l-am văzut, atunci am ieșit, dar acum, iată așternutul său, perna cu 100 de mine încă tot o are, iată pistoalele lui, care le-am cerut ca din partea frăține meu, căci atunci încă nu-l iubeam, cu ele eram să omor pe Iliescul. Iliescul, încă e acela nu m-a amăgit, eu am fost slabă, oare sunt cărcate? Și căută pistoalele, unul e încă plin, unul, și ce trebuie amândouă? O mișcare de deget și s-a sfârșit. Oh, pistolul acesta, să-l aștept oare să vie? Și pentru ce? El mi-a hotărât soarta și a mea și a copilului său. Sărmanul prunc, îl simți clătinându-se în sânul meu. Sărmană ticăloasă ființă blăstămată, până a nu vedea lumină. Ah, el e rușinea și nenorocirea maicei sale. Mai bine să moară, să nu cunoască pe tată său care mă calcă în picioare. Cine știe, poate într-o zi va fi ca și el de nelegiuit, sau ca și maică sa de nenorocită. Sufletul ei s-a lăsat la acest discuraj care era groaznic când e cineva singur. Pe urmă, nu știu ce înfricoșătoare presimțirea unui trai viitor amărât și chinuit au venit și au sfâșiat biata sa inimă. Pe urmă, o frică fantastică i-a închipuit niște năluciri fioroase. Sărmana fată simți sângele slăindu-se în vinele sale. Se duse la masă și, luând un condei, scrise cu o mână tremurândă. Eu mor, mă duc să aflu liniștea pe care mi-ai răpit-o, îți iert moartea mea, dar nu-ți voi ierta niciodată pe cea nevinovatului prunc ce port în sânul meu. La ziua judecății, când iar ne vom întâlni, el te va trage la poalile scaunului cel vecinic, ca să dai seamă de două morți. Apoi, simțind o ferbințeală mare, își lepădă șalul și vălul, luă pistolul cel încărcat și răzimă țeava de inima sa. O detunare răsună. Plumbul, intrând sub țâța stângă, a frânt o coastă și, petrecând inima, a ieșit prin spate. Zoe căzu moartă. 4. În ziua aceea era parată domnească. De dimineață pompierii stropiseră podul și la toate răspântile, câte un zapciu al agiei, oprea carele să nu se vâre până după trecerea alaiului. Parada se întindea ca un șerpe pe șovăita uliță. Înainte mergeau suitarii călări cu înalte căciuli flocoase la care atârna câte o lungă coadă de vulpe, împingând pe norodul ce se înghisuia. Apoi urmau panțirii isprăviniciei, darabanii agiei, aprozii vorniciei, simenii hatmaniei, toți aceștia triste rămășiți a acelor viteje oști ce muiaseră ambiția polonilor și a ungurilor și înfruntaseră trufia semilunei. Mai în urmă era armașul înconjurat de lăutari ce juca din vioare aerul mititico. Apoi veneau ofițerii curții. Doi tineri mergeau alături la pas. Unul, călare pe un armăsar negru, purta un costium arnăuțesc. Broderia de aur lăsa abia să se vadă catifeaua toporășie a hainelor sale. Fața lui tânără și bărbătească insufla încrederea, iar ochii lui albaștri ca azurul, plini de foc, dovedeau curaj și nefrică. Celălalt, asemenea călare și numai puțin elegant, se deosebia prin mărimea șlicului și largile mânici a benișului său. Închipuiește-ți, Iliescule, zise acest din urmă, aseară când m-am dus acasă, ce să văd, odaia și patul meu pline de sânge și dânsa moartă. Oh, nu-ți poți face o idee cum am spăriat, o lună de zile de acum nu mai dorm acasă.
țărmana fată atât de tânără și de frumoasă, zău, când s-ar putea să o învie, mi-aș da armele și pe haiduc, calul meu, presufletul meu. Să se fi întâmplat aceasta din pricina mea, pe loc aș zice, rămâi sănătoasă lume, m-aș duce în vreo sehăstrie din Ceahlău, ca prin post și rugăciuni să capăt iertarea acestui păcat de la Dumnezeu. Așa să trăiesc, zise Iancu râzând, aș fi vrut să te văd, sehastru, poate te-ai fi făcut și proroc. Și mai poți râde? N-ai mustrare de cuget, nu-ți pare rău? Rău îmi pare, cum îți pare și ție, și cum trebuie să le fi părând tuturor tinerilor ce au cunoscut-o, dar mustrare de cuget pentru ce să am? Dar la vorba asta, spune-mi cum a rămas cu balul de... Iliescul nu-l asculta. Trecuse înainte și ochii lui era plin de lacrimi. Ticălosul, zicea el, nu plătește să strice cineva un glonț în trânsul. Sărmana Zoe. Un car acoperit cu o rogojină și întovărășit de 2 oameni dătă să iasă în ulița mare. Un zapciu îl opri în răspinteni. Ce aveți în car?" Un mort. Îngăduiți până va trece alaiul." Și mortul fusili să aștepte până va trece deșertăciunea. După ce a trecut parada, carul și-a urmat drumul. Un tânăr ca de 20 de ani, cu sprâncene negre, îl urma de departe și o întristare adâncă se vedea pe fața lui. Ce veac, ce oameni, zicea el, pentru că o biată, slabă ființă a căzut sub sarcina ticăloșiei vieții, pentru că n-a mai putut suferi chinurile sale. Oamenii nu vor să-i dea nicio rugăciune, nici 3 coți de pământ în locul unde or să se întoarcă și ei. Ei fac pe Dumnezeu rău și nemilostiv, stăpânitorul ce varsă în războaie pâraie de sânge pentru ambiție, ministrul ce despoaie pe văduvă și pe orfan, adunându-și o pomenire de blăstemuri, ucigașul ce ține drumurile, merg cu paradă de să pun cu obrăznicie lângă însuși locașul Dumnezeului dreptății și al îndurării. Și pe biata fată pământul nu o primește. Iartă-le lor, Doamne, că nu știu ce fac. Carul, ajungând pe malul Bahluiului, se opri și cioclii, coborând pe moartă, începură a săpa groapa. Ce s-a făcut baba cea care țipa și nu ne lăsa să luăm trupul?" Ea nebunise, au dus-o la Golia." Uită-te ce frumoasă rochie neagră. O să-mi fac un peptar mic și femeii o cațaveică. Dar apoi eu? Tu nu ești însurat. Ia-mă tăsăria cea albă, colțunii, colanul și ce mai are." Să nu vă atingeți de dânsa," strigă tânărul, care, stând pătruns de mâhniciune, pentru că și el o iubise până nu se duce într-o călătorie de unde, de cu seară sosind, primise răvașul și cosița de păr ce o trimisese Zoe, dar nu apucase să o afle în viață, auzise numai cele de pe urmă cuvinte a cioclului și le aruncă o pungă de bani. Pe urmă se apropie de moartă și, desfășurând vălul de blondă ce era lângă ea, o acoperi cu el. Cioclii au coborât secriul în groapă, au aruncat țărâna și, isprăvind, s-au dus la o crâșmă unde s-au pus să bea prețul hainelor mortului. Tânărul rămase singur lângă mormânt. El șăzu privind acea proaspătă mobiliță de pământ până ce soarele începu a se coborî spre apus. Multă vreme după aceea, prietenii lui se mirau văzându-l că era tot trist. Și de ce boală a murit Iancul B?" întreba după trecere de 8 luni tânărul cu sprâncene negre pe un doctor. De o strașnică inflamație de crieri. Am șăzut lângă el până ce și-a dat duhul. Neîncetat îi se părea că aude împușcături și că vede pe o femeie însângerată că îl îmbrățoșează. Închipuire fantastică, precum vezi efecta dezorganizației crierilor. Această boală trebuia meditată. Am cerut să-i fac autopsie, dar n-au vrut rudele nici de cum. Aș fi putut face o frumoasă dizertație asupra boalelor ce se încuibă în cap. 1829 aprilie. O alergare de cai. Tot orașul Chișinăului se adunase ca să privească alergarea de cai, ce se prelungise până în luna lui septembrie cu așteptarea domnului conte Voronțov, guvernatorul general al Nuorusiei și a Basarabiei. Dar trecerea lordului Durham, ambasadorul Marii Britanii lângă curtea Petersburgului de la Odessa, împedecându-l, alergarea rămase a se face numai în ființa domnului guvernator civil, generalul Fedorov. Locul alergării este 10 minute afară de oraș, unde este gătită o galerie de scânduri de felul chinezesc pentru privitorii nobili.
prostimea sau, în limba aristocratică, canalia, șede împrăștiată pe câmp sau înșirată pe marginea unui odgon întins ce nu o lasă să se grămădească. Slabă, stabilă, dacă n-ar fi sprijinită de jandarmii poliției. Piața se întinde ovală pe un neted șes într-o circumferință de 3 verste, însemnată cu stâlpușor de lemn de 3-4 stânjeni departe unul de altul, iar dinaintea galeriei este bariera de unde pleacă alergătorii, care, într-o fugă, sunt datori a face giurul pieții de 4 ori, adică o cale de 12 verste ca jumătate de poștă, și 2 care întrec pe ceilalți, ajungând mai înainte ținta, primesc cel dintâi un vas de argint prețuit 1500 ruble asignații, cel al doilea 500 ruble, care banii îi dă vistieria împărătească. Alergări de cai se fac pe tot anul în toate guvernile Rusiei. Scopul este ca prin această încurajare să se îmbunătățească soiul hergheliilor și e foarte nemerit pentru că acum toată călărimea se îndestulează din țeară, în vreme ce mai de mult era nevoie de a se cumpăra cai din staturile vecine. Am uitat să spui că numai armăsari și iepe sunt primiți să alerge, cai nu, și nu de alt soi decât deloc. Ființa funcționarilor civili și militari, toți mundirați, dă acestei priveliști o pompă solenelă ce aducea aminte de turnerile cavalerilor vârstei de mijloc, cu această deosebire că aceia se luptau ca să capete o ochire de la dama inimei lor și aceștia aleargă ca să câștige 1500 de ruble. Galeria era tixită de dame frumoase, frumușele și mai sluțișoare, toate cu deosebite capele și mode de contrabandă, pentru că Odessa, fiind port franc, se însărcinează a îmbrăca pe chișinence și e curios a le vedea pe toate cu toalete răcoroase și frumoase și stofele englezești și franceze cum foșnesc trecând cu despreț pe sub barba vamiștilor care le privesc strâmbându-se și strângând din numeri. Un frumos landau de Viena venea înhămat de 4 telegari roibi. Vezeteul, în vechi costium rusesc, cu barba lungă, îi mâna cu hățuri coperite cu ținte de argint, păzind cu un aer grav vrednic de un magistrat. Un luător aminte îndată ar fi cunoscut că acel atelagiu, deși rusesc, avea o formă cu totul moldovenească, adică era mai elegant și covârșind măsurile obiceiului, căci caii de la roate era cel puțin de 3 stânjeni depărtați de înaintașii pe care îi mâna un frumos băiet ca de 16 ani, strigând neîncetat "Padi, Padi", cu un glas ce răsuna ca piculina între instrumentele unui orchestru. În acel echipagiu, dinapoi era o tânără damă blondă, a căreia figură avea acea blândețe ce se vede învecinită de penelul lui Rafael și un june brunet, care de pe barbetă și musteți se cunoștea că era străin. Dinainte era un om bălan ce putea să aibă 35 de ani. Chipul său era frumos și interesant, dar o întristare deznădăjduită se vedea pe fața sa palidă. El purta ochelari verzi și ținea mâinile tinerei dame strânse într-o ale sale, cu o familiaritate neiertată altui decât unui bărbat. Cât pentru străinul brunet, el părea că nu bagă seamă că e lângă o frumuseță și nu se uita la scena conjugală, ca urmare a lui dovedea că acea jună femeie îi era rudă sau că inima lui era prinsă sau că era un nesimțitor, pentru că dama, precum am mai spus, era atât de frumoasă încât, văzând-o cineva, trebuia, dacă nu s-ar fi enamorat, cel puțin să o privească ca pe un cap d'opera naturii. Tânărul om smolit eram eu, ceilalți, domnul Ipolit P. și soția sa, doamna S., vara mea. Sosind la galerie, ne-am dat jos. Vara mea luă brațul bărbatului său, iar eu, făcând un loc printre dame, cam călărește, călcând pe bătăturile moșnegilor care mă da la toți dracii, cotind uniforme în dreapta și în stânga cu zecerea pardon, talisman care închide gura ghiontiților și călcaților, am alergat la celălalt capăt a galeriei, unde zărisem o capelă roză împănășată ca o pasăre de paradis. Stăpâna acelei capele era fanalul care mă lumina, magnetul ce mă trăgea. Nu voi întreprinde a descrie frumusețele doamnei B, pentru că simți că acum, după trecere de 5 ani, oricât aș voi să fiu de nepărtinitor, suvenirea ei ar sili imaginația mea să galopeze fără voie și aș călca hotărârea ce am făcut de a spune adevărul în toată simplitatea sa. Nu voi vorbi deci nici de farmecul ochilor ei, nici de glasul ei ce semăna cu suspinul amorului, nici de a ei talie mlădioasă.
netăgăduind este că eu slăvesc pe toate femeile tinere și cinstesc pe bătrâne în amintirea trecutei lor frumuseți, dar cu toată plecăciunea rog pe damele care nu vor avea o talie frumoasă să mă ierte dacă le prefer pe cele înalte și subțiri. Asta este o greșeală de care e vinovat gustul meu. Doamna B. mă primi cu un zâmbet încântător și văzând negura de gelozie ce se răspândise pe fața mea, într-vederea unui tânăr ofițer de lăncieri ce vorbia cu dânsa, veți recomand pe domnul Arsenie Timofeevici J. îmi zise. O, noi ne cunoaștem, am răspuns zâmbind cu silă către rus. Bonjour, mon cher, te știam la Hotin. Ieri nu mai am venit și mâine mă duc. Cum, așa de grabă ne lași? Am adaos încrețând fruntea și rădicând sprâncenele ca să-mi dau un aer mâhnit. Slujba o cere. Slujba militărească are mai multe neplăceri decât mulți emiri. Și mai vârtos în vreme de război. Pururea în buza tunului, siliția bivuaca sub un cort care nu vă poate apăra de nestatornicia văzduhului, meniți poate a muri departe de-ai voștri, fără altă petrecere decât ceaiul și stosul. Războiul e cea mai mare plăcere a vitejilor, urmă el cu un aer fanfaronic, dar pacea e nesuferită. A ședea fără treabă într-o cetate în tovărășia unui bătrân comandant plin de reumatism și de decorații, v-ați afundat în strategie, domnilor, zise doamna B, și nu luați seamă că alergătorii au să plece. Ofițerul ne lăsă. De mult venise în cerul acesta?" am întrebat. N-ai nicio grijă," îmi răspunse doamna B râzând. Îmi vorbea de fortificațiile cetății Hotinului. Nu știi însă cât m-a mulțumit întâlnirea voastră. Făceam o comparație între voi când vorbeați. Tu atât de negru, el atât de alb. Era un contrast de minune." Văd că comparația nu-mi era în favor." Oh, ești nesuferit. Taci. Iată domnul R., unul din judecătorii câmpului." Domnul R. ne spuse că se va da semnalul alergării îndată ce se vor cântări concurenții. Cum?" am întrebat. Toți se cântăresc cu acel ce se socoate a fi mai greu și celor mai ușori li se pune plumb pe șa până ce sunt toți deopotrivă grei. Asta e nedrept. Dacă natura m-a făcut ușor, pentru ce să mă îngreuie cât un grosoman, ce trage poate 800 de litri? Așa e regula." Care socoți că va lua premiu?" întrebă doamna B. pe judecătorul de câmp. Precum gândesc, Meleli va câștiga, căci e bun călăreț." Care e Meleli?" am zis. Acel mic acolo cu un strai unguresc larg încât pare că e de împrumut." Slabă nădejde," am urmat, căci n-are nici cum aer călăresc." Să-l vedeți pe cal, veți judeca altfel, dar aud chemându-mă, mă iertați, vă rog." Judecătorul alergă și, găsind toate formalitățile împlinite, dete semnalul strigând, "Alez!" Alergătorii plecară ca săgeata. Mă uit la vara dumitale, îmi zise doamna B, și simțesc o nespusă compătimire pentru soarta ei, atât de tânără și atât de nenorocită. Abia începuse a gusta dulcețile unei căsătorii potrivite cu întâiul ei bărbat, colonelul D, tânăr frumos, viteaz și moarte al seceră sub zidurile Silistrei. Acum acest al doilea, ea îl iubește. Nu mă îndoiesc căci domnul Ipolit merită a fi iubit, dar ce amar trebuie să fie în sufletul lui și câtă jale în inima soției sale, care seamănă Antigoniei sprijinim pe Edip. Cu deosebire că acel vestit rege al Tebei era bătrân și domnul Ipolit este încă în floarea juneței. Vai de el, cu atât e mai de tânguit, pentru că în vârsta înfocată a tinerilor simțiri, viața ei s-a făcut o povară dureroasă. În adevăr, am luat seamă că nu vede bine, dar asta poate fi o boală trecătoare. Nici de cum, e desăvârșit orb. În zadar s-au silit cei mai iscusiți doctori ai Petersburgului și ai Odesei, nu l-au putut folosi, ci mai vârtos, pe lângă deznădăjduirea de a se vedea vindecat, de care pătimi moralul său, fizicul lui suferi într-atât încât pare că e un bătrân trecut. O, Dumnezeule, blăstemul Olghii se împlini. Zgomotul gloatei ne curmă vorba. Alergătorii veneau. 12 concurenți purceseră și numai 5 se înturnau. Curând și din aceștia mai rămaseră 3. 2 rivali erau acum, un armăsar negru și o iapăsură. Calul era mic de trup, dar plin de foc. Picioarele erau atât de delicate, încât păreau că numai decât or să se frângă. Pe dânsul era Meleli. El sta înfipt pe șa și atât de neclintit, încât omul și dobitocul semănau un trup, un centaur. Calul era numai spumă, mușchii se întinseseră ca coarda unui arc și aburi groși ieșeau din el. Fruntea călărețului și roia de sudoare, el legase frâiele de oblâcul șelei și se ținea de coama cursierului.
Ea pasură, pe care o încăleca un jochei al nu știu cărui domn, era mai mare decât armăsarul. Trupul ei lungăreț o arăta că e fugăriță. Întinse capul înainte, urechile le lăsase pe spate și, alergând alăturea cu dânsul, șuieratul largilor ei nări era ca boldul unui pinten pentru armăsarul care atunci și mai tare se răpisea la fugă, însă ea nu-i da pasul. Amândoi era acum ca la 500 pași de țintă, când Meleli înfipse ambii pinteni în coastele armăsarului. Un sânge purpuriu văpsi pelea lui lucie ca atlazul și negru ca pana corbului. Rânchezând de durere, se răsuflă sfărăind strașnic, zburli unduioasa coamă și, aruncându-se în 10 copce, ajunse ținta nobilul dobitoc. Îndată îl urmă și apa. Hura! Strigă gloata bătând din palme. Meleli primi vasul de argint pe care erau săpate armăturile Beserabiei. Armăturile acestea sunt capul zimbrului moldav, ținând în coarnele sale pajura împărătească cu aripile întinse, întovărășit de jandarmi și de toți privitorii, cu muzică înainte sunând marș, Meleli intră în oraș. Asta intrare triumfală se pomenește și se va pomeni multă vreme în capitala Beserabiei, precum se pomeneau la Roma triumfele lui Cezar, August. Ce olgă, doamna mea, și ce blăstăm?" am întrebat. Asta e o lungă și tristă istorie pe care îți voi spune-o de seară," îmi zise doamna B, suindu-se în trăsură. Rădicând storile, îmi zâmbi, făcându-mi un semn de adio cu buchetul de flori ce avea în mână. Ochii mei au urmat careta până ce au pierdut-o din vedere. Seara am alergat la doamna B, pe care am găsit-o singură așteptându-mă. Iată ce îmi spusă. Post scriptum. Istoria unei femei spusă de o femeie are un farmec deosebit. Copiez din albumul meu chiar spunerea doamnei B, încredințat fiind că cititorul îmi va rămânea mulțumitor. 2. Olga. Sunt acum câțiva ani de când trăia în orașul nostru o tânără damă. Nimeni nu o știa de unde este și cine este. Unii spuneau că e văduva unui nobil polon ce perise la Ostrolenco. Alții adevereau că bărbatul său, pe care însă nu-l cunoșteau, are procesuri ce îl țin în Petersburg, alții că e o vânturătoare ce cutreieră lumea pentru plăcerile ei. În sfârșit, acei mai rezonabili judecau că ea trebuie să fie vreo nenorocită, păcătoasă, care venise să se spăsească în urâtul monotoniei Chișinăului. În scurt, a ceea ce se aflase mai sigur pentru dânsa era că se numea Olga și era poloneză. Olga viețuia foarte retirată. Rare ori o putea vedea cineva la grădina împărătească, cetind sub umbra unui tei. Mi s-a întâmplat să o văd odată și nu o pot uita nici acum. Închipuiește-ți una din acele femei ce slujesc de îndreptare naturei pentru toate slutele ce a făcut din greșeală. Figură nobilă și melancolică, niște sprâncene pe care penelul nu le-ar fi încordat cu atâta delicatețe, încorona ochii ei negri ca mura cu căutătură tânjitoare. Albeața feței și a grumazilor ei, pe care fluturau lungi repantiri, picioarele ei ce părea că se joacă în niște mici pantofi, talia sa care avea acea dizimvoltură cu care natura înzestrează pe femeile de miază zi. Într-un cuvânt, oricare din aceste frumuseți în parte ar fi fost de ajuns ca să deștepte un simțimânt de mirare sau un fior de amor. Ea se părea nu avea mai mult de 20 de ani, dar câte suferiri au trebuit să aibă acei fatale ani, de vreme ce ștersăseră roza de pe crin și îneguraseră o așa îngerească frunte. Văzându-ne mergând spre ea, trecu în alta alee și se făcu nevăzută. Într-adevăr, am zis domnului Ipolit care îmi da brațul, dama necunoscută nu ți se pare a-ți fi compatriotă, brunetă și poloneză. Printre garoafele albe de multe ori crește câte una de alt color, îmi răspunse. Răspunsul este poetic, dar asta sărmană garoafă se vede foarte suferindă și zău. Eu, de-aș fi în locul dumitale, aș căuta să o mângâi măcar pentru dragostea nației. Dumitale îți e lezna vorbi cu așa ușor ton. Dumneata n-ai iubit, nici n-ai să iubești vreodată, pentru că te-ai deprins a socoti amorul o zăbavă, nimic mai mult. Cât pentru mine mă cutremur la singură ideea de a iubi, pentru că cunosc urmările acestei grozave patimi. Ah, mă spari, am strigat, și de vreme ce este așa, iată, făgăduiesc a nu iubi niciodată. Și ai putut lua o asemenea sumeață hotărâre? Am curmat eu. Oh, să dai seama dacă am călcat-o, răspunse ea atinzându-mi mâna. Eram fericit. După puțin, doamna B urmă. Ajungând în capătul aleii, ne-am pus pe o canapea de brazde. Domnul Ipolit găsi niște tăbliți căzute lângă un copac, negreșit că Olga le perduse.
Am zis, iată ceea ce ne va lămuri asupra misterioasei dame. Luai tăblițele, le deschisei și, printre multele versuri și note lenești și rusești, iată ce găsi. Rousseau, Petrarch, Schiller, ce mozaic de poeți, am zis. Precum văd, doamna Olga e o poliglotă și nu sfătuiesc pe cine n-a citit pe acești autorii să-i facă curte. Dacă astă Ginga și Luiză caută vreun Ferdinand, negreșit nu-l va găsi în Chișinău. Ipolit nu mă asculta, de dat fiind cu totul a citi cele scrise în tăbliți. Amândoi păzeam tăcere gândind, el la Olga, eu la toaleta pentru balul de la club. Oare va veni la bal? Am întrebat după puțin. Nu știu, dumneata însă vei fi. Poate. O, tăblițile astea ți-au luat mințile. Uitasem și Olga și tăbliți, când, după vreo 2 luni, am întâlnit pe Ipolită la primblare. Trebuie însă să știi că sau îndemnul meu, de care mă voi căi toată viața, sau acele fatale tăbliți, au fost născut un prieteșug între Olga și Ipolit, prieteșug ce se schimbase în cel mai înflăcărat amor. Toată lumea zicea că el o iubește și că este hotărât a o lua, mai ales că acum și locuiau împreună, însă ea părea că încă mai mult se retrăsese din lume. Îți cer 1000 de iertări," îmi zise el apropiindu-se. Este o mulțime de vreme de când n-am mai venit la dumneata." Pricina e frumoasa poloneză," am curmat râzând, și vreau să o iert, căci mi-a răpit un prieten, de vreme ce a izbutit a domoli o inimă sălbatică." Adevărat?" îmi răspunse, nu tăgăduiesc că Olga nu mă iubește cu toată frenezia amorului. Asemenea o iubeam și eu la început, dar acum îți mărturisesc că nu mai simt acel foc, acea beție. Amorul meu se prefăcu în compătimire. Olga e minunată, e un înger, dar pururea tristă, pururea plânsă, mă teme, mă chinuiește, îmi scoate sufletul cu atâta dragoste. Eu iubesc acum mai mult de milă." Ești o fiară, domnule?" Tânguiește-mă, doamna mea, și nu mă osândi. Simt, cunosc, văd că sunt un vinovat nevrednic de iubirea ei, dar ce vrei? Suferințile ce am tras de la sexul domniilor voastre mi-au stricat inima, au depărtat-o din cărarea acea înflorită pe care o visează o inimă de 20 de ani. Eu am acum 32 și am cercat prea multe chinuri. Pururea vândut de femeile care îmi jurau un tânăr și vecinic amor și apoi mă părăseau lepădându-mă ca pe o modă veche, fără măcar a cugeta că prin aceasta omoară o ființă omenească, am sfârșit prin a le cunoaște și a le prețui pentru ceea ce sunt. Niște dragi frumoși lăsați pentru a ne chinui. Mulțumesc de compliment, am zis. Iartă-mă, doamna mea, și îți rezic, jălește-mă și nu mă osândi. Dar dacă ai o inimă așa stricată, am adaos, dacă nu ești în stare să o iubești precât te iubește, pentru ce nu te destăinuiești ei? Pentru ce o îmbrâncești jucându-te în râpa perirei? Am cercat, doamna mea, dar ce pot face când singura idee e în stare să o omoare? Amorul ei e exaltant, nobil, plin de foc, dar necăjicios. Nădejdea mie la vremea care vindecă toate. Sfârșind, mă lăsă ca să alerge înaintea unei tinere dame ce venea spre noi. Vara mea, colonela D?" am zis eu. Ea însăși, îmi răspunse doamna B. Ipolit acum o iubea pe dânsa și uitase de Olga. Oameni înrăutățiți! Vedeți o biată femeie nevinovată, tânără, cu inima simplă și liniștită. O urmăriți, vă țineți ca niște duhuri necurate de ea, până ce, prin ademenirile voastre, o faceți de-și calcă datoriile sale de femeie, uită virtutea, leapă de cinstea, ca să se arunce în brațele voastre și apoi, spre răsplata tuturor acestor jertfe, o zvârliți cu despreț zicând, asta e tot. Cruți, nesimțitori, infami, nelegiuiți. Toată această frumoasă chirielă de epitete se adresa la mine. Am vrut să mă apăr. În adevăr, am zis râzând, cum de nu cade trăznetul să ardă pe niște asemenea necredincioși? Râzi, domnule, dar eu nu râd. Ai un aer nestatornic care mă îngrozește. Am strigat, luând un aer cât am putut mai melodramatic. Poți a mă judeca acest fel? Socotește că eu n-am încă 30 de ani și prin urmare sunt cinstit. De nu vrei să mă crezi? Vezi ce zice Balzac în Papa Gobsec. Balzac era autorul favorit al doamnei B, care, mulțămindu-se de acest bun martur, îmi zâmbi sorbind infuzia copăcelului de china din ceașca de vermeil și, după puțin urmă, Ipolit iubea pe colonela D și uitase de Olga. Olga nu mai era acum pentru dânsul decât o supărare de care căuta vreun mijloc a scăpa. Nu doar că tăgăduiesc caracterul lui cinstit și nobil,
Din împrotivă, știind câtă delicatețe are în suflet, nu-l osândeam, ci îl jăliam și plângeam pe acea nenorocită femeie care abia o cunoșteam și care, jertfă unei crude fatalități, era silită a bea un nou pahar de durere. Toată lumea vorbea că Ipolit a să ia pe colonela D. Pe mine însă inima nu mă lăsa a crede la atâta necredință. Îmi părea grozav, am închipuit amorul atât de nedrept, încât să voiască a-și strica el însuși lucrările lui. Într-o zi, aflându-mă singură acasă, îmi vestiră pe doamna Olga. Această vizită îmi pricinui mirare, căci, precum am zis, noi abia ne cunoșteam. Deși eram negata, am luat un șal și am primit-o. Pare că o văd. Nu era acum Olga aceea pe care cu 5 luni în urmă o văzusem atât de frumoasă, deși palidă, la grădină. Fața ei era atât de slabă, atât de schimbată. Pelița ei sămăna cu batista subțire fără pic de viață. O moarte să vestia în ochii ei scânteietori. Ar fi zis cineva o statuie de marmură, ieșită din mâinile lui Canova. Am alergat înaintei, am luat-o de mână, mâna ei ardea și am pus-o lângă mine. "Ah, doamna mea," îmi zise și glasul ei era înecat de suspine, "iartă cutezarea mea, oh, sunt foarte nenorocită." Lacrimile îi împlură ochii. "Liniștește-te, doamnă," i-am răspuns, "oh, înțeleg, în adevăr ești foarte nenorocită." "Așa e că se însoară?" strigă ea cu glas spăriat, sculându-se. "Așa e că mă lasă? O, Dumnezeul meu, îndură-te!" "De domnul Ipolit vorbești, doamnă?" "Zic ca să se însoare, dar nu cred că poate fi într-atâta de crud și, în sfârșit, fiind aceasta, pentru ce te mâhnești? Să vede că e nevrednic de amorul dumitale. Un nestatornic se desprețuiește și se uită." "Să-l uit? Eu să uit pe Ipolit? Pe semne dumneata nu știi, doamnă, că el mi-a făgăduit un amor fără sfârșit? Pe semne dumneata n-ai iubit, doamnă? Nu știi ce venin este acesta?" "Oh, te fericesc dacă ești nesimțitoare. Vai mie, eu am cunoscut amorul. Încă o dată am iubit și acel întâi amor m-a nenorocit. Acesta mă omoară. Voi muri negreșit. El era bucuria mea, sufletul meu și să mă lase? Căci în adevăr voiește a mă lăsa. Oh, îl voi omorî și pe el și pe soția lui." Înfurierea ei m-a îngrozit. Era de o frumusețe fioroasă. Astfel trebuie să fi fost Didona când hotărâ a se îngropa sub ruinele Cartagei. M-am sculat. "Te spariu, doamna mea," îmi zise după puțină tăcere, "iartă-mă. Când ai ști cât foc este în astă ticăloasă inimă, e un vulcan pe care numai moartea îl va stânge. Știu că dumneata îi ești prietenă, pentru aceea, după Dumnezeu, la dumneata mie nădejdea. Ajută-mă, doamnă, scapă un suflet de la o sândă. Zi, fă, mijlocește să nu mă lase." "Și ce pot sfaturile mele când lacrimile dumitale nu folosesc?" am zis. "Nah, când gândesc că ieri, numai departe, luă crucea și se jură pe sănătatea lui, pe viața lui, pe ochii lui că mă iubește și că va fi al meu, oare Dumnezeu va suferi să calce astfel jurămintele făcute în numele său? Oare trăznitele ceriului s-au stins? Pentru că și s-a jurat, doamnă, în mii de rânduri. Eu însă mă temeam de amoriul lui. De câte ori îmi spunea că mă iubește, vorba asta mă împlea de fiori. O presimțire amară îmi zicea că omul acesta, care îl vedeam jurându-se pe ochii lui dinaintea icoanei și luând martoră dumnezeirea cu atâta ușurătate, este un trădător. Lacrimile ce vărsa la genunchii mei mă spăriau. Inima îmi spunea că sunt mincinoase. Și însă, ființă ticăloasă ce sunt, adormeam pe nădejdea făgăduințelor lui. Viseam fericirea în brațele ce erau să mă vândă. Ah, căci nu mi-a curmat moartea zilele în ceasurile acele. Aș fi murit norocită și n-aș fi silită acum al blăstăma și a plânge. Și roaie de lacrimi curgeau din frumoșii ei ochi. Un tânăr om, de-ar fi văzut-o atunci, negreșit că nu s-ar fi stânjenit cât de puțin a înjunghea pe nelegiuitul ce o adusese în starea aceasta. Cât pentru mine, neștiind cum s-o mângâi, am început și eu a plânge. Ea urmă. Hotărâsem să mă duc la rivala mea să-i spun nelegiuirea omului căruia va să-și încredințeze soarta. Nu o cunosc, dar aud că e o femeie tânără, bună, simțitoare. Poate că s-ar fi îndurat de nenorocirea mea. Oh, i-aș fi spălat picioarele cu lacrimi și ar fi trebuit să calce peste trupul meu ca să se ducă a se cununa cu el. Dar în minuta când voiam a mă duce, puterile m-au lăsat. Neștiind ce să mai fac, am hotărât să viu la dumneata. Știu că el te stimă, știu că ți-e prieten. Dumitale, ți-e milă de mine, dumneata ești bună, plângi. Fie-ți milă de o nenorocită, scapă-mă, doamna mea, mântuiește-mă."
Și biata femeie îngenunchease dinaintea mea și îmi săruta mâinile fără să poată articula un singur cuvânt de greutatea suspinelor. Eu plângeam ca și ea și cine ne-ar fi văzut în momentul acela n-ar fi putut deosebi care e mai nenorocită, Olga sau eu. M-am pus la scriitoriul meu și am scris lui Ipolit ca îndată să vie la mine. Am sunat. O slugă intră cu un bilet în mână. Du acest răvaș la domnul Ipolit P., i-am zis. Să-l găsești numai decât. Domnul Ipolit e la doamna colonela D., îmi răspunse. O slugă de acolo a adus acest bilet. Adă, am zis, dar Olga îl luase mai înainte. O văzui tremurând când cetia. Deodată, țipând strașnic, scăpă biletul și ieși repede. În bilet scria: doamna B. este rugată să binevoiască a venit la 5 ceasuri de seară la Biserica Catedrală spre a asista la cununia domnului Ipolit P. cu doamna colonela D. Ceasornicul arăta 4. Abia aveam vremea în face toaleta. Toată nobilimea era la biserică când am intrat. M-am pus la un loc de unde puteam privi pe miri. Gălbineala firească a domnului Ipolit se făcuse mai grozavă la lumina făcliilor de ceară și sudoarea roura melancolică a lui frunte. Se cunoștea că se lupta în sine mustrarea cugetului și presimțirea. Dimpotrivă, câtă senineță pe fața tinerei lui soții, câtă bucurie, câtă nădejde de fericire. Ceremonia se sfârșise. Toți felicitau pe tinerii soți, gătindu-se a-i întovărăși acasă. În momentul acela văzui pe polițmaistru că veni de afară cu grabă și vorbi cu doctorul S., care și de-a lângă mine. Ce este?" l-am întrebat. Nimic," îmi răspunse cu o barbară flegmă. O femeie s-a otrăvit." Și ieși îndată cu doctorul. Cuvintele lui Schiller, cele cetisem în tăblițele Olgăi, îmi veniră în minte. Nu uitați că între sărutul însoțirii voastre se va pune fantomul acelei ce s-a ucis din pricina voastră. O greutate îmi apăsa inima. Un nor amețitor veni și se puse pe ochii mei. Mi se părea că biserica se învârtește cu mine și niște luciri scânteioase îmblau împrejurul meu. Simțind picioarele-mi slăbind, am închis ochii și m-am ținut de strană ca să nu cad. Nu știu cât ținu astă fantasmagorie, căci când m-am deșteptat, eram singură în biserică. Tremurândă și cuprinsă de spaimă, am ieșit. Sosind acasă, slugile îmi spuseră că polițmaistrul și cu doctorul S. mă căutaseră și că ei veneau de la Olga pe care, când ajunseseră, au găsit-o moartă. Abia trecură 4 luni de la însurarea lui Ipolit și de la moartea Olgăi și el se îmbolnăvi de ochi. Curând i-au lipsit viderile și blestemul Olgăi se împlini. Acum e tot orb. Simțirea nenorocirii lui, mustrarea cugetului, pomenirea păcatului său i-au atacat sănătatea și, în vârstă de 35 de ani, așteaptă și dorește moartea ca o fericire. Iată isprăvile dumneavoastră, domnule. Ah, ferice cine nu iubește și nu simte. Doamna B. ofta. Eu nu mai râdeam. 3. Tristeță. Viind la birtul unde găzduiam, am găsit un mare pachet cu scrisori de la Iași. Toate îmi vesteau câte o supărare. Una un proces, alta niscaiva vești politice mâhnicioase. În sfârșit, una mai mică îmi spunea că mă așteaptă, că mă iubește, că mă dorește. Asta era o frumoasă fată care credea că o iubesc. Nu, nu te iubesc, sărmană copilă. De ți-am și spus-o, am mințit. Am vrut poate să te înșel ca un ticălos. Nu, nu sunt eu vretnic de amorul tău. De te-aș fi iubit, n-aș dea ferecat în lanțele doamnei B. Femeia asta neînțeleasă care îmi spune că mă iubește ca și cum ar întreba ce mai fac, veselă, zburdată că judecând amorul o trecere de vreme, făgăduindu-mă o vecinică dragoste și întrebându-mă când mă întorc la Iași. Nu, eu nu voi fi iubit astfel. Voi o femeie cu ochii plânși, cu fața măhnită, care să mă teamă, să mă iubească și să moară cum a murit Olga. Și însă merit eu oare asemenea amor, eu care tot focul amorului tânăr, tot delirul juneței cele mai înflorite le-am cheltuit în adiminirile unei cochete? În adevăr, numai un amor poate avea cineva și acela numai nu se uită. Aceasta este o loterie a inimei. Dacă un tânăr întâlnește o inimă simplă și nevinovată, el este ferice. Inima lui fragedă și curată ia o opinie încântătoare pentru amor, iar de se face partea unui suflet fățarnic și trădător, atunci perde toată iluzia și în focul fericirei capătă pismă și împetrire.
Când ar voi femeile să știe ce înaltă solie au primit de la cer? Când ar voi să știe că sunt lăsate ca să ne păzească de rău, să ne îndure inima, să facă fericirea vieții noastre? Fără îndoială că iubirea lor n-ar ținea numai până ce se usucă sărutul nostru de pe buzile lor. Eu totdeauna am gândit că îngerul păzitor, pe care provedința l-a dat fiecărui om, nu este decât femeia căreia el a jărfit amorul său, și însă pentru ce lasă ele a intra într-o inimă plină de iubire îndoiala și ura? Oh, nu sunt eu vinovat, sermană copilă, dacă nu te iubesc precum meriți. De-a seamă, grozavele ființi ce mi-au stricat inima, voiești a fi iubită? Găsește vreun înger, precum ești tu. Sluga mea intră cu un bilet. Acesta era o poftire la prânz pe a doua zi de la domnul Ipolit. Răvașul era scris de soția lui. Dedesubt scria: vom fi numai noi. Mă invita la masă și ce figură eram să-i fac eu privindu-i starea după cele ce îmi spusese doamna B. Să văd un om lipsit de simțul cel mai scump, care este într-o vecinică noapte, pentru care soarele n-are raze, nici câmpul, flori. Un om care iubește cu tinereță pe gingașa lui soție și însă nu o poate vedea, și ea, oborâtă sub apăsarea soartei, privind pe acest bărbat fără să poată afla un cuvânt cu care să-l poată mângâia și gândind la cel întâi pe care moartea i l-a luat. Văduvă de doi bărbați, Ipolit să putea socoti ca mort la 21 de ani în cea mai înflorită frumuseță. Am răspuns cerându-mi iertare și pretextând o pricină însemănătoare. Mă simțeam foarte trist. Voiam să plâng și nu puteam. Am deschis fereastra. Ceriul era turburat. Norii groși se primblau ca niște munți pe el, lăsând în urma lor o ceață cenușie. Luna se ascunsese. Câteva stele pribage se iviau unde și unde, printre nori. Vedeam orașul adormit, desfășurându-se sub mine ca o mare umbră. Liniștea domnia pretutindeni, numai inima mea era turburată. Curând, un vis deștept îmi înfățoșă toate întâmplările vieții mele de la 17 ani, când am pierdut pe tatăl meu, când am rămas singur pe lume, și până la 28. Gândiam la maică mea pe care abia o cunoscusem, gândiam la valurile ce mă cuprinseseră în lume, gândiam la toate acele ființi pe care le iubisem, de la cocheta pe care o iubisem întâi, până la copila care îmi scria, până la doamna B pe care o iubeam acum. Mi se părea că le văd pe toate trecând prin dinainte-mi, frumoase, vesele, triste, plânse, râzânde. Tunetul vuia în depărtare. Cerul acum se învălia cu o haină posomorâtă, stelele pereau pe rând. De-aș fi fost poet, aș fi privit cu plăcere această scenă măreață a naturei, dar temperatura a avut pururea, o deosebită influență asupra fizicului meu. Un soare frumos, o noapte senină mă înveselește, dimpotrivă, o vreme urâtă mă întristează. În adevăr, gândiam, dacă englezii au tot asemenea vreme, au dreptate să se sinucidă. Ce vifor se gătește, stelele strălucesc de o mai vie lumină. Spun că de câte ori moare un om, sufletul lui merge de a-și lua loc între stele. Oare care va fi steaua Olgăi? Poate că aceea care e acolo, în capăt. Mă uitam la ursa mică. Domnule, îmi zise sluga trăgându-mă de haină, gazda întreabă de nu vrei a cina? Nu vreau, am răspuns. Domnule, să închid fereastra, vremea e turbure, curând a să tune. Și apoi? Știu că dumitale nu-ți place tunetul. Așa este când e aproape și când trăznește, dar când vuiește în depărtare îmi place. O, cum fulgeră de strașnic, adăugă blestematul. Groazne ce tunete o să avem. Trebuie să trăznească undeva. Acest din urmă argument mă făcu să mă trag de la fereastră. Înturnându-mă, văzui pe gazdă cu șervetul pe mână. Dacă domnul va să cineze, îmi zise el, i-am gătit un holodnoi minunat, blinele cu icre ferte în unt și... Singur numele bucatelor era de ajuns ca să-mi tai apetitul. Gazda mea era un moșneag ca la 65 ani, scurt și gros. În junia sa se vede că fusese bălan, căci ochii lui avea încă o ușure vopsea de alb-albastru. Fața lui roșie ca morcovul și fruntea fără nicio zbârcitură arătă că pentru el viața n-a avut să se zile negre. De mult ești însurat, mușule?" l-am întrebat. De 40 de ani. Ai copii?" 3 băieți și o fată." Și unde sunt?" 2 slujesc în oaste, cel mai mic e pisar și fata mea trăiește la Tulcin." O, Sașa mea." Sașa? Ce va să zică Sașa?" Ivan, sluga mea, îmi spuse că e diminutivul din Alexandra." Sașa mea," urmă moșul, e damă mare. A măritat-o după un cinovnic de la Tulcin. Bărbatul său este un guberski secretar. Să o vezi, domnule, aceea e femeie, mai înaltă cu 2 palme decât mine.
Seamănă bunului său care a fost grenadier și groasă cât mine, și apoi frumoasă, roșie ca un bujor. Numai când era mică a căzut din scrinciop și de atunci e cam șchioapă. Vărsatul a stricat-o puțin și s-a scurs un ochi. Și învățată, domnule, ca un diac, scrie, cetește, groaznic. Când a fost astă primăvară la mine, mi-a lăsat niște cărți foarte frumoase. Păcat că nu știu a citi. Trimiți-mi-le să le văd, am zis. Acesta era Florian tradus rusește. Cetește tu și eu voi asculta, am zis lui Ivan. El începu. După ce alergă de la o turmă la alta, ca să se gudure la Elicio și Galatea, câinele începe a alerga prin măgură și se ia după un ied sălbatec. Iedul fuge și trece pe lângă păstorițe. Deschide în alt loc. Estela se roșii uitându-se la maică sa. Margareta îi dă voie să primească prezentul și păstorița stă încă nehotărâtă. La urmă, cu o mână tremurândă, apucă cordela verde care era în grumazii berbecului. Dă-mi pace cu păstorițele și cu berbecii cu cordele verzi. Văzând că pastoralele domnului Florian nu pot împrăștia melancolia, m-am culcat, însă de-abia apucasem să adorm și un vis fantastic veni și-și puse asupra-mi negrele sale aripi. Părea că mă aflam într-un mare salon îmbrăcat în doliu, unde ardeau două mari policandre cu lumânări de ceară galbenă. Olga dormea culcată pe o canapea. Ipolit o privea stând la capul ei. Doamna B. se gătea la oglindă, fredonând aria din vodevilul rusesc cu o zacă stihotvoreță. Prin salon se plimblau oi cu cordele verzi la gât și Sașa sărea șchiopătând și strâmbându-mă. Nu știu cât ținu acest popurii de vedenii, căci când am deschis ochii, era ziua mare. 4. Câteva răvașe. Era câteva luni de când mă înturnasem la Iași. Vârtejul societății, procesuri, intrigile politice mă cuprinseseră într-atât încât, neaflând minută de răgaz, am fugit la țară. Însă acolo singurătatea, aerul curat, privirea naturei deșteptară în inima mea suvenirea doamnei B. În zadar căutam a scăpa de prigonirea acestui amor atât de înflorit. El se ținea de mine și mă făcea cerca toate chinurile despărțirei. De mă duceam la vânat, mi se părea că răsunetul puștii mele trece prutul și merge de moare la ușa doamnei B. De voiam să cetesc, doi ochi frumoși se puneau dinaintea literelor și în orice fraz găseam o expresie a doamnei B. Nemai putându-mă lupta, am scris să-mi vie pasportul. Am lepădat toate romanțele și m-am apucat de citit pre Tucidid și pre Xenofon. Dumnezeu să mă ierte pre mine și pre acești vestiți și limbuți autori. Neideat în strategie, n-am putut prețui nici frumoasa retirada a celor 10.000, nici războaiele peloponisiace. Aruncam cărțile și mă duceam de priveam prutul cum curge și fericeam pe cazacul cu barbă lungă de la pichetul din cea parte. Îmi era drag cazacul. Au nu era și el de acolo de unde era doamna B? Afla multă poezie în nasul lui turtit și ochii mici și multă armonie în strigătul lui monoton "Cto idiot". Xenofon și Tucidid se duseseră pe urma lui Balzac și a lui Walter Scott. Îmi mărginisem citirea numai în amoroasele răvașe a doamnei B. Fără îndoială, ziceam, acesta e limbagiul adevăratului amor, laconic și înfocat. Doamna de Sevigne și Nignon de Lenclos niciodată n-au putut scrie astfel. Ah, cât m-a iubit de strașnic și eu care socoteam că e o cochetă și... Ivan îmi curmă monologul. El îmi aducea pasportul și 2 scrisori cu timbru Chișinăului. Cunoscui pe adresa unuia slova doamnei B. Tremurând de fericire, am deschis-o. Iată ce-mi scria. Prietenul meu, sunt foarte nenorocită. Aud că te gătești să vii iară în Besarabia și nu știi cât m-a supărat vestea aceasta. Începutul era original. Te-ai fost dus, gândeam că mă vei fi uitat. Ah, când ai ști cât te-am iubit, dar acum nu te mai iubesc. Iartă sinceritatea mea, dar când ai ști cât sunt de nenorocită, de când ai dus toate nefericirile m-au împresurat. Am pierdut pre Bibi. Închipuiește-ți că se vede că-i dase supa fierbinte sau cine știe ce. Pe la miezul nopții aud un grozav hârcăit pe canapeluța unde el dormea. Sar din așternut. Ce să văd? Bietul Bibi era în spasmele agoniei. Oh, nu-ți poți face o idee de ce am cercat. Oh, să-l fi văzut cum mă privea cu ochii lăcrămători, cum se vârcolia în brațele mele. Am sculat toată casa, am trimis după doctor, dar săracul era în cele de pe urmă minute. Nemai știind ce să fac, i-am turnat pe gât câteva linguriți de apă de colonia.
Sermanul, trebuia să-l vezi cum urla, cum se zbuciuma. Oh, grozave minute pe care în veci nu le voi uita. Când a venit doctorul, îl găsi mort și pre mine leșinată. Lacrimile mă opresc de a-ți mai scrie, dar te rog încă o dată, de vei veni în Besarabia să te faci că nici mă cunoști. Când ai ști cât sunt de nenorocită. Postscriptum. Rupe scrisoarea aceasta. Am scăpat scrisoarea din mână și am deschis spre cealaltă. Prietenul meu, tu mă întrebi atâte lucruri deodată încât nu știu la care să răspund mai întâi. Văd însă că încep cu doamna B și sfârșești cu doamna B. Așadar, de dânsa îți voi vorbi, căci pentru celelalte interese nu-ți prea bați capul și ai dreptate, pentru că știi că m-ai lăsat în locul tău și nu te îndoiești de sârguința mea, de vreme ce mulțumirea mea o cunoști că e să mă tăvălesc prin presuțbii. Și cu venirea ta, care cred că va fi curând, te vei încredința că prietenul tău a făcut pentru tine mai mult decât tine, pentru că predânsul amorul nu-l târâie de nas după doamna B. Tu-mi scrii să te înștiințezi ce face, cum sufere depărtarea ta și dacă durerea i s-a mai alinat? Sermane, prietene, mi-e jale de tine, căci tu ești făcut a fi, cât vei trăi, înșelat de femei. Mângâie-te, simțitorule Werther, Charlotta ta nici a murit, nici s-a înjunghiat, nici și-a făcut seamă, nici s-a îmbolnăvit, decât numai când i-a murit cățelușul, ci, dimpotrivă, a doua zi s-a aruncat în brațele unui tânăr ofițer de lăncieri. Fecior, dăm și pulcă de colon. N-avem aici la țară o de colon. Dăm ceva, dă-mi un pahar de apă cu gheață. S-a aruncat în brațele unui tânăr ofițer de lăncieri. Tu îl cunoști, leitenantul Arsenie Timofeevici J. Îți aduce aminte cum râdeam de dânsul că șede ca o fată mare cu ochii plecați și când vorbește cu femeile tremură. Adevărat, nu e nicio asemănare între voi doi. Capul tău e de poet și al lui de oștean și el te numea Ucionaia Golova. Tu de când ești nu te-ai îngrijit de toaletă, în vreme ce Arsenie Timofeevici, balan mai mult decât toți balanii, e frumos în feliul lui și în starea se bolnăvi dacă videa că un fir de păr dintr-un favorit e mai lung decât celălalt. Aceea însă în care te întrece, prietenul meu, și cu care te-ai gătit, este danțul. Închipuiește-ți că el este cel întâi mazurist din toată noua Rusie și tu cunoști slăbiciunea doamnei B întru aceasta. Tu, sărmane filozof, nu poți face o singură antreșa. Stângăcia ta e nespusă. Ascultă dar cum s-a legat acest amor. Știi că ne găteam să dăm un bal bunului nostru guvernator. Balul a fost a doua zi după purcederea ta. Nu tăgăduiesc că în seara aceea ea era de minune. Avea un aer așa de dulce, așa nosoche, un aer care zicea, iubiți-mă, nu mă lăsați să mă prăpădesc. Damele își șopteau și se înghionteau, tinerii o priveau cu amor și înfocare, zicându-și între ei cât e de frumoasă. Se începu mazurca. Doamna B începea cu lăncerul. Ce să-ți mai spun, era în elementul ei și fiindcă știu că îți place stilul poetic, o voi asemăna cu Atalanta alergând pe luciul valurilor. Însul guvernatorul se sculă de la cărți și veni să o privească. Rușii striga, prevoșodno, moldovenii, minunat. Pe lângă ea toate celelalte femei erau slute. Asta nu e puțin când o zice o gură indiferentă, mai ales când știi că la noi sunt multe frumușele. Toată seara n-a vorbit decât cu Arsenie Timofeevici, n-a văzut decât pre Arsenie Timofeevici, n-a danțat decât cu Arsenie Timofeevici. Numai eu unul am făcut un tur de valț cu dânsa, eu care n-am danțat de 4 ani. În învârtirea valțului am pomenit numele tău. Gâcește ce mi-a răspuns. Nu-l văd la bal. Uitasem că s-a dus. Cum îți pare, prietene, răspunsul e de minune? În scurt, ce să-ți mai prelungesc? Tu ești uitat ca cum n-ai fi mai fost. Lăncerul șede toată ziua la ea, dar băietul nu e așa prost cât seamănă. Mi-a arătat ieri un răvaș de la dânsa. Iată ce-i scria. Mă învinovățești nedrept. Nu l-am iubit pre el. Acel el ești tu. Gândul meu era tot la tine de când am văzut la alergarea de cai. Oh, te iubesc, dușinca. Mă jur pre ochii acești care zici că-ți plac. Ticăloasa se jura pre ochi, nu gândea la Ipolit. Rusul însă nu iubește și cocheta face pe nevinovata. S-o vezi cât s-a făcut de bisericoasă. Șede toată ziua închisă, merge numai la biserică și la paradă. Adio. Trebuie să aibă cineva 26 ani și să iubească cum iubeam eu, ca să simtă a ceea ce am simțit. În scrisoare mai era un postscriptum. După o îndelungată suferire, în sfârșit, Ipolit a murit.
Hârtia am căzut din mâini și ochii mi se împlură de lacrimi, aducându-mi aminte de nenorocita mea rudă. Apoi, în ciuda și necazul ce aveam asupra doamnei B, mi-am adus aminte că babele la noi gonesc spre necuratul, afumând pene prin casă. Am cerut o cățuie și foarfeci, am tăiat fără mele scrisoarea și răvașele viclenii și le-am pus pe jăratecul din cățuie. Privind fumul ce se ridica și apoi peria cum perise amoriul ei, am zis slugii mele să se ducă și să afume odaia cu hârtiile aceste. El mă privea cu ochii holbați. Ai auzit? Bine, apoi? Apoi să zici să-mi înșale îndată calul și să te gătești să mergi cu mine. Unde? La călugărie. Ivan se depărtă clătinând din cap, negreșit că mă socotea nebun. Așteptând calul, m-am dus la malul Prutului. Cazacul, cunoscându-mă, mă salută. Oh, cât mi-a părut el de slut! Eu m-am pus pe țărm și, sfâșiind pasportul, aruncam bucățelele în apă zicând: ce viclenie, să mă uite pentru că nu mai sunt față, pentru că nu știu mazurca, pentru că nu port epolete, pentru că nu-s balan. Să-mi zică fără pic de mustrarea cugetului că nu mă mai iubește, pre mine care o iubeam ca sufletul. Să-mi spuie că pre Bibi nu-l va uita în toată viața? Va să zică că mai mult iubia pre cățel? Bine, zice prietenul meu că sunt oamenii meniți a fi cât vor trăi înșelați de femei. În vremea aceasta calul era gata. Îndată purcesei ca un duh de spaimă îmboldit de fierbințeala frigurilor și când mă deșteptai din amețeala mea, văzui calul numai spumă și coastele însângerate de pinteni. Ivane, unde suntem? Intrăm în Iași. Iată, se întorc de la Copou. Plecasem să mă duc la vreo sehăstrie, să fug de lume și mă trezi în Iași. Însera. Abia avui vreme să-mi schimb hainele ca să nu scap reprezentația de la teatru. Se da, este oare un vis? 1836. August. Trecuseră 22 de ani de când nu fusesem în Besarabia, când, în iarna trecută, guvernul nostru mă însărcină cu o misie la Chișinău. În sfârșit, eram să văd locuri dorite, rude, prieteni ce nu-i revăzusem de 22 de ani. O viață de om. În călătorie, toate amintirile juniei se grămădiau în închipuirea mea și mi se părea că privesc pe melelii călare și pe doamna B valsând cu ofițerul de lăncieri. Era dimineață când am intrat în oraș. M-am dus la vechea mea gazdă, unde mă aștepta cea întâi decepție. În locul moșneagului de la 1835, atât de roș și de vesel, mă întâmpină un neamț sarbăd și flegmatic care cârmuia birtul. Luai un fiacru și vizităi orașul, pe care îl găsi sporit în mărime, de nu și în frumuseță. La urmă mă hotărâi să mă duc la doamna B. Nu știu pentru ce, cum pusei acest gând, inima începu a mi se bate și simți o neliniște oarecare. Era aceasta oare o aducere aminte a vremii trecute? Nu cred. Se scursese atâta timp, se petrecuseră atâtea întâmplări, încât nu putea fi altă decât acea impresie a tinereței, care rămâne pururea în sufletul omului. O slugă mă anunță. Intrăi destul de uimit într-un salon unde mă aștepta o nouă decepție. Găsi o băbuță zbârcită, îngunjurată de căței și de motani, care, după ce cu politeță mă invită lângă dânsa, îmi prezentă o priză de tabac. Niciodată n-aș fi găcit că bătrâna asta, ce purta ochelari și priza tabac, era frumoasa doamnă B, odinioară fala Chișinăului. Cum, doamna mea, porți ochelari? Ce, ai pleșuvit? Tragi tabac? Ți-au căzut dinții? După o convorbire atât de prozaică, în care vreme ne uitam unul la altul, am sfârșit prin a râde noi însuși de noi și a ne mângâia de poznașele isprăvi a timpului. Am petrecut 2 săptămâni vesele în capitala Besarabiei, unde am găsit cea mai bună primire și cea mai cordială ospeție. 1857, mai. Toderică. Poveste. Eu nu sunt de când povestele, sunt de când se potcovea puricele cu 99 căperi la un picior și tot îi părea că e ușor. Prologul povestelor. Pe când trăia statul Palmă, barbă cot și în academia din podul Ilioaiei da lecții vestiții dascăli Păcală și Pepele, era în Iași un tânăr boierinaș cu numele de Toderică, frumos și bun la inimă, dar desfrânat cât se poate, pentru că era dragi cărțile, vinul și femeile. Nu se spovăduise de când era și se ducea la biserică numai ca să vadă pe cele frumușele. Iată dar s-a întâmplat că Toderică, după ce sărăci în cărți de 12 coconași,
Carii de desperație se făcură voinici de codru și muriră cu cinste în iar Maroc, prăpădi și el cât ai bate în palme tot ce câștigase și moștenirea de la tată său pe deasupra, afară de o mică răzeșie în ținutul Herții, unde se duse să-și ascundă păcatele și ticăloșia. 3 ani erau acum de când trăia în singurătate, ziua îmblând la vânat și seara jucând stos cu vătavul lui și făcând pasians, când, într-una din zile, de-abia intrase acasă cu torba plină, căci avusese noroc în ziua aceea, iată că Domnul nostru împreună cu Sfinții Apostoli au venit și, bătând la ușă, l-au întrebat de-i bucuros de oaspeți. Toderică, care, precum am spus, era bun la inimă, se bucură că-i veniră musafiri, tocmai când avea cu ce să-i ospăteze. Și așa, îndată îi pofti în casă și porunci de masă, rugându-se de iertare dacă nu-i va putea ospăta cum se cuvine unor persoane ca dumnia lor, fiindu-i fără veste vizita dumniilor sale. Domnul nostru, râzând de minciuna lui Toderică: "Ne vom mulțumi cu ceea ce ai," i-au zis. "Numai bucatele să fie gata mai devreme, pentru că dumisale îi este a mânca," au adaos arătând pe Sfântul Petru. Toderică îndată puse să gătească de mâncatul și, vrând să cinstească preoaspeții săi cu ceva mai mult decât cuvânat, văzându-i mai vârtos că cam mulți, zise vătavului să-i taie un ied ce-i mai rămăsese și să-l facă friptură. Gătindu-se bucatele, compania s-au pus la masă. Toderica se mâhnea că n-are vin mai bun ca să cinstească preoaspeții săi. "Domnilor," zise, "îmi pare rău că nu mi-au venit încă butuțele cu vin de la viile din jos." Domnul nostru se zâmbi pe sub musteți de minciuna ce cârpise Toderică și, gustând vinul: "Nu-mi spui că vrei să ne amăgești?" i-au zis. "Vinul dumitale este foarte bun. Întreabă și pe dumnealui care cunoaște," adăugi arătând spre Sfântul Petru. Apostolul, sugând un pahar, strigă că încă de la nunta din Cana nu băuse așa vin minunat și pofti pe gazdă să-l cerce. Toderică, care toate aceste le lua de complimente, își împlu paharul, dar rămase cu gura căscată, când se încredință că, cu adevărat, asemine vin nu băuse de când era. Cunoscând deci din minunea aceasta și din vorba apostolului înfățișarea Mântuitorului, se sculă îndată de la masă ca un nevrednic de a mânca în asemine companie sfântă, dar Domnul îi porunci să șadă la masă și trebuie să asculte. După ce au mântuit de mâncat friptura, Domnul nostru s-au dus cu apostolii în odaia ce li se gătise. Iar Toderică, rămâind singur, a jucat stos, după obicei cu vatavul, bând ce mai rămăsese din vinul cel blagostovit, a făcut pasians și apoi s-a culcat. A doua zi, sfinții călători, adunându-se în tindă împreună cu gazda, Domnul nostru au zis lui Toderică: "Suntem premulțemiți de primirea ce ne-ai făcut și vrem să-ți răsplătim. Drept aceea, cere-ne 3 lucruri, oricare vrei, și ți le vom da, căci toată puterea avem în cer, pe pământ și în iad." Atunci Toderică, scoțând din buzunar cărțile ce le purta totdeauna cu el: "Doamne," zise, "fă să câștig de câte ori voi juca cu cărțile aceste." "Bine," răspunse Mântuitorul. Sfântul Petru, care era lângă Toderică, i-au zis încet: "Nebunit ai, păcătosule, cereți viața de veci și iertarea fără de legilor tale." "Nu îmi prea bat capul de acestea," zise Toderică. "Mai ai încă 2 lucruri de cerut," zise Domnul nostru. "Doamne," urmă gazda, "fiindcă ești așa de bunișor, fă-mă rog ca cine se va sui în părul acest care umbrește ușa mea să nu se poată coborî de nu-i vrea eu." "Fie așa," au zis Domnul. Auzindu-l, Sfântul Apostol Petru nu-l mai putu răbda, deci, ghiontindu-l cât ce putu cu cotul: "Păcătos nătânc și îndărăpnic," i-au zis, "au nu te tem de iadul ce este gătit pentru nelegiuirile tale? Cere, zicuți, la stăpânul un loc în sfântul său rai, mai ai încă un lucru." "Te poftesc, dă-mi pace și-ți caută de treaba dumitale," îi răspunse Toderică, fugind de lângă apostol. Și Domnul nostru, întrebându-l care este a 3-a lui cerere: "Aș vrea," zise, "ca cine se va pune pe scăuieșul est de lângă gura cuptorului să nu se mai poată scula până nu-i vrea eu." "Amin," zise Mântuitorul și, lăsându-i ziua bună, se duse cu apostolii. N-apucase încă bine cel de preurmă apostol să părăsiască pragul și Toderică, vrând să cerce puterea cărților, chemă prevătavul și se puse la jucat stos. Îl bătu toate cărțile de-a rândul, deci, nemai rămâindu-i îndoială, se sui într-o căruță de poștă și, ajungând la Iași, trase la cel mai bun birt, unde nămi cele mai frumoase odăi. Îndată ce vestea sosirii lui s-a împrăștiat, toți tovarășii birbantariilor lui au alergat să-l vadă. "Gândiam că te-ai prăpădit," i-a zis Andronache Zimbolici. "Auzisem că te-ai făcuse hastru."
Așa este, răspunse Toderică. Ce dracu ai făcut de 3 ani de când nu te vezi? Am petrecut cu postul și cu rugăciunea fraților și iată moliftele mele, adaose scoțând din buzunar cărțile. Toți au bufnit în râs de răspunsul acesta și toți au rămas cu ideea că Toderică și-a îndreptat starea în țări străine, unde, cum se vede, găsise niscaiva jucători mai proști decât aceia care îi veniseră să-l vadă și care se uscau de dor să-l pungească ca mai înainte. Uite acum se și așezau la o masă de joc, dar Toderică îi pofti întâi să guste ceva și așa trecură în sală unde, din porunca lui, se gătise un ospăț minunat. Masa aceasta au fost mai veselă decât cina apostolilor, măcar că vin străin avea numai tocai și derin, care se jura Regensburg pe sufletul răposatei sale soții că vinea chiar din vile prințului Metternich, iar deloc era din odobesc vechi de zile și niște cotnari uitat de vreo duzină de ani într-un poloboc din pivniță. Până nu sosi oaspeții săi, Toderică se îngrijise de a mai avea un joc de cărți asemine cu cele blagostovite, pentru ca să le poată lua în locul celorlalte când va cere trebuința și, dând 2-3 cărți, după ce se va bate 8-9, să depărteze tot presupusul de la pontatorii săi. Pusese unele în dreapta și altele în stânga. După ce au mâncat toți, s-au pus împrejurul unei mese și Toderică scoase întâi cărțile cele proaste, dar văzând că hojma perde, porunci să aducă vudcă și, în vreme ce ceilalți bea în sănătatea elencilor și a catincilor, Toderică ascunse cărțile cele proaste și puse în loc pre cele blagostovite. Nemai căutând la jocul său, fiind sigur ca să câștige, începu a lua seama pontatorilor săi și îi văzu că îmblau cu furat și cu șulerie. Putea deci să le scurgă în cuget curat toate paralele, pentru că ei îl sărăciseră predânsul. Și acum vedea că i-au fost luat banii prin înșelăciune și tâlhărie, iar nu doar că știau juca mai bine sau avut să se noroc. Știindu-se pre sine cinstit și fiind încredințat care să câștige și să-și răzbune, simți nu puțină bucurie, aducându-și însă aminte de vremea trecută și de cei 12 coconași pre care îi sărăcise și gândind că poate numai aceia au jucat cinstit, s-a căit că el a fost pricina peirilor. O ceață i-a acoperit razele de voie bună ce îi se vedeau în față și a oftat bătând toate cărțile pontatorilor săi. În scurt, în seara dintâi, Toderică a potrivit să câștige numai atât cât să plătească masa și chiria odăilor pe o lună. Tovarășii săi cu buzele înflate au făgăduit să fie a doua zi. A doua zi și în zilele următoare, Toderică a câștigat o avere strașnică. Îndată s-a mutat de la tractir într-un palat mare, unde din vreme în vreme da baluri strălucite. Cele mai de soi cocoane se sfădiau pentru o singură ochire a lui. La masă avea totdeauna cele mai bune vinațe și casa lui era capiștea desfătărilor. După ce a petrecut un an de zile, jucând cu chibzuială și slujindu-se când de cărțile cele blagostovite, când cu celelalte, a hotărât să-și răzbune cum se cade, pungind pre cei mai mari boieri. Pentru acest sfârșit, prefăcând în juvaieruri cea mai mare parte din banii săi, i-a poftit a doua zi după Sfântul Gheorghi la un bal mare care avea să se sfârșească cu un banc de cele mai zarife. Acei ce n-aveau bani au luat cu dobândă de la jidovi. Ceilalți au adus câștigurile moșiilor ce le primiseră de cu seară și tot ce mai aveau. Toderică i-a spre toți și peste noapte s-a făcut nevăzut cu aurul și cu juvaierurile. De atunci a hotărât să nu joace cu cărțile cele blagostovite decât cu jucătorii care jucau necinstit, simțindu-se în destul de tare ca să-și dea pept cu ceilalți. A îmblat prin toate orașele pământului, câștigând pretutindeni și cheltuind pe orice găsea pe placul său. Cu toate acestea, aducerea amintea celor 12 coconași îl supăra neîncetat și îi învenina toate plăcerile. Într-una din zile, hotărâ ori să-i scape din muncă, ori să se piardă și el cu ei. Puind acest gând, a purces să se ducă la iad cu un toiag în mână și cu un sac de aspinare. Sosind la târgul Ocnii, s-a coborât într-o ocnă părăsită, care i-o arătase o babă vrăjitoare și s-a tot dus pe sub pământ până a ajuns la poarta iadului. "Cine ești tu?" îl întâmpină împăratul adâncului după ce îl aduse înaintea lui. "Eu sunt Toderică, jucătorul de cărți. Ce dracu cauți aici?" "Cinstite, Scaraoțchi," zise Toderică, "de socoți că este vrednic cel întâi jucător de pe pământ să joace cu tine cărți, iată, îți fac o propunere, să jucăm amândoi și pentru toată cartea ce-ți voi bate, să am voia mă alege câte un suflet din împărăția ta și a lua cu mine. Una măcar de-mi vei bate tu, să-mi iei sufletul și să fie al tău în vecii vecilor."
Într-o auzul cuvintelor acestora, Scaraoțchi trânti un hoho de râs de se cutremurară păreții tartarului și se spăriară toți dracii. Apoi, întorcându-se către Toderică, "Pe semne n-ai femeie și copii?" îl întrebă. "Pa și bet," răspunse Toderică, "dar las vorba. Spune, joci orba?" "Bucuros," zise Scaraoțchi, suflecându-și mânicile și ceru masă și cărți. Pe loc un drăgușor mititel și frumușel ce împlinea slujba de jochei, Ciocoi, pregăti toate cele trebuitoare. "Ce vrei, stos sau banc?" întrebă Toderică. "Stos," răspunse stăpânitorul tartarului. "Știu că la banc se încam multe șulerii." S-au pus pe joc. Toderică, bătând cartea dintâi, a cerut sufletului Ștefănică gândul, unul din cei 12 pe care voia să-i scape, și, primindu-l, l-a pus în sac. Asemenea și pe al doilea și pe al treilea, până la 12 și, luând sufletele, le-a pus toate în sac. "Dacă întunecata voastră strălucire," a zis Toderică, "voiește să mai urmăm jocul, eu sunt gata." "Prea bine," răspunse Scaraoțchi, care vărsa sudor de necaz. "Dar aici este nu știu ce miros greu. Ia să ieșim puțin până afară." Asta era numai ca să scape de Toderică, căci cum a pășit el pragul cu sacul de umere, Scaraoțchi a și strigat să puie zăvoarele și rătezele și lăcățile. Rămâind afară, Toderică băgă mâna în buzunar și, ca un posnaș ce era, scoase un condei de credă care sluja la cărți și sub inscripția vestită "Lașate un speranța voi che intrate" însemnă pe grozavele acele porți de aramă o mare cruce. 6 luni de zile până ce creda se roase de cotleala arămii, iadul rămase încuiat. Nu putu înghiți niciun suflet și, hămesiți de foame, dracii abia suflau. Pagubă că Toderică n-a avut la el o daltă în loc de credă, ca să poată săpa mântuitorul semn. Purcegând de la iad, Toderică a tot mers până a ieșit în lume și a ajuns în patria sa plin de bucurie că a venit de hac lui Scaraoțchi și a mântuit sufletele cuconașilor ce se munceau din pricina lui. După trecerea de 40 de ani, Toderică era acum de 70, moartea intra la dânsul într-o zi și l-a înștiințat că, fiindcă i-a sosit ceasul, dumneaei a venit să-l iee și să se gătească. "Sunt gata," a răspuns bătrânul, "dar te rog, o moarte, fă-mi un bine până nu mă lua. Dă-mi o pară din copaciul care este la ușă, ca să-mi răcoresc arsura gâtlejului. Fă-mi această mică plăcere și voi muri mulțumit." "Dacă-i vorba numai pentru atâta," a zis moartea bucuroasă. Și se sui în păr ca să culeagă o pară, dar când vru să coboare, nu putu nici de cum, pentru că Toderică așa voia. "Ah, Toderică, m-ai înșelat!" strigă. "Văd că sunt în puterea ta. Dă-mi drumul și ți-o mai da 10 ani de viață." 10 ani, mare treabă," zise Toderică. "De n-ai poftă să putrezești în copac, drăguță, trebuie să fii mai darnică." "Ți-o-i da 20." "Mă iei în râs." "Ți-o-i da 30." "Încă mai ai mult până mi ajunge cu târgul." "Ce pârdalnic, vrei să trăiești 100 de ani?" "Tocmai acum ai nemerit, iubito." "Toderică, n-ai minte." "Poate, dar mi-e drag a trăi." "Fie 100 de ani," zise moartea. Îndată putu să se coboare și, luându-și rămas bun de la omul nostru, se duse cu coasa de-a umere. Cum purcese ea, Toderică se trezi desăvârșit sănătos și începu o nouă viață, având puterea juneții și cercarea bătrâneții. Tot ce am putut afla de la traiul lui acesta este că a urmat, ca și întâi, a-și împlini poftele și mai ales cele trupești, făcând bine când găsea prilej, dar fără să gândească la mântuirea sufletului său, ca și mai înainte. Sfârșindu-se acei 100 de ani, moartea a venit iarăși. "Gata ești?" l-a întrebat. "Am trimis să-mi cheme duhovnicul," răspunse Toderică. "Pune-te pe cel scăuiaș lângă vatră, până ce va veni, aștept numai să mă povăduiesc și apoi într-un noianul veciniciei." Moartea, ca o bună și îngăduitoare persoană, se puse pe scăuieș și așteptă un ceas să vie preotul, dar văzând atâta zăbavă, zise gazdei: "Moșnege, nu ți-ai putut căuta de suflet de un veac de când nu ne-am mai întâlnit?" "Zău, n-aveam numai acea grijă," răspunse bătrânul cu un zâmbet de luare în râs. "Dacă ți-e vorba așa," strigă moartea supărată de nelegiuirea lui, "ți-o-i arăta eu." "Șuguiești?" zise Toderică, văzând-o cum se silea să se coboare de pe vatră. "Te știu că ești bunișoară și că îmi vei mai dărui câțiva ani." "Câțiva ani, ticălosule!" și se trudea să se dea jos de pe vatră. "Negreșit, dar astă dată noi cere mult, căci m-am săturat de bătrânețe. Moi mulțămi cu 40 de ani."
Moartea simți că o putere nevăzută o ținea pe scăuieș precum o tinioară în copac, dar de ciudă și de mânie nu voia să-i dea nimic. Știu un meșteșug să te fac blândă," zise Toderică și îndată puse pe tăciunii ce fumegau în vatră un braț de vreascuri. Focul îndată s-a aprins și a împlut de pară și de fum într-atât cuptorul încât morței îi venea să-și dee duhul. Văleu, văleu!" a strigat, simțindu-și bătrânele oase prăjindu-se. Scapă-mă și păgăduiesc să-ți mai dau 40 de ani de sănătate." Atunci Toderică i-a dat drumul și moartea a fugit pe jumătate pârlită. Sfârșindu-se și anii aceștia, s-a înturnat să-și iei omul care o aștepta la ușă cu un sac de aspinare. "Astă dată n-ai încotro cotigii," îi zise. "Dar ce-i în sacul acela?" "Sufletele a 12 jucători, prieteni ai mei, pe care i-am scos din iad. Sunt acum vreo 150 de ani." "Vie, dar și ei cu tine," zise moartea și, apucându-l de chică, se înălță în văzduh, zbură spre apus și se vârâ în ocna părăsită. Sosind la porțile iadului, bătu de 3 ori. "Cine bate?" au întrebat dinăuntru. "Toderică, jucătorul," răspunse moartea. "Să nu cumva să deschideți," strigă Scaraoschi, aducându-și aminte de stosul ce jucase cu el. "Coțcariul acela e în stare să împustiască împărăția." Scaraoschi, nevrind să deschidă, moartea vrând nevrând, căci dorea să-și răzbune și cu mare părere de rău a trebuit să plece spre ceruri. "Cine ești tu?" întrebă Sfântul Petre pe Toderică după ce moartea l-a pus dinaintea porții raiului. "Vechea voastră gazdă," răspunse el, "acela care odată v-a ospătat cu vânatul său." "Cum cute să te înfățoșezi aici în starea ce te văd? Nu știi că ceriul este închis pentru cei ca tine? Bre, tu ești bun de talpa iadului și ai încă obraz să cauți loc în rai." "Sfinte Petre," zise Toderică, "mi se pare că eu nu te-am primit așa când ai venit împreună cu Domnul nostru de mi-ați cerut găzduire." "Toate acestea-s frumoase și bune," adăuse apostolul cu un glas pe care voia să-l arate aspru, deși se cunoștea că este milă. "Dar eu nu voi să-mi găsesc beleaua dându-ți drumul în rai fără de știre. Îngăduie până voi spune stăpânului și apoi vom vedea ce vom putea face." Domnul nostru, înștiințându-se de venirea lui Toderică, au venit la poartă, unde el sta îngenunchiat pe prag cu sufletele sale, având șese în dreapta și șese în stânga și milostivindu-se. "Bine, treacă pentru tine," i-au zis, "dar sufletele aceste ce sunt drepte a iadului, mie nu știu cum să le primesc." "Doamne," zise Toderică, "când am avut cinstea te primi în casa mea, erai întovărășit de 12 călători și eu v-am primit pre toți și v-am ospătat și v-am găzduit cum am putut mai bine." "Nu-i chip de a o scoate la capăt cu omul acesta," zise Domnul nostru cu un zâmbet îndurător. "Haide, intrați, de vreme ce ați venit. Ai noroc că m-ai găsit în chef bun. Almintere n-aș îngădui un lucru care poate da pildă rea." Povestea asta se tipări în foaia propășirea mai mult ca să împle coloanele jurnalului, decât ca meritând vreo însemnătate literară. Cu toate aceste, nevinovata poveste servi de pretext tartufilor politici ca să închidă jurnalul și să exileze pe autor. Fragmente istorice. Aprodul Purice 1486. Fostau acest domn om nu mare la stat, însă întreg drept, viteaz și meșter la războaie, și era mare jale și plâns în orod pentru pierderea acestui domn bun. Ciocârlia cea voioasă în văzduh se legăna și în turnarea primăverii prin dulci ciripiri serba. Plugariul cu hărnicie s-apucase de arat, pământul cerea încă de-al său sânge rourat. Uita-s acum moldoveanul trecutele lui nevoi și cu fluierul la gură, păstorul de lângă oi cântă dragostele sale. Vai, el nu putea găci că vrăjmașul între lui țeară se gătește a năvăli. Generalul cel mai falnic a dârjilor ungureni, Hroriot, rost de înverșunarea ce avea pe moldoveni, care în multe sângeroase lupte i-au fost arătat că nume de viteaz mare pe nedrept și-a câștigat, luând veste cum că Ștefan, domnul lor, atunci se afla în ținuturi depărtate, având cu el oastea sa, socotică favorabil prilej altul n-a găsit de moldoveni și de Ștefan, deodată și răsplăti, ca să poată colovirea cea rușine spăla ce româneștile arme au săpat pe fruntea sa. Așadar, adunând noaptea pre toți ofițerii săi,
le expuse a sale planuri și le zise: frații mei, știți că acești români sălbatici, vrăjmași, aprici, neîmpăcați, au ucis mulțime mare dintre ai noștri bravi soldați. Știți că însetații de sânge în Ungaria au intrat și că foc și pustire pe-a lor urmă au lăsat. Iar noi, care bărbătește n-am lipsit a ne lupta, de-abia numai prin fugă piața ne-am putut scăpa și cu nunile de la urce în război am adunat, moldoveanul cel obraznic în picioare le-au călcat. Oare această înfruntare și bagiocură și rău n-a să aibă răsplătirea de la dreptul Dumnezeu? N-a să mai sosească vremea să ne răzbunăm și noi să arătăm că în unguri curge viteaz sânge de eroi? Vremea este îndemână, prilejul favoritor, oastea lor este departe și cu ei și domnul lor. Mergeți, dar și în astă noapte, toți ostașii vă gătiți și când va miji de ziua nesmintit călări să fiți, ca prin marș iute și grabnic, fără veste să-i călcăm, cine sunt ungurii noștri și hrorioți să le arătăm. Se fălea deșertul ungur cu acel vis amăgitor, că o țară neapărată va pustii prea ușor, și în a sa zădărnicie îi se păre că vedea lacrimile cum se varsă, sângele cum și roia. Dar dreptatea providinții n-au putut îngădui gândul său cel sângeratic să se poată săvârși. Și Dumnezeu milostivul, pe al său popul credincios, nu-l va lăsa încălcarea ungurului fioros. Deci Sfântul Duh cu îndurare pe un român însuflând, ce de mult se afla încă printre unguri petrecând și care le auzise tot planul acel cumplit, ce asupra țării sale ungurii au slimuit, deși se găsea nemernic, pribegit din țeara sa, patriotică simțire în inimă-i tot se afla. Așadar, în vălmășagul ce gătirea prilejii se aruncă pe un cal cu grabă și spre Moldova porni. După ce ieși din lagăr, alergă necontenit toată noaptea, până ajunse când soarele a răsărit în oraș la Roman, unde, pre pârcălabul aflând și primejdia ce vine abia a-i spune apucând, de osteneală și de trudă a căzut jos leșinat, iar calul său lângă dânsul răsuflarea și-a și dat. De îndată pârcălabul un minut n-a zăbovit și un curier în pripă la Ștefan a răpezit. Iar satelor de pe mărgini poruncia se găti cu săcuri, topoare, coase, cu ce vor putea găsi, totodată dând de știre și pre la boierinași, ca cu oamenii de oaste, cu vecinii și slujbași, cu toții și mic și mare, se grăbească alerga la șesurile Moldovei unde el se va afla. Apoi, strângând călărașii și parte din târgoveți, înarmați cu lănci, cu săbii, cu arce și cu săneți, au ieșit din târg afară cu mica urdia sa și predușman fără frică ca să vie îl aștepta. Precum norul de lăcuste soarele întunecând, vine presus cu iuțeală țarinile amenințând, încât tremurând așteaptă spărietul muncitor, neștiind unde să cadă acel nor îngrozitor, se amăgește cu nădejdea că ogorul va scăpa și-a sudorei sale roduri va putea încă aduna. Însă deodată lăcusta cade toată pe câmpii și într-un chip în praf priface țarini, hoalde, ogoare vii, sau, după cum primăvara umătul cel adunat printre râpi și da lui Febus calde raze săgetat, se topește și se azvârle și roiute furios, în pârâul care curge printre flori în vale jos, îl turbură, îl mărește, îl umflă cu al său val și nu-l lasă până nu-l face de se varsă piste mal. Câmpiile se îneagă, iar păstorii spăimântați se aciuiază cu a lor turme în munții învecinați. Acest fel sumeții ungurii Moldova năbușesc, orice întâmpină înainte robesc, taie, pârjolesc, cu omor și pustire drumul lor se însemna, înainte lor merge groaza și în urmă foc fumega. Dar spre romanului parte de ce se apropia, Hroriot, aflând pustii sate, a înțelege nu putea, care poate fi pricina acelui bejănărit, căci el crede că de dânsul nimene nici au gândit. Deci îndată poruncește să-i afle pre cineva prin colibe, prin bordee, ca să-l poată întreba. Iată că, îmblând haiducii, pistun moșnea gaudat, gârbovit de bătrâneață într-un toiag grăzămat. Asa barbă ca zăpada a lui plete argintii, fața lui cea cuvioasă, ochii săi măreți și vii, îl aseamănă că este îngerul ocrotitor al acelor pustii sate sau duhul tânguitor. El până la Hroriot vine cu pas lin și măsurat, fără grijă, deși este de cătane înconjurat, și așteaptă să-l întrebe. Uncheașule, ien să-mi spui, de ce pricină pe aici niciun locuitor nu-i? Astfel Hroriot îi grăiește. Pricina însuți o vezi, îi răspunse atunci bătrânul, și încă mai cercetezi?
Pricina bejănăriei și a jalei obștești tu ești, hoți turbat și fără lege care prăzi și pustiești, care vii cu cete multe de tâlhari și prădători să aduci jale în locașul unor pacinici muncitori. Nu purta grijă, cu dânsii curând te vei întâlni și amar îți vei da seama foarte greu de-i răfui. Dumnezeu multimilostivul nu gândi că te-a lăsa să sfârși cu a ta turbare credincioasa turma sa, ce-și va înturna urgea preste spurcat capul tău și-l va detuna zdrobindu-l cu un focat trăsnitul său. Zicând, face semnul crucei și din greu a suspinat. Cine în minutul acela sălbază s-ar fi întâmplat, l-ar fi socotit că este din ceruri vreun proroc. Spânzurați-l, înțepați-l, tăieți-l, dați-l foc!" strigă haiducii husarii și tot trupul ostășesc. Și acum mii de lănci și săbii pe deasupra îi se învârtesc. Bătrânul așteptă moartea fără a se oțărî. El pentru țeara lui este mulțămit a se jărfi. Dar Hroliot strigă să-l lasă. Catanele se supun, îi fac loc, se dau în lături, mâna pre el nu mai pun. Generalul lor simțește, după câte auzi, că ușoară biruința cum gândește nu-i va fi. Deci încete deopotrivă oștenii să-i adunând, pre haiduci puind în mijloc, călărimea înșirând, lăsă trupul cel mai mare sub niște vechi ofițeri și el cu o parte aleasă de călăreți volonteri purcede mai întâi nerăbdător de a ști dacă în drumul său vreo oaste de români va întâlni. După ce câteva ceasuri merseră cu un pas des, văzură aproape de Roman, pe întinsul Moldovei șes, un puțin număr de oameni, tot încete împărțit, însă acea adunătură era mândră de privit. De o parte boierinașii, de-a lor slugi înconjurați, călări pe armăsari ageri și felurit îmbrăcați. Fiște care dintre dânsii câte o dovadă purta de la dușmanul său pre care l-a fost învins mâna sa. Unul cu o sabie întoarsă, cu un capot roșu înfirat și haine înaurite, este turcește îmbrăcat. Altul încalecă iarăși un cal de don căzăcesc, îmbrăcat cu un ceapchin verde și blănit tot cu samur, un tânăr se herețește pe un sirep armăsar sur. Chingile șaua lui frâul ferecate cu argint arată cum că luate de la vreun mare leah sunt. Pe altuia frumoasă înaurită harșa, într-un colț se vede un vultur, ce-o cruce în gură ținea. Nu rămâne îndoială că acel odor bogat de la domnul Vlad sau Radul în război a fost luat. Alții cu săgeți și arce au căciule tătărăști, însă cea mai mare parte poartă cușme țurcănești. De acolo nu departe țăranii stau adunați, cu securi, cu lănci, cu coase și topoare înarmați. A lor mâneci suflecate, aerul posomorât, tăcerea lor toate arată că spre război s-au gătit. Pârcălabul mai înainte era cu ai săi călăreți, având strânși pre lângă dânsul slujbașii și târgoveți. Deci, văzând cum că vrăjmașul cât putea vinea spre ei, se întoarse și le zice: "Iată dușmanul, flăcăi, năvăliți la el cu toții, voinicește vă luptați. Țeara și casele voastre în pradă să nu-i lăsați. Dați de tot, să n-aveți milă de un vrăjmaș ce ne-au prădat, care cu foc și cu sânge în urma lui și-au însemnat. Buciumați și Doamne ajută!" Cu toții strigă amin. Haideți, frați, din țeara noastră să alungăm prepăgân. De-abia dobele și surle semnul bătăii vestesc, îndată cu toții în oastea ungurilor năvălesc, strigând: "Ucideți, ucideți, dați tot de tot, nu vă îndurați, prevrăjmașii ce ne pradă, nu miluiți, nu cruțați." Cu a lor groaznic năvală cai călăreți oborând, aduc neorânduială între dușmanilor rând. Însă, dar stau ungurenii și vitijește se bat. Românul nu-i bagă în seamă și țăranul încruntat face jertfă răzbunării și preprins și prerănit. Însă, dar și ofițerii și Hroliot oștan vestit, ca să-i mai îmbărbăteze de avalma printre soldați se luptă, nu văd, n-ascultă husarii înspăimântați și amenințându-i din urmă cuțitul moldovenesc să plece acum de fugă se îndea să se gătesc. Iată că atunci cea oaste se ivea dintr-un ponor, ungurenii prind la suflet văzând că vine ajutor, se întorc cu bărbăție, se înșiră iar la loc și războiul se încleștează mai ucigaș, mai cu foc. După câteva minute toată oastea le-au sosit, husari, haiduci și cătane pe români au năpădit. Deci îndată toată față bătăii au prefăcut, căci măcar că moldovenii cumpătul nu și-au pierdut, dar de multă ungurime nădușiți, înconjurați, cădeau precum snopii vara de sabie săcerați.
Dos la dos, spate la spate, se bat, deznădăjduit, loviturile grozave încât nu-i de povestit. Subta românului Paloș sângele curge părău, până când brațul îi amorțește, fiind rănit foarte greu, scapă sabia din mână. În sfârșit și el, căzând, răstoarnă încă pe un dușman ce-l vede lângă el stând. Dumnezeule, la tine nădejdea lor au rămas, înalță-să până la tronuți a lor trist și jalnic glas. Și trimitele din ceruri un înger într-ajutor, căci se bat pentru scăparea și apărarea țărilor. Coperiți de rane grele, făcând semnul Sfintei Cruci, își dau duhul sub cuțitul sălbatecilor haiduci. Pârcălabul plin de scârbă cu câțiva boierinași, mai având pe lângă sine vreo 100 de călărași, nădejde de mântuire de nicăiuri așteptând și, decât trai cu rușine moarte mai bine alegând, hotărăște să se arunce între dușmanii desperat și să moară cum se cade unui brav adevărat. Când deci asta hotărâre a împlini se gătea, iată un călăreț zărește ce în fugă spre el vinea, de pulbere ce ridică calul său cel înspumat, nu putea ca să-l cunoască, dar inima i-a săltat, ea parcă-i spune că acela aduce vreun ajutor pentru bravii ce de unguri fără milă se omor. Nu trecu mult și atunci ochilor nu a crezut când prepurice aprodul lângă dânsul a văzut, purice care în război a fost pururea vestit, român vretnic întru toate, a lui Ștefan favorit. Pârcăla pe sănătate, zice. Ștefan a plecat cum luă înștiințarea ce prin cartea ta i-ai dat și m-a și pornit la tine ca să spun să te grăbești, să aduni oameni de oaste câți vei putea să găsești și înaintea lui îndată cu toții să alergați. Oamenii mei, iată-i, frate, cu vrăjmașul încăierați, îi răspunde pârcălabul. De 3 ceasuri neîncetat se luptă cu vitejie și mult sânge s-a vărsat, căci a dușmanilor noștri numărul e înzecit și 10 odihniți unguri stau pe un român ostenit. Aprodul atunci îi zice: de este așa, apoi să te tragi cu câtă oaste ți-a rămas încă spre noi, căci acum la Siret Ștefan trebuie să fi sosit. Eu mă întorc, te las cu domnul, solia mi-am împlinit. Sfârșind, fără de zăpavă, se aruncă pe calul său, îi dă pinteni și le strigă: rămâneți cu Dumnezeu! Îndată și pârcălabul semn de retirada dând și restul oștilor sale la un loc tot adunând, începură a se trage cu regulă și încet spre oaste ce tăbărâse la șcheie lângă Siret. Cum a primit curierul de pârcălabul trimis, Ștefan din toată sa oaste a treia parte ales și mergând cu un marș grabnic toată noaptea până în zi, a doua zi pe amează în șes la Siret sosi. Acolo, spre răsuflarea oștilor a tăbărât și în 3 trupuri osebite oastea sa a împărțit, dar abanii cei cuplete, toți sănete lungi purtând, armășii cei sălbatici, barbe stufoase având, simenii cei iuți cu arce și cu măciuci în fălii, toți aceștia pedestri număr ca la 7000. Era sub vornicul boldur, oștean vechi și ispitit în războaie și în taberi crescut și îmbătrânit. Paharnicul Costei iarăși avea pe seama lui dați panțirii și leficii, toți cu zale îmbrăcați, iar copiii și aprozii de boierenași feciori, care ostășescul prapur apăzii erau datori, pre voievod totdeauna la războaie străjuiau și haine foarte frumoase și bogate arme aveau, în mijlocul lor călare eroul Ștefan era și vechiul steag al Moldovei înainte-i flutura. Predânsul era deoparte cap de zimbru înfățoșat, iar dincolo Sfântul Gheorghe călare și înarmat. Acolo se află iarăși al oștilor veteran Arbur, Hadmanul, ce-n mână poartă un groaznic buzdugan, pre care ca pre o mince de copil îl arunca, dar azomul cel mai tare de-abia l-ar rădica, altă armă el nu are, nici voiește mai avea, căci îi place când pre dușman cu izbire îl turtia. Iată, se aude zgomot, împușcături și strigări, chiotă de biruință și a cailor rânchezări. Pisti puțin se zărește și steagul pârcălăbesc, înconjurat de vitejii ce-l apără și-l păzesc. Pe împrijurul lui grămadă stau ca zid nerăzbătut să puie pe dânsul mâna unguru nici ca putut. Plin de pulbere și sânge de rane acoperiți, acești bravi se luptă strașnic, căci sunt deznădăjduiți. Se înfioară ungureanul și stă trist a socoti că această biruință multe oaste îi jerfi, dar bucuria izbânzii întristarea îi întrecea, căci aproape răsplătirea lui prin gând nu îi trecea, pentru că într-o lungă deasă oastea românească sta și porunca să începe bătălia aștepta. Deci Ștefan, lăsând în urmă o strajă de călărași, o rânduiește pre boldur cu ai săi harnici pe destrași să meargă să năpustească în haiducii ungurești, iar panțirii să loviască aripele dușmănești.
După aceasta se întoarce și acest fel de grăi: ostași, voi știți foarte bine că spre a ne birui, alți mai însemnători dușmani în zadar s-au ispitit, cea săbilor noastre ei cercar ascuțit. Apoi suferi vom astăzi ca acești cutezători, vrednici de-a purta mai bine nume de hoți prădători, să vie cu sumeție chiar într-al nostru pământ, să robiască și să prade? Nu! Cât eu în viață sunt, nu va fi. Dumnezeu Sfântul ne va împuternici sumeața lor cutezare să o putem pedepsi. Precum la Soci, la Soroca, la Lipniță v-ați purtat, la Baia, la cursul apei și la râmnicul sărat, astăzi și cu ungurenii tot așa să vă purtați și la orice întâmplare totdeauna să alergați, unde-ți zări astă pană de la gugiumana mea, pe care pe drumul slavei pururea o vei vedea, zice. Și se aruncă în dușmanii de aprozi înconjurat, vornicul boldur atunci și el năvala a dat. Arbure, viteazul Hatman, cu călărimea cea grea, năpădește în husărime și începe a tăia. Vai și amar de acel nenorocit ungurean, pe care îl întâlnește strajnicul lui Buzdugan. Precum când o stâncă mare dintr-un munte s-a surpat, zdrobește o boară sfarmă orice în drumul i-a aflat, casele de pe costișă, grădini, saduri, livezi, vii, prăvale, rostogolește, cirezi, turme, herghelii, până ce se întâlnește cu niște învechiți stejari, uitați de timp și de veacuri, pe a muntelui Vermări, uriașa stâncă atunci, toată puterea perzind, nu mai face stricăciune neclintită rămăind, iar norodul de pe vale, care sta înspăimântat, dă lui Dumnezeu mărire, văzându-se că au scăpat. Sau, după cum hoțul, noaptea prin codru călătorind și la prada acea să facă cu mulțămire gândind, se bucură când privește ceriul învălit cu nor, căci are bună nădejde că putea prăda ușor, și acum calul său prin pinteni îl silește alerga, dar fulgeră și trăznește tocmai dinaintea sa. Calul sare, sfărăiește și tâlharul încreminit scapă dârlogii din mână, socotindu-se perit. Astfel și Hroriot rămasă când pre Ștefan a văzut, ce din luptele trecute îi era precunoscut. Însă trebuie să stea față, n-are încotro cotigii, e pierdut și el și oastea dacă nu va izbândi. A cailor rânchezare, pognetul cel de săneți, vreamătul și șuieratul a mii de săgeți, zângănitul cel de săbii, pulberea ce până în nori se înalță în vârteje de atâția luptători, a trâmbeților și surle răsunet scârțitor, țipetele, văitarea, geamătul celor ce mor, îngrozesc spre călătorul ce-și urmează calea sa și urechile astupându-și se ascunde undeva. Românii cu a lor iuțeală prăvălind răstoarnă tot. Ungurii să stea împotrivă se silesc și ei cât pot, însă furia română sparge, sfarmă orice greu. În zădar și ofițerii se luptă, se bat mereu, în zădar mai fac manevre și în tot chipul se sucesc. Nimică nu pot a face, nimică nu izbrăvesc. Acum toți plecau de fugă cu sufletul îngrozit, când Hroriot cu bărbăție încă o dată i-au oprit, strigându-le: "Unde mergeți? Încotro vreți să fugiți? Au doar că sunteți aproape de casă, vă închipuiți. Însă până la țeara noastră eu vă pot încredința că niciunul din noi astăzi nu va mai putea scăpa. Nu-i alt mijloc de scăpare decât toți să năvălim în corpul unde e Ștefan și pre el să-l oborim. De-l vom omorâ pre dânsul, să știți bine că am scăpat. Acolo izbiți cu toții și vă bateți desperat." Deci, urmând planul acesta, ei spre Ștefan nădușesc. Copiii și cu aprozii ce pre domnul ocolesc se luptă cu vitejie, toți pre lângă prințul lor, sfarmă, taie și dumică, fac înfricoșat omor. Dar haiducii sunt ca zidul și deznădăjduit dau, se bat bine și husarii și neclintiți pe loc stau. Viteazul brața lui Ștefan prin vrăjmași cărări făcea, de-a sângelui vărsare pământul se înroșia. Când d-un plumb dintr-o săneață calul său rănit fiind, sfărăiește și apoi cade încă o dată nechezind. Cade și eroul Ștefan zicând: "Copiii, nu vă dați și pre domnul vostru pradă dușmanilor nu lăsați." Hroriot strigă în glas mare: "Fraților, am biruit, fiorosul nostru dușman a căzut și a perit. Pe trupul lui puneți mâna, hrană corbilor să-l dăm, ca și ei să se îndulcească când și noi ne răzbunăm." Sumețindu-se vrăjmașii năvălesc mai furioși, însă nu pot să răzbată printre prozii credincioși. Toți împrejurul se așează, se luptă ca niște lei, în zădar ungurii îmblă să-și facă loc printre lei. De sabia românească se înjunghe, se omor, se fac jertfă cu tezării și obrăznicii ei lor. În vremea aceasta Ștefan să se scoale izbutind și din căderea aceea nimică nepătimind,
cere alt cal, deci îndată Purice descalecă și, țiind frâul și scara la domnul său, îl trasă, zicând: Doamne, iată calul, arată-le mai curând, că de tine ungureanul n-au scăpat într-acest rând. Dar de stat fiind mic, Ștefan nu putea încăleca. Purice atunci iar îi zise: De voiești, măria ta, eu un moșin noi moi face pe carele să te sui, și îndată pe brânci se pune jos la picioarele lui. Deci, cu mijlocul acesta, eroul încălecând, către dânsul se întoarce și îi zise așa zâmbind: De va vrea Dumnezeu astăzi să putem, ca să scăpăm de primejdia aceasta întru care ne aflăm, să știi, Purice, băiete, că nu-i mai fi moșii noi, ce spre vrednică răsplată movila te voi face vroi. Atunci din nou în dușmanii se aruncă mai cumplit. Ungurul, văzându-l iarăși, rămâne încremenit, perde toată bărbăția ce nădejde îi însuflă și ori plecă ca să fugă sau prins de război se dă. Iată cum vuiet de dobe se aude răsunând și un daraban spre Ștefan în fuga mare alergând, plină de colb și de sânge era îmbrăcămintea sa. De departe îi și strigă: Să trăiești, măria ta! Dușmanii se biruiră și de fugă au plecat. Arbur Hadmanul din urmă de goana cum i-au luat. Călărimea cea ușoară ce înapoi au fost rămas, după porunca ei dată ajungând într-acel ceas, cu o nouă înfuriere în unguri au năvălit. Războiul ce ținea încă îndată l-au hotărit. Atunci spaima și groaza pre protivnici au cuprins. Se împrăștie ca apa pe șesul acel întins, împlu dealurile, câmpii unde pot se mistuiesc, unde se dau prinși la dușman, la mila lui năzuiesc. Alții iar rămân pe drumuri, călcați de cai și zdrobiți, cei mai mulți cad și-și dau duhul de-osteneală obosiți. Pârcălabul plin de sânge de moarte fiind rănit, până la viteazul Ștefan să-l ducă a poruncit, lângă care, aducându-l, el a suspinat din greu, zicându-i: Părinte, Doamne, a sosit minutul meu. Eu astăzi către-a mea țară datoria mi împlini și lui Dumnezeu dau slavă, căci te văz până nu muri. Dar o fiică prea iubită și soția mi-au rămas fără nicio mângâiere. Eu în seama ta le las, să-ți fie milă de ele. Zicând, înălță un ochi slab spre Ștefan și își dă duhul bunul vrednic Pârcălab. Sângerând din două rane, obosit și desperat, Hroriot alerga spre munte pe al său cal înspumat, dar norocul ce-i zimbise până atunci l-a părăsit. Ceasul răsplătirei drepte, ceasul morții a sosit. Purice, care din urmă îl gonea neîncetat, îl ajunge și îndată capul său i-a retezat. Apoi, înfigând în lance acest sângeros trofeu, se întoarce de închină lui Ștefan, domnului său. Soarele acum cu mărire se pleca către asfințit, luminând câmpul acela de cadavre coperit. Ștefan acolo cu oastea atunci descălecând, boierii, el, capitanii, toți genunchile plecând, aduc laudă și slavă cerescului împărat, mulțămindu-i cu milință de mila ce-au revărsat, pistețeara ce slăvește numele său cel mărit, nelăsând-o în prada ereticului cumplit. Săvârșind această sfântă datorie, au poruncit trupurile să adune vitezilor ce-au perit în această bătălie, patria lor apărând, care cu prohod de lacrimi într-un șanț mare îngropând, deasupra lor o movilă cu mărirea au înălțat, ca să fie totdeauna monument nestrămutat. A doua zi dimineața, oastea toată, cu lin paz, sosi în Roman, unde Ștefan la biserică au tras. Acolo precuviosul Tarasie l-aștepta, țiind cartea mântuirii și crucea în mâna sa. După ce dar sfânta slujbă cu slavă s-a săvârșit și Dumnezeu înduratul prin Tedeum s-au mărit, capitanii și ostașii la gazdă s-au așezat. Iar voievodul îndată au trimis de i-a chemat pre Trista Pârcălăbeasca, căreia dacă a veni cu o blândă duioșie, el aceste îi grăi. Bărbatul tău, jupâneasă, luptându-se cu Hroriot, a căzut pe câmpul slavei ca un viteaz patriot. Perderea acestui vrednic moldovan adevărat, crede-mă că și pre mine nu puțin m-a întristat, căci aș fi ales mai bine să pierd un întreg ținut. Dar astfel a menit soarta și cerul așa a vrut. De voi, de acum înainte, trebuie eu să îngrijesc, deci ție, din vistierie, pensie îți rânduiesc. Însă, până nu-și da duhul, fiindcă mi-a arătat că are și o copilă în vârstă de măritat, vei afla și pentru dânsa ceea ce am hotărât. Mângâie-te, jupâneasă, mulțămind lui Dumnezeu.
Apoi, pre Purice aprodul, chemându-l, îi zise așa: Purice, cunosc bravura, laud bărbăția ta, te-ai purtat cu vitejie și eu sunt îndatorat să-mi împlinesc juruința ce la război ți-am fost dat, deci de acum înainte movilă te vei numi, ca numele tău cu slavă să se poată pomeni. Iar fiindcă tu ieri calul mi l-ai fost dat împrumut, îți dau 5 moșii cu sate în a sorocii ținut. Și ca viață fericită să petreci, precum doresc, cu a pârcălabului fată, voi să te căsătoresc, ca să știi și cât preț are în ochii mi un bun ostaș, te înalți spre răsplătire la rangul de vel armaș. Sfârșind, hatmanul îndată premovila îmbrăcat cu un contuș frumos de nurcă și Ștefan în mâini i-a dat buzduganul armășiei de argint și poleit și ceremonia asta acest fel s-a săvârșit. A doua zi îngroparea pârcălabului făcând și premovilă armașul cu fata lui cununând, viteazul Ștefan cel Mare cu oastea sa s-au pornit și la cetatea Sucevei în bună pace au sosit. Neamul lui Movila armașul multă vreme a fost vestit și pe tronul României mulți domni din el au stătut, dar din multele prefaceri ce pe țară au venit, de-abia acum mai este între nobili cunoscut. Alexandru Lăpușneanul 1564-1569 1. Dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau. Iacov Eraclid, poreclit despotul, perise ucis de buzduganul lui Ștefan Tomșa, care acum cârmuia țara, dar Alexandru Lăpușneanul, după înfrângerea sa în 2 rânduri de oștile despotului, fugind la Constantinopol, izbutise a lua oști turcești și se înturna acum să izgonească prerăpitorul Tomșa și să-și ia scaunul, pe care nu l-ar fi pierdut de n-ar fi fost vândut de boieri. Intrase în Moldavia întovărășit de 7.000 spahii și de vreo 3.000 oaste de strânsură. Însă pe lângă aceste avea porunci împărătești către hanul tătarilor Nogai ca să-i deie oricât ajutor de oaste va cere. Lăpușneanul mergea alăturea cu vornicul Bogdan, amândoi călări pe armăsari turcești și înarmați din cap până în picioare. Ce socoți, Bogdane?" zise după puțină tăcere. Izbândiv o moare." Să nu te îndoiești, măria ta," răspunse curtezanul. Țeara geme sub asuprirea Tomșei. Oastea toată se va supune cum i se va făgădui mai mare simbrie. Boierii, câți au mai lăsat vii, numai frica morții îi mai ține, dar cum vor vedea că măria ta vii cu putere, îndată vor alerga și îl vor lăsa. Să deie Dumnezeu să n-aib nevoia face ceea ce au făcut Mircea Vodă la Munteni. Dar ți-am mai spus, eu îi cunosc pe boierii noștri, căci am trăit cu dânsii. Aceasta rămâne la înaltă înțelepciunea măriei tale." Vorbind așa, au ajuns aproape de Tecuci, unde poposiră la o dumbravă. Doamne," zise una prod apropiindu-se, niște boieri sosind acum cer voie să se înfățișeze la măria ta." Vie!" răspunse Alexandru. Curând intrară sub cortul unde el ședea înconjurat de boieri și capitanii săi, 4 boieri, din care 2 mai bătrâni, iar 2 juni. Acești erau vornicul Moțoc, postelnicul Veveriță, spătarul Spancioc și Stroici. Apropiindu-se de Alexandru Vodă, se închinară până la pământ, fără a-i săruta poala, după obicei. Bine ați venit, boieri," zise acesta silindu-se a zâmbi. Să fii măria ta sănătos," răspunseră boierii. Am auzit," urmă Alexandru, de bântuirile țării și am venit să o mântui. Știu că țara mă așteaptă cu bucurie." Să nu bănuiești măria ta," zise Moțoc. Țara este liniștită și poate că măria ta ai auzit lucrurile precum nu sunt, căci așa este obiceiul norodului nostru, să facă din țânțar armăsar. Pentru aceea obștea ne-au trimis spre noi să spunem că norodul nu te vrea, nici te iubește. Și măria ta să te întorci înapoi ca, dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau, răspunse Lăpușneanul, a căruia ochi scânteiară ca un fulger, și dacă voi nu mă iubiți, eu vă iubesc pre voi și voi merge ori cu voia, ori fără voia voastră. Să mă întorc? Mai degrabă își va întoarce Dunărea cursul îndărăpt. A, nu mă vrea țeara? Nu mă vreți voi? Cum înțeleg? Solului nu-i se taie capul, zise Spancioc. Noi suntem datori a-ți spune adevărul. Boierii sunt hotărâți a pribegi la unguri, la leși și la munteni, pe unde au toți rude și prieteni. Vor veni cu oști străine și vai de biata țeară când vom avea războaie între noi. Și poate și măriei tale nu-i va fi prea bine, pentru că domnul Ștefan Tomșa, el te-a învățat a vorbi cu atâta dărzie? Nu știu cine mă oprește să nu-ți fărm măselele din gură cu buzduganul acesta, zise apucând măciuca de arme din mâna lui Bogdan.
Ticălosul acela de Tomșa v-a învățat? Ticălos nu poate fi acel ce s-a învrednicit a se numi unsul lui Dumnezeu, zise Veveriță. Au doar nu sunt și eu unsul lui Dumnezeu? Au doar nu mi-ați jurat și mie credință când eram numai stolnicul Petre? Nu m-ați ales voi? Cum au fost oblăduirea mea? Ce sânge am vărsat? Care s-au întors de la ușa mea fără să câștige dreptate și mângâiere? Și însă acum nu mă vreți, nu mă iubiți? Ha, ha! Ridea. Mușchii se suciau în risul acesta și ochii lui hoșma clipeau. Cu voia măriei tale, zise Stroici, vedem că moșia noastră a să cadă de iznoavă în călcarea păgânilor. Când asă negură de turci va prăda și va pustii țeara, pe ce vei domni măria ta? Și cu ce vei sătura lăcomia acestor cete de păgâni ce aduci cu măria ta? Adăugi Spancioc. Cu averile voastre, nu cu banii țăranilor pre care îi jupuiți voi. Voi mulgeți laptele țării, dar au venit vremea să vă mulg și eu pre voi. Destul, boieri, întorceți-vă și spuneți celui ce v-au trimis ca să se ferească să nu dau peste el, de nu vrea să fac din ciolanile lui surle și din pielea lui căptușală dobelor mele. Boierii ieșiră mâhniți, Moțoc rămase. Ce ai rămas?" întreabă Lăpușneanul. Doamne," zise Moțoc căzând în genunchi, nu ne pedepsi pre noi după fără de legile noastre. Adă-ți aminte că ești pământean, adă-ți aminte de zisa Scripturei și iartă greșiților tăi. Cruță pre biata țeară, Doamne, sloboade oștile acestea de păgâni. Vine numai cu câți moldovenei pe lângă măria ta și noi chizeșluim că un fir de păr nu se va clinti din capul înălțimei tale și deci vor trebui oști, ne vom înarma noi cu femei și copii, vom rădica țeara în picioare, vom rădica slugile și vecinii noștri. Încredite în noi." Să mă încred în voi?" zise Lăpușneanul înțelegând planul lui. Pe semne gândești că eu nu știu zicătoarea moldovenească, lupul părul schimbă iar năra vulba? Pe semne nu vă cunosc eu și pre tine mai vârtos? Nu știu că, fiind mai mare peste oștile mele, cum ai văzut că m-au biruit, m-ai lăsat? Veveriță îmi este vechi dușman, dar încă-i niciodată nu s-au ascuns. Spancioc este încă tânăr, în inima lui este iubire de moșie, îmi place a privi sumeția lui, pre care nu se silește a o tăinui. Stroici este un copil care nu cunoaște încă pre oameni, nu știe ce este îmbunarea și minciuna. Lui se par că toate paserile ce zboară se mănâncă, dar tu, moțoace, învechit în zile rele, deprins a te ciocoi la toți domnii, ai vândut pre despot, m-ai vândut și pre mine, vei vinde și pre Tomșa. Spune-mi, n-aș fi un tărău de frunte când m-aș încrede în tine? Eu te iert însă că ai îndrăznit a crede că iar mă vei putea înșela și îți făgăduiesc că sabia mea nu se va mânji de sângele tău. Te voi cruța, căci îmi ești trebuitor, ca să mă mai ușurez de blăstemurile norodului. Sunt alți trântori de care trebuie curăți stupul." Moțoc îi sărută mâna asemenea câinelui care, în loc să mușce, linge mâna care îl bate. El era mulțumit de făgăduința ce câștigase. Știa că Alexandru Vodă a să aibă nevoie de un intrigant precum era el. Deputații erau porunciți de Tomșa, ca neputând întruna pre Lăpușneanul din cale să-și urmeze drumul la Constantinopol, unde prin jalobe și dare de bani să mijlocească mazilia lui. Dar văzând că el venea cu însuși învoirea porții, pe de alta sfiindu-se a se întoarce fără nicio ispravă la Tomșa, cerură voie să rămâie al întovărășii. Acesta era planul lui Moțoc ca să se poată lipi de Lăpușneanul. Voia li se dete. Ai să dai seamă, doamnă." Tomșa, nesimțindu-se în starea a se împotrivi, fugise în Valahia și Lăpușneanul nu întâlnise nicio împedicare în drumul său. Norodul pretutindene îl întâmpina cu bucurie și nădejde, aducându-și aminte de întâia lui domnie, în care el nu avusese vreme a-și dezvăli urâtul caracter. Boierii însă tremurau, ei aveau două mari cuvinte a fi îngrijiți, știau că norodul îi urăște și predomn că nu iubește. Îndată ce sosise, Lăpușneanul porunci să împle cu lemne toate cetățile Moldaviei, afară de Hotin, și le arse vrând să strice prin aceasta azilul nemulțămiților, care de multe ori, sub adăpostul zidurilor acestora, urziau comploturi și ațițeau revolte. Ca să sece influența boierilor și să stârpiască cuipurile feudalității, îi despoia de averii sub feluri de pretexte, lipsindu-i cu chipul acesta de singurul mijloc cu care puteau ademeni și corumpe prenorod. Dar, nesocotind de ajuns planul acesta, îi omoria din când în când. La cea mai mică greșeală dregătorească, la cea mai mică plângere ce îi se arăta, capul vinovatului se spânzura în poarta curții cu o țidulă vestitoare greșalei lui, adevărate sau plăzmuite, și el nu apuca să putrezească când alt cap îi lua locul.
Nimeni nu îndrăznea a grăi împotriva lui, cu cât mai vârtos a lucra ceva. O gvardie numeroasă de lefeci albanezi, serbi, unguri, izgoniți pentru relele lor fapte, își aflaseră scăpare lângă Alexandru, care, plătindu-i bine, îi avea hărăziți, iar oștile moldovene, sub capitani creature a lui, le ținea pe margini. Slobozind însă preoștenii pe la casele lor, le mărginise în puțin număr. Într-o zi, el se plimbla singur prin sala palatului domnesc. Avusese o lungă vorbă cu Moțoc, care intrase iar în favor și care iar ieșea după ce îi înfățoșase planul unei nouă contribuții. Se părea neastâmpărat, vorbea singur și se cunoștea că meditează vreo nouă moarte, vreo nouă daună, când o ușă lăturalnică deschizându-se, lăsă să intre doamna Ruxanda. La moartea părintelui ei, bunului Petru Rareș, care, zice cronica, cu multă jale și mâhniciunea tuturor s-au îngropat în sfânta monastire Probota zidită de el, Ruxanda rămăsese în fragedă vârstă sub tutoratul a doi frați mai mari, Iliaș și Ștefan. Iliaș, urmând în tronul părintelui său, după o scurtă și desfrânată domnie, se duse la Constantinopol, unde îmbrățoșă mahometismul și, în locul lui, se sui pe tron Ștefan. Acesta fu mai rău decât fratele său, începu a sili pre-străini și pre-catolici, a-și lepăda relegea și multe familii bogate ce locuiseră în țară pribegiră din pricina aceasta, aducând sărăcie pământului și cădere negoțului. Boierii, care cei mai mulți erau încuscriți cu polonii și cu ungurii, se supărară și, corespunzându-se cu boierii pribegi, hotărâră peirea lui. Poate ar fi mai întârziat, aș pune în lucrare planul, dacă desfrânarea lui nu l-ar fi grăbit. Nu hălăduia de răul lui nicio jupâneasă, dacă era frumoasă, zice cronicarul în naivitatea sa. Într-o zi, când se afla la Țuțora, nemai așteptând sosirea boierilor pribegi, boieri ce erau cu dânsul ca să nu-l scape, au tăiat frânghile cortului sub care el ședea și, dând în vală, l-au ucis. Acum numai Ruxanda rămăsese din familia lui Petru Rareș și, predânsa boierii ucigași, o hotărâseră a fi soție un orecărui numit Jolde, pe care ei îl aleseseră de domn. Dar lăpușneanul, ales de boierii pribegi, întâmpinând pre Jolde, îl birui și, prinzându-l, îi tăie nasul și îl dete la călugărie. Ca să tragă inimile norodului în care via încă pomenirea lui Rareș, se însură și luă el pre fata lui. Astfel, gingașa Ruxanda ajunsese a fi parte biruitorului. Când intră în sală, ea era îmbrăcată cu toată pompa cuvenită unei soții, fiice și surori de domn. Peste zobonul de stofă aurită purta un benișel de felendreș albastru blănit cu samur, a căruia mâini ce atârnau dinapoi. Era încinsă cu un colan de aur ce se încheia cu mari paftale de matostat împrejurate cu petre scumpe, iar pe grumazii ei atârna o salbă de multe șiruri de mărgăritar. Șlicul de samur, pus cam într-o parte, era împodobit cu un surguci alb și sprijinit cu o floare mare de smaragde. Părul ei, după moda de atunci, se împărțea despletit pe umerii și spatele sale. Figura ei avea acea frumuseță care făcea odinioară vestite pre femeile României și care se găsește rar acum, degenerând cu amestecul națiilor străine. Ea însă era tristă și tânjitoare, ca floarea expusă arșiții soarelui, ce nu are nimica să o umbriască. I-a văzuse murind pre părinții săi, privise pe un fratele pădându-și relegea și pre celălalt ucis și mai întâi, hotărâtă de obștie a fi soția lui Jolde, pre care nici îl știa, acum fusese silită de aceeași obștie, care dispoza de inima ei, fără a o mai întreba, a da mâna lui Alexandru Vodă, pre care, cinstindu-l și supuindu-se ca unui bărbat, ar fi voit să-l iubească, dacă ar fi aflat în el cât de puțină simțire omenească. Apropiindu-se, se plecă și îi sărută mâna. Lăpușneanul o apucă de mijloc și, ridicând-o ca pre o pană, o puse pe genunchii săi. "Ce veste, frumoasa mea doamnă," zise el sărutând-o pe frunte. "Ce pricină te face astăzi când nu-i sărbătoare ați lăsa fusele? Cine te-au trezit așa de dimineață?" Lacrimile jupâneselor văduve care se varsă la ușa mea și care strigă răsplătire la Domnul Hristos și la Sfânta Născătoare pentru sângele care verși. Lăpușneanul, posomorându-se, desfăcu brațele. Ruxanda a căzut la picioarele lui. "O, bunul meu domn, viteazul meu soț," urmă ea, "destul, ajung atâta sânge vărsat, atâte văduvi, atâția sărimani. Gândește-te că măria ta ești prea puternic și că niște săraci boieri nu-ți pot strica.
Ce-ți lipsește măriei tale? N-ai cu nimeni război, țara este liniștită și supusă. Eu, Dumnezeu știe cât te iubesc și copiii măriei tale sunt frumoși și tineri. Judecă că după viață este și moarte și că măria ta ești muritor și ai să dai seamă. Pentru că cu monastirile nu se răscumpără sângele, ci mai ales ispitești și înfrunți pre Dumnezeu, socotind că făcând biserici îl poți împăca și, muiere nesocotită, strigă Lăpușneanul sărind drept în picioare și mâna lui prin deprindere se răzămă pe junghiul din cingătoarea sa. Dar îndată stăpânindu-se se plecă și, rădicând pre Ruxanda de jos, Doamna mea, îi zise, să nu-ți mai scape din gură astfel de vorbe nebune, că zău nu știu ce se poate întâmpla. Mulțemește Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, izvorâtorul de mir, a cărui hram se prăznuiește la biserica ce noi am făcut la Pângărați, când ne-a oprit de a face un păcat, aducându-ne aminte că ești mama copiilor noștri. De a ști că mă vei și omorâ, nu pot să tac. Ieri, când voiam să intru, o jupâneasă cu 5 copii s-a aruncat înaintea rădvanului meu și m-a oprit arătându-mi un cap țintuit în poarta curții. Ai să dai seamă, Doamnă, îmi zise, că lași pre bărbatul tău să ne taie părinții, bărbații și frații. Uită-te, Doamnă, acesta e bărbatul meu, tatăl copiilor acestora care au rămas săraci. Uită-te!" Și îmi arăta capul sângeros și capul se uita la mine grozav. Ah, stăpâne, de atunci neîncetat văd capul acela și mi-e tot frică. Nu pot să mă odihnesc." Și ce vrei?" întrebă Lăpușneanul zimbind. Vreau să nu mai verși sânge, să încetez cu omorul, să nu mai văd capete tăiete, că sare inima din mine." Îți făgăduiesc că de poimine nu vei mai vedea," răspunde Alexandru Vodă, și mâine îți voi da un leac de frică." Ce vrei să zici?" Mâine vei vedea. Acum, dragă doamnă, du-te de-ți vezi copiii și caută de casă cum se cuvine unei bune gospodine și pune la cale să ne gătească un ospăț, căci mâine dau masă mare boierilor." Doamna Ruxanda ieși după ce iarăși îi sărută mâna. Bărbatul său o pitrecu până la ușă. Ei, pus-ai toate la cale?" întrebă el viind grabnic către armașul său, care intrase atunci. Tot este gata, dar oare vor veni?" Vor veni." 3. Capul lui Moțoc vrem. De cu seară se făcuse de știre tuturor boierilor să se adune a doua zi, fiind sărbătoare, la mitropolie, unde era să fie și domnul, ca să asculte liturghia și apoi să vie să prânzească la curte. Când sosia Alexandru Vodă, sfânta slujbă începuse și boierii erau toți adunați. Împotriva obiceiului său, Lăpușneanul în ziua aceea era îmbrăcat cu toată pompa domnească. Purta corona paleologilor și peste dulama poloneză de catifea stacojie avea cabanița turcească. Nici o armă nu avea alta decât un mic junghi cu plăsele de aur, iar printre bumbii dulămii se zăria o zea de sârmă. După ce a ascultat sfânta slujbă, s-a coborât din strană, s-a închinat pe la icoane și, apropiindu-se de racla Sfântului Ioan cel Nou, s-a plecat cu mare smerenie și a sărutat moaștele Sfântului. Spun că în minutul acela el era foarte galben la față și că racla Sfântului ar fi tresărit. După aceasta, suindu-se iarăși în strană, se înturnă către boier și zise: Boier dumneavoastră, de la venirea mea cu a doua domnie și până astăzi am arătat asprime către mulți. M-am arătat cumplit, rău, vărsând sângele multora. Unul Dumnezeu știe de nu mi-a părut rău și de nu mă căiesc de aceasta, dar dumneavoastră știți că m-a silit numai dorința de a vedea, contenind gâlcevirile și vânzările unora și altora, care țintiau la răsipa țării și la pieirea mea. Astăzi sunt altfel trebile. Boierii și-au venit în cunoștință, au văzut că turma nu poate fi fără păstor, pentru că, zice Mântuitorul, bate voi păstorul și se vor împrăștia oile. Boier dumneavoastră, să trăim de acum în pace, iubindu-ne ca niște frați, pentru că aceasta este una din cele 10 porunci, să iubești pre aproapele tău ca însuși pre tine și să ne iertăm unii pre alții, pentru că suntem muritori, rugându-ne Domnului nostru Iisus Hristos, să ne ierte nouă greșalele, precum iertăm și noi greșiților noștri. Sfârșind această deșănțată cuvântare, merse în mijlocul bisericii și, după ce se închină iarăși, se înturnă spre norod în față, în dreapta și în stânga, zicând: Iertați-mă, oameni buni și boieri dumneavoastră. Dumnezeu să te ierte, măria ta, răspunseră toți, afară de 2 juni boieri ce sta gânditori, răzămați de un mormânt lângă ușă, însă nimeni nu le-a luat seama. Lăpușneanul ieși din biserică, poftind pre boieri să vie ca să se ospăteze împreună. Și încălecând se înturnă la palat. Toți se împrăștiară. Cum îți pare?" zise unul din boierii care i-am văzut că nu iertase pre Alexandru Vodă.
Te sfătuiesc să nu te duci astăzi la dânsul la masă, răspunse celălalt, și se amestecară în norod. Acești erau Spancioc și Stroici. La curte se făcuse mare gătire pentru ospățul acesta. Vestea se împrăștiase că domnul se împăcase cu boierii și boierii se bucurau de o schimbare ce le da nădejde că vor putea ocupa iarăși posturi ca să adune nouă avuții din sudoarea țăranului. Cât pentru norod, el era indiferent. El din împăcarea aceasta nu aștepta vreun bine, nici prepunea vreun rău. Norodul se învoia cu oblăduirea lui Alexandru Vodă. Cârtia numai asupra ministrului său Moțoc, care întrebuința creditul ce avea la domn spre împilarea gloatei, căci deși era necontenite jalobele obștiei pentru jafurile lui Moțoc, Lăpușneanul sau nu răspundea sau nu le asculta. Ceasul prânzului apropiindu-se, boierii începură a veni călări întovărășiți fiștecare de câte 2-3 slugi. Luau seamă însă că curtea era plină de lefeci înarmați și că 4 tunuri sta îndreptate spre poartă, dar socoteau că sunt puse pentru a serba, după obicei, ceremonia prin salve. Unii poate că și presupuneau vreo cursă, dar odată intrând nu se mai putea înturna, căci porțile erau străjuite și păzitorii porunciți a nu lăsa să iasă nimeni. Adunându-se boierii 47 la număr, Lăpușneanul se puse în capul mesii, având în dreapta pre logofătul Trotușan și în stânga prevornicul Moțoc. Începură a zice din surle și bucatele se aduseră pe masă. În Moldavia, pe vremea aceea, nu se introdusese încă moda mâncărilor alese. Cel mai mare ospăț se cuprindea în câteva feluri de bucate. După borșul polonez, veniau mâncări grecești, ferte cu verdețuri care pluteau în unt. Apoi pilaful turcesc și, în sfârșit, fripturile cosmopolite. Pânza mesii și șervetele erau de filaliu țesute în casă. Tipsiile pe care aduceau bucatele, talgerile și paharele erau de argint. Pe lângă părete sta așezate în rând mai multe ulcioare puntecoase pline de vin de odobești și de cotnar și la spatele fiște căruia boier dvoria câte o slugă care dregea. Toate aceste slugi erau înarmate. În curte, pe lângă 2 junci și 4 berbeci fripți, erau 3 poloboace desfundate pline de vin. Slujitorii mâncau și beau, boierii mâncau și beau. Acum capetele începuseră a se înferbânta. Vinul își făcea lucrare. Boierii închinau și urau pre domn cu vivate zgomotoase, la care răspundeau lefecii prin chiote și tunurile prin bubuit. Acum era aproape a se scula de la masă, când Veveriță rădică paharul și, închinând, zise: „Să trăiești într-un mulți ani, măria ta, să stăpânești țara în pace și milostivul Dumnezeu să te întărească în gândul ce-ai pus de a nu mai strica pre boierii și a bântui norodul." N-apucă să sfârșească, căci buzduganul armașului, lovindu-l drept în frunte, îl oborî la pământ. „A, voi ocărâți spre domnul vostru!" strigă acesta. „La ei, flăcăi!" În minut, toți slujitorii de la spatele boierilor, scoțind junghiurile, îi loviră și alți ostași, aduși de capitanul de lefeci, intrară și năpustiră cu săbile în ei. Cât pentru Lăpușneanul, el luase premoțoc de mână și se trăsăse lângă o fereastră deschisă, de unde privea măcelăria ce începuse. El ridea, iar Moțoc, silindu-se a ride ca să pleacă stăpânului, simțea părul zburlindu-i se pe cap și dinții se-i clănțănind. Și cu adevărat era groaza privi această scenă sângeroasă. Închipuiască-și cineva într-o sală de 5 stângi în lungă și de 4 lată, 100 și mai mulți oameni ucigași și hotărâți spre ucidere, călăi și osândiți, luptându-se unii cu furia deznădejdei și alții cu aprinderea beției. Boierii, neavând nicio grijă, surprinși mișălește pe din dos, fără arme, cădeau fără a se mai împrotivi. Cei mai bătrâni mureau făcându-și cruce, mulți însă din cei mai juni se apărau cu turbare. Scaunele, talgerele, tacâmurile mesii se făceau arme în mâna lor. Unii, deși răniți, se încleșteau cu furie de gâtul ucigașilor și, nesocotind ranele ce primeau, îi strângeau până îi înădușeau. Dacă vreunul apuca vreo sabie, își vindea scump viața. Mulți lefeci periră, dar în sfârșit nu mai rămasă niciun boier viu. 47 de trupuri zăceau pe parchet. În lupta și trânta aceasta masa se răsturnase, ulcioarele se spărseseră și vinul, amestecat cu sânge, făcuse o baltă pe lespezile salei.
Odată cu omorul de sus, începuse uciderea și în curte. Slugile boierilor, văzându-se lovite fără veste de soldați, plecară de fugă. Puțini care scăpară cu viață, apucând a sări peste ziduri, dase larmă pe la casele boierilor și, învitând pre alte slugi și oameni boierești, burzuluiseră norodul și tot orașul alergase la poarta curții, pre care începuse a o tăia cu securile. Ostașii amețiți de peție făceau numai o slabă împotrivire. Gloata se îndărâta din mult în mai mult. Lăpușneanul, pe care îl înștiințase de pornirea norodului, trimise pre armașul să-i întrebe ce vor și ce cer. Armașul ieși. Ei, vornice moțoace, zise apoi înturnându-se spre acesta, spune, n-am făcut bine că m-am mântuit de răii acești și am scăpat seara de așa râie? Măria ta, ai urmat cu mare înțelepciune, răspunse mărșavul curtezan. Eu de mult aveam de gând să sfătuiesc spre măria ta la aceasta, dar văd că înțelepciunea măriei tale au apucat mai înainte și ai făcut bine că i-ai tăiat, pentru că, fiindcă era să... Văd că armașul întârzie, zise lăpușneanul curmând premoțoc, care se învălmășia în vorbă. Îmi bine să poruncesc să dea cu tunurile în prostimea aceea. Ha, cum socoți și dumneata? Așa, să-i împroaște cu tunurile. Nu-i vreo pagubă că or muri câteva sute de mojici, de vreme ce au murit atâția boieri. Da, să-i omoare de istov. Mă așteptam să aud asemenea răspuns, zise cu o țărire lăpușneanul, dar să vedem întâi ce vror. În vremea aceasta, armașul se suise pe poarta curții și, făcând semn, strigă. Oameni buni, măria sa vodă întreabă ce vreți și ce ceriți și pentru ce ați venit așa cu zurba. Prostimea rămasă cu gura căscată. Ea nu se aștepta la asemenea întrebare. Venise fără să știe pentru ce au venit și ce vrea. Începua să strânge în cete și a se întreba unii pe alții ce să ceară. În sfârșit, începura a striga să micșureze dăjdile, să nu ne zapcească, să nu ne mai împliniască, să nu ne mai jăfuiască. Am rămas săraci, n-avem bani, ne i-au luat toți, moțoc, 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 el ne belește și ne pradă, el sfătuiește prevodă, să moară. Moțoc să moară, capul lui moțoc vrem. Acest din urmă cuvânt, găsând un eho în toate inimile, fu ca o scânteie electrică. Toate glasurile se făcură un glas și acest glas striga capul lui moțoc vrem. Ce cer?" întrebă lăpușneanul văzând prea armașul întrând. Capul vornicului moțoc," răspunse. Cum? Ce?" strigă acesta sărind ca un om ce calcă pe un șerpe. N-ai auzit bine, fârtate, vrei să șuguiești, dar nu-i vreme de șagă. Ce vorbe sunt aceste? Ce să facă cu capul meu? Îți spun că e surd, n-ai auzit bine." Ba, foarte bine," zise Alexandru Vodă. Ascultă singur, strigările lor se aude aici." În adevăr, ostașii, nemai împotrivindu-se, norodul începuse a se cățăra pe ziduri, de unde striga în gura mare să ne dee pre moțoc, capul lui moțoc vrem. Oh, păcătosul de mine!" strigă ticălosul. Maică prea curată fecioară nu mă lăsa să mă prăpădesc, dar ce le-am făcut eu oamenilor acestora, născătoare de Dumnezeu? Scapă-mă de primejdia aceasta și mă jur să fac o biserică, să postesc cât voi mai avea zile, să ferec cu argint icoana ta cea făcătoare de minuni de la monastirea Neamțului. Dar, milostive, Doamne, nu-i asculta pre niște proști, pre niște mojici. Pune să deie cu tunurile întrânși să moară toți. Eu sunt boier mare, ei sunt niște proști." Proști, dar mulți," răspunse lăpușneanul cu sânge rece. Să omor o mulțime de oameni pentru un om? Nu ar fi păcat? Judecă dumneata singur. Du-te să mor pentru binele moșiei dumitale, cum ziceai însuți când îmi spuneai că nu mă vrea, nici mă iubește țeara. Sunt bucuros că-ți răsplătește norodul pentru slujba ce mi-ai făcut, vânzându-mi oastea lui Anton Țechele și mai pe urmă lăsându-mă și trecând de partea Tomșii. Oh, nenorocitul de mine!" strigă moțoc smulgându-și barba, căci de pe vorbele tiranului înțelegea că nu mai este scăpare pentru el. Încai lăsați-mi să mă duc să-mi pun casa la cale, fie-vă milă de jupâneasa și de copilașii mei." Și plângea și țipa și suspina. Destul!" strigă lăpușneanul, nu te mai boci ca o muiere, fii român verde, ce să te mai spoveduiești? Ce să-i spui duhovnicului, că ești un tâlhar și un vânzător? Asta o știe toată Moldova. Haide, luați-l de dați-l norodului și spuneți că acest fel plătește Alexandru Vodă celor ce pradă țeara." Îndată armașul și capitanul de lefeci începură al târâi. Ticăitul boier răcnia cât putea, vrând să se împotriviască. Dar ce puteau bătrânile lui mâini împotriva celor 4 brațe zdravene care îl trăgeau? Vrea să se sprijinească în picioare, dar se împedeca de trupurile confraților săi și luneca pe sângele ce se închegase pe lespezi. În sfârșit, puterile îi slăbiră și sateliții tiranului, ducându-l pe poarta curții mai mult mort decât viu, îl îmbrânciră în mulțime.
Ticălosul boier căzu în brațele idrei acestei cu multe capete care, într-o clipeală, îl făcu bucăți. Iată cum plătește Alexandru Vodă la cei ce pradă țeara, ziseră trimișii tiranului. Să trăiască Măria sa Vodă, răspunse gloata, și, mulțemindu-se de această jertfă, se împrăștii. În vreme ce nenorocitul moțoc perea acest fel, Lăpușneanul porunci să rădice masa și să strângă tacâmurile, apoi pusă să răteze capetele ucișilor și trupurile le aruncă pe fereastră. După aceea, luând capetele, le așeză în mijlocul mesii pe încet și cu rânduială, puind pe ale celor mai mici boieri de desubt și pe a celor mai mari deasupra, după neam și ranguri, până ce făcu o piramidă de 47 căpăține, vârful căreia se închina prin capul unui logofăt mare. Apoi, spălându-se pe mâini, merse la o ușă lăturalnică, trase zăvorul și drugul de lemn care o închidea și intră în apartamentul doamnei. De la începutul tragediei aceștia, doamna Ruxanda, nești nimic de cele ce se petreceau, era îngrijită. Ea nu putea afla pricina zgomotului ce auzise, căci, după obiceiul vremii de atunci, femeile nu ieșeau din apartamentul lor și slujnicile nu puteau a se risca în mijlocul unei oștimi ce nu cunoștea ce este disciplina. Una din ele, mai îndrăsneață, ieșind, auzise vorbă că este zurba asupra lui Vodă și adusese această veste stăpânei sale. Buna doamnă, temându-se de furia norodului, era spăriată și, când a intrat Alexandru, a găsit-o rugându-se dinaintea icoanei, având copiii pe lângă dânsa. "Ah!" strigă ea, "slavă Maicii Domnului că te văd, mi-a fost tare frică." "Pentru aceea, precum ți-am făgăduit, ți-am gătit un leac de frică. Vină cu mine, doamnă." Dar ce țipete, ce strigări se auzeau? "Nimic, slujitorii s-au fost luat la sfadă, dar s-au liniștit." Zicând aceste, luă pre Ruxanda de mână și o aduse în sală. Într-o vedere a grozavii priveliști, ea slobozi un țipet strașnic și leșină. "Femeia tot femeie," zise Lăpușneanul zimbind. "În loc să se bucure, ea se sparie." Și luând-o în brațe, o duse în apartamenturile ei. Apoi, înturnându-se iarăși în sală, găsi pre capitanul de lefeci și pre armașul așteptându-l. "Tu pune să arunce peste zid hoiturile câinilor acestora, iar titbele lor să le înșire pe zid," zise lefeciului. "Iar tu," adresându-se către armaș, "să-mi pui mâna pe spancioc și pe stroici." Însă stroici și spancioc erau acum aproape de Nistru. Gonașii îi ajunseră tocmai când treceau hotarul. "Spuneți celui ce v-au trimis," strigă către ei spancioc, "că ne vom mai vedea până nu muri." 4. De mă voi scula, premulți am să popesc și eu." 4 ani trecuseră de la scena aceasta, în vremea cărora Alexandru Vodă, credincios făgăduinței ce dase doamnei Ruxandei, nu mai tăiese niciun boier. Dar pentru ca să nu uite dorul lui cel tainic de a vedea suferiri omenești, născoci feluri de schingiuiri, scotea ochi, tăia mâini, ciuntea și țeca pe care avea prepus. Însă prepusurile lui erau părelnice, căci nimeni nu mai cuteza a cârti cât de puțin. Cu toate acestea era neliniștit, căci nu putuse pune mâna pe spancioc și pe stroici, care ședeau la cameniță așteptând și pândind vreme. Deși avea 2 gineri gravi cu mare influență la curtea Poloniei, era îngrijit de acești 2 boieri să nu învite prepolonii care nu căutau decât pretexte spre a intra în Moldavia. Dar acești 2 români erau prea buni patrioți ca să nu judece că războiul și venirea oștilor străine ar fi fost peirea patriei. Lăpușneanul le scrisese în mai multe rânduri ca să vie, legându-se prin cele mai mari jurăminte că nu le va face nimică, dar ei știau cât prețuiește jurământul lui. Ca să privigheze mai de aproape, se mută în cetatea Hotinului, pre care o întări mai cu o săbire. Însă aici se îmbolnăvi de lângoare. Boala făcu răpezi înaintiri și, în curând, tiranul se văzu la ușa mormântului. În delirul frigurilor, îi se părea că vede toate jertfele cruziei sale, fioroase și amenințătoare, îngrozindu-l și chemându-l la judecata Dumnezeului dreptății. În deșert se învârtea în patul durerii, căci nu putea afla răgaz. Chemând pre-mitropolitul Teofan, pre-episcopi și pre-boieri și spuindu-le că se simte sosit la sfârșitul vieții, își ceru iertare de la toți, umilindu-se. Pe urmă îl rugă să le fie milă de fiul său Bogdan, pre care îl lasă moștean scaunului și să-l ajute, căci fiind în fragedă vârstă, înconjurat de puternici vrășmași, nu se va putea apăra nici pre sine, nici pre țeară, de nu va fi unire între boieri și de nu vor avea dragoste și supunere către
domn. Cât pentru mine, urma zice, de mă voi și ridica din boala aceasta, sunt hotărât a mă duce la călugărie în Mănăstirea Slatina, unde să mă spăsesc câte zile îmi va mai lăsa Dumnezeu. Deci vă rog, părinți arhirei, de mă veți vedea aproape de moarte, să mă tundeți călugăr. Nu putu vorbi mai mult, convulsiile îl apucară și un leșin grozav ca moartea îi îngheță trupul, încât mitropolitul și episcopii, crezând că se sfârșește, îl călugăriră, puindu-i nume Paisie, după numele Petru, ce avea până nu se face domn. După aceasta, salutând pre doamna Ruxanda de regentă în vremea minorității fiului ei, proclamară pre Bogdan de domn. Apoi îndată porniră ștafete pe la boierii din țeară și emigrați și pe la capitanii oștilor. Abia murgise când Stroici și Spancioc sosiră. Descălecând pe la gazde, alergară cu pripă la cetate. Cetatea era mută și pustie ca un mormânt de urieși. Nu se auzea decât murmura valurilor Nistrului, ce izbia regulat stâncoasele ei coaste, sure și goale, și strigătul monoton al ostașilor de strajă, care într-un lumina crepusculului se zăriau răzămați pe lungile lor lance. Suindu-se în palat, îi cuprinse nu puțină mirare, neîntâlnind pre nimeni. În sfârșit, o slugă le arătă camera bolnavului. Voind să intre, auziră un mare zgomot și se opriră ca să asculte. Lăpușneanul se trezise din letargia sa. Deschizând ochii, văzu doi călugări stând unul la cap și altul la picioarele sale, niclintiți ca două statuie de bronz. Se uită pe dânsul și se văzu coperit cu o rasă. Pe căpătâiul său sta un potcap. Vru să rădice mâna și se împedecă în niște metanii de lână. I se păru că visează și iarăși închise ochii, dar redeschizându-i peste puțin, văzu aceleași lucruri, metanile, potcapul, călugării. Cum te mai simți, frate Paisie?" îl întrebă unul din monahi, văzându-l că nu doarme. Numele acesta i-a adus aminte de toate cele ce se petrecuseră. Sângele întrânsul începu a ferbe și, sculându-se pe jumătate, "Ce pocitănii sunt aceste?" strigă. "A, voi vă jucați cu mine? Afară, boaite, ieșiți, că pre toți vă omor." Și căută o armă pe lângă el, dar, negăsind decât potcapul, îl zvârli cu mâinile în capul unui călugăr. Într-o auzul strigărilor lui, doamna cu fiul ei, mitropolitul, boierii, slugile, intrară toți în odaie. Chiar atunci, cei doi boieri veniseră și sta ascultând la ușă. "A, voi m-ați călugărit!" striga lăpușneanul cu glas răgușat și spărios. "Gândiți că veți scăpa de mine? Dar să vă iasă din minte! Dumnezeu sau dracul mă va însănătoșa și..." "Nenorocite, nu huli!" îl curmă mitropolitul. "Uiți că ești în ceasul morții. Gândește-te, păcătosule, că ești monah. Nu mai ești domn. Gândește că prin hulele și strigările tale spări prea această femeie nevinovată și prea acest copil în care razemă nădejdea Moldaviei." "Boaită fățarnică!" adăugă bolnavul, zbuciumându-se a se scula din pat. "Tacă-ți gura, că eu, care te-am făcut mitropolit, eu te dezmitropolesc. M-ați popit voi, dar de mă voi îndrepta, premult ți-am să popesc și eu. Iar precățeaua asta voi să o tai în 4 bucăți împreună cu țâncul ei, ca să nu mai asculte sfătuirile boaitelor și a dușmanilor mei. Minte acel ce zice că sunt călugăr. Eu nu sunt călugăr, sunt domn, sunt Alexandru Vodă. Săriți, flăcăi, unde-s voinicii mei? Dați de tot, eu vă poruncesc, ucideți-i pre toți, niciunul să nu scape. Amănăduși, apă, apă, apă!" și căzu răsturnat pe spate, hârcâind de turbare și de mânie. Doamna și mitropolitul ieșiră, la ușă îi întâmpinară Stroici și Spancioc. "Doamnă," zise Spancioc apucând de mână pre Ruxanda, "omul acesta trebuie să moară numai decât. Iată un praf, pune-l în băutura lui." "O travă!" strigă ea înfiorându-se. "O travă," urmă Spancioc. "De nu va muri îndată omul acesta, viața măriei tale și a copilului acestui este în primejdie. Destul a trăit tatăl și destul a făcut. Moară tatăl ca să scape fiul." O slugă ieși. "Ce este?" întrebă doamna. "Bolnavul s-a trezit și cere apă și prefiul său. Mi-au zis să nu mă duc fără el." "Oh, vrea să-l omoare!" răcni duioasa mumă, strângând cu furie copilul la sân. "Nu-i vreme de stat în gânduri, doamnă," adăugi Spancioc. "Adă-ți aminte de doamna lui Ștefăniță Vodă și alege între bărbat și între fiu." "Ce zici, părinte?" zise sărmana femeie, înturnându-se cu ochii lăcrămători spre mitropolitul. "Crud și cumplit este omul acesta, fiica mea. Domnul Dumnezeu să te povățuiască, iar eu mă duc să gătesc tot pentru purcederea noastră cu noul nostru domn și pre cel vechi Dumnezeu să-l ierte și să te ierte și pre tine." Zicând aceste, cuviosul Teofan se depărtă.
Ruxanda luă un păhar de argint plin de apă pre care l-aducea sluga și apoi, mahinalicește și silită mai mult de boieri, lăsă să cadă o travă în el. Boierii o împinseră în camera bolnavului. "Ce face?" întrebă Spancioc prestroici, care le crăpase ușa și se uita. "Întreabă de fiul său, zice că vrea să-l vadă, cere de băut, doamna tremură, îi dă paharul, nu vre să-l iaie." Spancioc sări și scoase junghiul din cingătoare. "Ba, îl ia, bea." "Să-ți fie de bine, măria ta." Ruxanda ieși tremurândă și galbenă și răzemându-se de părete. "Voi să dați seamă înaintea lui Dumnezeu," zise suspinând, "că voi m-ați făcut să fac acest păcat." Mitropolitul veni. "Să mergem," zise doamnei. "Dar cine va căuta de nenorocitul acesta?" "Noi," răspunseră boierii. "Oh, părinte, ce mă făcuși să fac?" zise doamna către mitropolitul și se duse cu el plângând. Amândoi boierii intrară la bolnav. Otrava încă nu începuse a-și face lucrarea. Lăpușneanul sta întins cu fața în sus, liniștit, dar foarte slab. Când intrară boierii, el îi privi îndelung și, necunoscându-i, îi întrebă cine sunt și ce voiesc. "Eu sunt Stroici," răspunse acesta. "Și eu Spancioc," adăugi celălalt, "și a ceea ce voim este să te vedem până nu muri, cum ți-am făgăduit." "Oh, vrăjmașii mei," suspina Alexandru. "Eu sunt Spancioc," urma acesta, "Spancioc, pe care ai vrut să-l tai când ai ucis 47 de boieri și care a scăpat din ghearile tale. Spancioc, a cărui avere ai jăfuit-o, lăsându-i femeia și copiii să cerșătoriască pe la ușile creștinilor." "Ah, ce foc simt că mă arde!" strigă bolnavul, apucându-se cu mâinile de pântece. "Zi acum, slobozește, căci ai să mori, otrava lucrează." "Oh, m-ați otrăvit, nelegiuiților! Doamne, fieți milă de sufletul meu! O, ce foc! Unde-i doamna? Unde-i copilul meu?" "S-au dus și te-au lăsat cu noi." "S-au dus și m-au lăsat cu voi? Oh, omorâți-mă să scap de durere! Oh, înjunghie-mă tu ești mai tânăr, fieți milă, scapă-mă de durerile ce mă sfâșie. Înjunghie-mă!" zise, înturnându-se spre Stroici. "Nu-mi voi spurca vitejescul junghii în sângele cel pângărit a unui tiran ca tine." Durerile creșteau, otrăvitul se zbuciuma în convulsii. "Oh!" strigă, "îmi arde sufletul, oh, dați-mi apă, dați-mi ceva să beau." "Iată," zise Spancioc, luând paharul de argint de pe masă, "au rămas drojdile otrăvii, bea și te răcorește." Ba, nu vreau," zise bolnavul strângând dinții. Atunci Stroici îl apucă și îl ținu neclintit, iar Spancioc, scoțând cuțitul din tacă, îi descleștă cu vârful lui dinții și îi turnă pe gât o travă ce mai era în fundul paharului. Lăpușneanul, mugind ca un taur ce vede trunchiul și se cure aceea să-l loviască, voia se înturna cu fața spre părete. "Ce, vrei să nu ne mai vezi?" ziseră boierii. "Ba, se cade spre o sânda ta să ne privești. Învață a muri, tu care știai numai a omorâ." Și apucându-l amândoi, îl țineau nemișcat, uitându-se la el, cu o bucurie infernală și mustrându-l. Nenorocitul domn se zvârcolia în spasmele agoniei, spume făcea la gură, dinții îi scrâșneau și ochii săi sângerați se holbaseră. O sudoare înghețată, tristă a morții prevestitoare, ieșea ca niște nasturi pe obrazul lui. După un chin de jumătate de ceas, în sfârșit își dete duhul în mâinile călăilor săi. Acest fel fu sfârșitul lui Alexandru Lăpușneanul, care lăsă o pată de sânge în istoria Moldaviei. La mănăstirea Slatina, zidită de el, unde e îngropat, se vede și astăzi portretul lui și a familiei sale. Sobieski și românii, 1686. Pe drumul ce duce către cetatea Neamțu, pe la sfârșitul lui septembrie 1686, se vedea o oaste mergând. După un trup de lăncieri ce deschidea marșa, urmau 12 tunuri mari trase de boi, apoi o ceată de ofițeri călări în fruntea cărora erau 3, unul în floarea vârstei, posomorât, gânditor, necăjit, și 2 mai bătrâni, toți 3 în haine poloneze. În sfârșit venea duiumul oștei. Trăsuri, bagaje, pedestrași, șleahtă pospolită amestecați în neregulă, cu steagurile strânse, cu capul plecat, cu armele răsturnate, cu întristarea pe față și cu durerea în inimă. Nu se auzea nici surlă, nici topă, numai tropotul cailor și pasul oamenilor ce abia se mișcau, pentru că de 10 zile caii n-au rost decât coaja copacilor și oamenii s-au hrănit numai cu poame.
și însă această oaste, în starea așa ticăloasă, ia ceea ce a îngiosit de atâtea ori Trufia Semilunii, iar acei 3 fruntași ofițeri sunt hatmanii Jablonovski și Potocki și cel din mijlocul lor însuși Ion Sobietski, regele Poloniei. Și cum să nu fie supărat și necăjit vestitul rege, el, Sobietski, fal aleșilor, eroul creștinătății, mântuitorul Vienii, să fie nevoit pentru a doua oară a da pas turcilor, a se trage dinaintea tătarilor și a moldovenilor, a-și privi oastea ticăloșită de lipsa merindelor, horopsită de dușmanii care îl urmează mișelește, fără a îndrăzni să-și dea pept fățiș cu el și fac pradă tot ce cade, tot ce rămâne pe urmă, a nu întâmpina în drumul său decât o fioroasă pustietate. Cum am zis, mergea încet și gânditor. Hatmanii lângă dânsul păziau tăcere, respectând supărarea sa, de care și ei se împărtășeau. "Ce castel e acesta?" întrebă Sobietski când, rădicând capul, sări pe sprânceana dealului, înălțându-se trufașă dinaintea lui cetățuia neamțu. "Cu bună seamă vreun cuiba tâlharilor acestor de moldoveni." "La vreme de război aici domnii Moldovei obișnuiesc a-și trimite averile lor," răspunse Potocki. "Așa, să mergem dar să luăm. Oh, voi să-mi răzbun precantemir care mă înșală și m-a făcut să perd atâția viteji." "Eu aș zice să lăsăm cetatea aceasta," zise Jablonovski, "și să ne urmăm drumul înainte. Avem turnuri de câmp, nu de asalt." "Ba, prenumele patronului meu, nu va zice lumea că o cetate s-a arătat dinaintea lui Sobietski fără a-i se cuceri? N-avem tunuri? Vom lua-o, dar cu mâinile." "Numele dumitale e destul tun," zise Potocki. Trufia Polonului, măgulindu-se de această groasă lingușire, fața îi se însenină la ideea unei izbânzi atât de lesnicioase și îndată de te poruncă să se înșire oastea către cetate. În cetățuie se afla 18 plăieși trimiși de ispravnicul de neamț pentru străjuire, în lipsa garnizoanei, care era la Fălcii pe lângă domnul Cantemir, unde tăbărâse armia turcească. Cu câteva ceasuri mai înainte, sosise încă un tânăr plăieș, a cărui cal asudat păștea înșelat troscotul ce creștea pe lângă ziduri. "Mai bea o dușcă, băiete," zise un bătrân de care se videa că ascultă toți, "și ne spune ce ai mai văzut la Iași." "Ce să vă, tată, blăstămăție, târgul îi în jac, leși pradă și dezbracă pe bieții oameni și apoi zic că-s creștini." "Creștini, au prădat bisericile și mănăstirile de odoare. Nu știți încă? S-au dus ei pe Sfânta de la Trisfetitele." "Doamne ferește," zise plăieșii făcându-și cruce. "Așa," urmă tânărul, "eram acolo când au mers să iei racla Sfintei, dar călugărul, simțind, a închis poarta și n-a vrut să deschidă. Atunci..." "Pui de om, călugărul," strigară ascultătorii. "Atunci craiul lor a poruncit să aducă tunurile ca să spargă porțile, dar mai întâi a trimis răspuns călugărului care ședea în clopotniță să deschidă, ori face monastirea praf și pulbere." "Auzi, ați acolo lifta cea păgână, și ce-a făcut popa?" El a răspuns că nu se aștepta să audă așa vorbă de la un împărat care se zice creștin și că măria sa îi mare și puternic, poate să facă ceea ce zice dacă nu se teme nici de Dumnezeu, nici de sfinții lui, dar el nu deschide poarta, ci s-ar îngropa sub zidurile bisericei și apoi lumea va judeca între dânsul atât de slab și între măria sa atât de mare." Auzind aceste, leahul s-a făcut foc de mânie și da să acum poruncă să împușce, când unul din hatmanii lui i-a zis nu știu ce. Cum îmi spunea, oamenii i-au zis că nu se cade să facă așa lucru, să strice casa Domnului și altele multe. Îndestul că l-au înduplecat să dea pace bisericei. Și ce fac acum leșii la Iași? Este o săptămână de când s-au dus, după ce au văzut că nu mai au merinde pentru oști și au purces pe Bahlui în sus, gândind că or găsi de toate. Dar acolea, să vedeți, vodă din lagărul turcilor, cum au auzit de aceasta, au și pornit după dânsii un mărzac cu o mulțime de tatari și vreo 5 steaguri de moldoveni, iar mai întâi au trimis pe loc precapitanul Turculeț, o strajă de călăreți care, apucând înainte, au scos toți oamenii de prin sate, au dat pojar fânului și fânațelor, au ascuns prin gropi grâul și orzul și dușmanul au găsit tot pustiu în drumul său, încât, ajungând la Cotnar, nu găsea să mănânce decât poamele copacilor. Ba încă au pus prin bălți și niște ierburi veninoase, de care cum bea crăpa. Și vai de capul lor, pereau cu sutele și ei și caii, iar care rămânea pe urmă cădea în mâinile moldovenilor care, fără mai multă judicată, ori îi spânzura, ori îi înțepa. "O sânda Sfintei Paraschievi," zise bătrânul, "dar tu cum le-ai aflat aceste toate?" "Eu știți că m-ați trimis la ea și să văd ce mai este,
După ce s-au dus leșii, m-am luat cât colea pe urma lor până la Cotnar, unde m-am întâlnit cu căpitanul turculeț, care mi-au spus, și apoi, după ce am văzut că dușmanii și-au luat drumul spre țara lor, am apucat de-a dreptul piste Codrii. Dar oare ce buciumă străjerul? Fă-i semn să coboare de pe zid și să vie încoace. Nu trecu mult și plăieșul de stradă vind spuse că oaste mare se apropie de cetate. Îndată toți alergară pe ziduri. Leșii sunt, strigă tânărul ce venise de curând și pe care l-am auzit vorbind. Și-au schimbat drumul și vin aici. La porți flăcăi, zise bătrânul, încuieți-le și îngrămădiți bolovani pe ziduri, așezați-vă toți pe la metereze, să nu zică leahul că au intrat într-o cetate românească ca într-o țarină pustie. Dar noi suntem numai 19 și asta e o oaste întreagă, observă unul. Cum se taci, mucosule, îi curmă vorba bătrânul. Te tem că-i peri? Mare pagubă, un mișel mai puțin. Vânătorul astfel înfruntat se trase rușinat și se sui pe ziduri. În vremea aceasta oastea se apropiase. Regele trimise un ofițer ca să vorbească cu cei din cetate. Solul veni la poartă. Bătrânul îl salută de pe zid. Bine ai venit, domnule, ce poftești de la noi? Măria sa regele Poloniei, mare ducă de Lituania, urma titlurile, vă face cunoscut că să vă închinați și să-i cuceriți cetatea împreună cu toate averile și merindele. Atunci garnizoana va fi slobodaie și cu arme și bagaje, fără a-i se face nimică, iar cutezând a se împotrivi, cetatea se va cotropi și garnizoana se va trece sub ascuțitul sabiei. Du răspuns măriei sale, zise bătrânul, că laude și îngroziri de aste am mai auzit noi și tot nu ne-am spăriet. Mai bine măria sa și-ar căuta de drum și ar da pace unor oameni care nu i-au făcut nimică. Cetatea n-avem gând să-i o dăm cu una, cu două, măcar că nu sunt în ea averi, nici merinde. Tot ce-i putem da este plumbul din pușce, pe care îl vom trimite noi de pe ziduri, fără să se mai ostenească să vie înăuntru. Plecați-vă, zise trimisul, și nu vă puneți capul în primejdie. Nu purta grijă de capul nostru, domnule. Gândiți mai bine la al vostru. Încă o dată vă întreb, vă închinați ori ba? Ba. Parlamentarul se duse. Asaltul începu. Tunurile așezate pe scaune de lemn băteau necontenit cetatea. Pleișii răspundeau cu gloanțe care nu făceau greș. Fiște care în pușcătură obora câte unul din vrăjmași și mai ales din ofițeri, asupra cărora erau ațintite flintele lor. Leșii periau fără a face spor. În ziua dintâi, 2 vânători periră. A doua zi și a treia zi mai căzură 5 și se răniră 2. A patra zi căzu împușcat însuși comandantul artileriei leșești. Dar mai periră 3 din moldoveni. Numărul bravilor scădea pe toată ziua. Seara, adunându-se pe lângă foc, văzură că au sfârșit și munițiile și merindele. Ce este de făcut, tată?" întrebă tânărul vânător pe bătrânul care, rănit la un picior, sta întins pe o laviță. Câți au perit de-ai noștri?" 10. Și nu mai avem nici praf, nici merinde." Nu. Dacă e așa, apoi mâini dimineață urcă-te pe poartă și leagă în vârful săneții un ștergar alb. Spune că închinăm cetatea cu tocmale să ne lese slobozi să ieșim și să ne ducem unde vom voi." Așa se urmă. Leșii primiră toate condițiile cerute. Oastea se înșiră în 2 rânduri, lăsând prin mijlocul ei loc ca să treacă garnizoana și poarta se deschise. Atunci, în loc de o strajă numeroasă, se văzură ieșind 6 oameni, din care 3 duceau pe umerele lor pe alți 3 ce erau răniți. Ce este aceasta?" strigă Sobietski, răpezindu-se călare înaintea lor. Ce sunteți voi?" Străjerii din cetate," răspunse bătrânul rănit din spatele fiului său. Cum, atâția sunteți?" 10 din noi au perit din mila măriei tale." Voi ați cutezat a vă împotrivi mie și am omorât atâția viteși?" zise regele. O, asta nu se va trece așa," urmă turbat de mânie. Trebuie o pildă pentru cei asemine vouă și pilda va fi groaznică și vrednică de faptă. Nu meritați a muri de sabie, ci de ștreang." Spânzurații. Pe loc ostașii înconjurară pe plăieși, care, depuind jos răniții, își făcură semnul crucei și, răzimându-se de sănețe, se uitau cu nepăsare la pregătirile ce se făceau pentru moartea lor. Ofițerii priveau cu înduioșare această scenă. Fie-mi iertat, sire," zise atunci Jablonovski, apropiindu-se cu respect de regele care ședea posomorât și mânios, a arăta măriei tale că acești viteji n-au făcut decât datoria lor, datorie patriotică și vrednică de toată lauda, și că au avut norocirea a câștiga făgăduința marelui Sobietski că vor fi slobozi și nesupărați. Îți mulțumesc că m-ai oprit de a face o faptă defăimată. Ai cuvânt. Oamenii aceștia s-au purtat vitejește. Să li se dee fiecăruia câte 50 de zloți.
Apoi, înturnându-se către români, vonicilor, zise, sunteți slobozi, mergeți în pace și spuneți copiilor și fraților voștri că ați avut cinstea a vă împotrivi 5 zile regelui de Polonia. Îndată se făcu loc moldovenilor care, luându-și răniții, se îndreptară către munți, în vreme ce oastea se cobora încet la vale, iar cetatea cu porțile deschise, purtând pe zidurile sale urmele boambelor dușmanești, rămase singură pe culmea înverzită ca un mare schelet de uriași. Nota bene. Fragmentul acesta a servit domnului Vasile Alexandrii pentru a compune o dramă istorică ce fu jucată în iarna trecută cu un mare succes pe scena noastră. Cântece populare a Moldaviei. Natura voiește ca omul să-și cânte plăcerile și suferințele. Prin cântecele sale, el își zugrăvește gândul, năravurile, faptele, într-un cuvânt, toată ființa sa. Cântecul este o răsfrângere a sufletului său. Precum și în Europa civilizată, locuitorii dealului au deosebite vorbe și obiceiuri de locuitorii văiei. Precum orice târg, orice sat are a sa particulară fizionomie, fiecare țară are cântecele sale, a căror muzica și poezia sunt potrivite cu firea pământului său și caracterul locuitorilor ei. În țările friguroase, muzica este rece ca și pământul, iar de ce te apropii de climele stâmpărate, vezi că ce nouă zi este înzestrată cu nouă frumuseți. Circulația sângelui, făcându-se mai repede prin încălzirea razelor soarelui, este pricina astei plecări atât de vii spre desfătare. Cu cât un norod e mai apropiat de amează zi, cu atât mai mult îndemnul acesta se face mai iute, mai puternic. O natură îmbelșugată se îngrijește de toate trebuințele omului. Florile și poamele sunt tot pe același arbure. După zile frumoase urmează nopți și mai frumoase și vremea se numără nu după ceasuri, ci după plăcere. Din aceasta vine astă trândăvie, acest drag farniente, astă stâlnică plecare către joc, cântare, dans și plăceri a simțurilor. Moldavia, atât prin poziția sa geografică, cât și prin climatul său, se poate socoti între țările organizate pentru muzică. Moldovanul, de un natural vesel și molatec, e puțin grijaliv pentru a doua zi. Mulțumit în coliba sa, sigur că semința ce au aruncat-o într-un pământ abia brăzdat, are-i da însutită roadă, gândește numai la astăzi, iar pe mâine îl lasă în voia Domnului. În toată duminica, adunându-se la casa unui bătrân, flăcăii și fetele alcătuiesc o horă. Matroanele vorbesc de gospodărie, iar bătrânii, șezând pe prispă și privind la fiii lor, au acel aer patriarhal care nu-l găsești astăzi decât în omul sătean, necorcit cu alte nații, căci păstrează încă toată simplitatea primitivă. Câte puțin, danțul se înferbântă. Moșnegii, care bătea măsura întovărășind cu glas tremurând pe lăutarul ce strigă în gura mare, lăsând abia să se audă tonurile scârțitoarei lui vioare, se amestecă printre tineri și încep a dânța, încurajând cu pilda lor pe junii mai rușinoși. Și, ca să înveselească pe dânțași, începe: Gheorghe, Gorghe și Marine, ține vestele bine, coi veni într-o seară pat, și-o-i da năvale la pat. Ce hohote, ce ropote, dar lăutarul vede multe frunți încrețindu-se, simte că trebuie să-și schimbe cântecul, dacă nu vrea să ia o plată cum nu așteaptă de la Gheorghe și Marini, pentru că în câtă vreme vor fi pe lume neveste frumoase, au să fie și bărbați geloși. Începu un alegro: du-te la bărbat să nu dau piste un păcat, du-te, fata mea, să nu dau piste o belea, du-te de la mine să nu dau piste o rușine, du-te la bărbatul tău ce ți l-au dat Dumnezeu. Odineoară Cimpoiul era muzica norodului, dar Cimpoieșul suflând nu putea spune acele ce spune lăutarul. Abia când sudoarea înroura frunțile, când picioarele obosea, găsea el vremea a-și spune glumele și similiturile ce înveselea pe ascultători. De aceea și până astăzi Cimpoieș și măscărici este sinonim. Sunt deosebite cântece populare, cântul ostășesc sau istoric, cântul religios, cântul dragostei și anunței și cântul codrului sau voinicesc. În Moldavia, cu greu se poate găsi azi vreo urmă de cântec patriotic. Astă țeară a cercat prea multe prefaceri ca să-și mai poată aduce aminte de vremele eroice. Amestecarea unui norod cu altele îi strică patriotismul, cu el moare și poezia, care este limbagiul, și însă istețimea, naivitatea și duhul satiric a poporului românesc se văd în toate cântecele sale.
Voiește al vedea naiv? Ascultă pretânăra fată, tânguindu-se pentru lungă depărtare a amantului său. Cine zice nițu vine, daia-și rochia de pe mine. Cine zice că au venit, daia-și ce i-am juruit. De cine dorul se leagă, nu-i pare lucru de șagă, că de mine s-au legat, parcă nu-i lucru curat. Junele amant însă are o vorbă mai gravă. El dă vina asupra duhului rău pentru că amoreza lui nu vine la întâlnire. Ucigă-te, crucea drace, ce nu scoți pe puica încoace. Dar ce e statornic pe lumea asta? Uită pe plăvița fată pentru nevasta smolită și, în vreme ce ea privind unda curgând, plânge zicând: sau nu socotești că odată a să fie judecată, sau nu știi că vremea vine să dai seamă pentru mine? El cântă cu o barbarie crudă. Fato de birău și de țăran rău, ce șăzi la părău rogi pre Dumnezeu ca să te iau eu? Că eu te-i lua când tu-i vedea cu lacrăm pe față, că eu te-i lua când eu voi vedea ursul cu cercei îmblând după miei, lupul cu cimpoi îmblând după oi, vulpea cu mărgele, culegând surcele și un iepure șchiop într-un vârf de plop. Cântul religios se aude numai în sărbătorile Crăciunului. Atunci, în toată seara, vede cineva pe uliți o trupă de 7-8 inși, îmbrăcați cu haine și coroane de hârtie poleită, purtând sabii și suliți. Ei merg din casă în casă, reprezentând misterul nașterei în Betleem. Actorii acestui mister sunt Ierod, magii și suitele lor care poartă steaua. Începând printr-un cânt în care magii arată țelul călătoriei lor, pe rând se recomand lui Ierod care îi cercetase cine sunt. După ce fiecare își spune numele, îi întreabă și ei: dar tu cine ești? Ierod, mânios de o întrebare atât de indiscretă, sare, scoate sabia și răspunde: eu sunt Ierod împărat, care pe cal a încălecat și pământul au tremurat. Sfârșitul este că, împotriva istoriei, Ierod se înduple ca merge să se închine și el pruncului Dumnezeu și cântă toți un imn de laudă. Asteroforii asemenea întonează imne asupra nașterei Mântuitorului. Aceste cânturi sunt plasmodiate cu multă monotonie. Cântecul nuanței e îndestul de naiv. Taci, mireasă, nu mai plânge, că la maica tatăi duce când va face plopul pere și răchita vișinele. Lado, lado! Ne rămâne a vorbi de cântecul voinicesc sau tâlhăresc. Moldavia a avut și ea ai săi fradiavolii din tot clasul de societate. Vasile cel Mare, Bujor au avut și ei epohele lor. Fiecare au murit cum se cade unui veteaz de sabie sau de ștreang. Vasile, numit cel Mare, era un tâlhar crud și superstițios. Arma lui era o secură grozavă, cu care despica în două pe oricine întâlnea, boier, neguțitor, țăran, și însă această feară sângeratică credea păcat de moarte a mânca carne vinerea sau miercurea. Odinioară, intrând cu banda lui în casa unui neguțitor, după ce l-au despicat în jumătate cu securea, au înjunghiet prefemeie și au zvârlit copiii pe fereastră, companionii lui spărgând lăzi, căutând prin poduri pe sub paturi, unul a dat piste o oală cu unt. Flămând fiind, începu a mânca. Abia-l zări Vasile și, furios, lovește oala, o sparge și, dând o strajnică palmă hoțului călcător de post, păgân spurcat, îi zice: nu te tem de Dumnezeu a mânca fruct miercurea? Bujor era mai romantic, nu mai puțin crud decât Vasile, era fără milostivire către boieri și neguțitori. Înverșunarea lui însă cruța femeile și copiii. Adesea îmbla incognito prin sate și târguri, cercetând presăraci și miluindu-i din prățile bogaților. De aceea și pomenirea lui n-a perit ca a lui Vasile și cântecul lui e de obște știut. Frunză verde de năgară au ieșit Bujor în țară, pradă popii și omoară, pe ciocoi îi bagă în feară. Haideți, fecior, după mine, că știu calea în codru bine. Ici, în vale, la fântână, două fete spală lână, Bujor le ține de mână. Ici, în vale, la pârâu, două fete spală grâu, Bujor le ține de brâu. De când românii avea necurmate războaie cu leșii și cu ungurii, ne-a mai rămas un cântec. Frunză verde pe liniță, pe cel deal, pe cea colniță, mi se primblă o cătăniță, cu 2 pani în punguliță și cu 2 în buzunar, cu 12 lăutari. Este de luat seama că mai toate cântecele populare se încep cu frunză verde. Judecând cineva, va vede că ideea e îndestul de poetică.
frunza verde. Ea vestește primăvara. Ea este emblema nădejdei, singurul bun din cutia Pandorei, singura mângâiere și mijlocul a suferi celelalte rele ale acestei bune lumi. Frunza verde, în traiul ei, seamănă cu viața. Aceea însă ce caracterisește pe moldovan sunt doinele sau cântecele muntene. Privească cineva pre acești tineri flăcăi și cu pălăriile rotunde împodobite cu pene de păun și cu roze, cu pletele lăsate pe spate în unduioase coame, cu cămeșa albă ca zăpada, încinși cu curele late, cu sute cu bumbi și cu ghioci, și zică învățatul anticar de nu e asta acea tunică virilă atât de prețioasă la romani. Vaza aceste opinci legate cruciși pe pulpatele lor picioare și tăgăduiască că nu sunt conturnele romanilor. Costiumul fetelor e îndestul de pitoresc și simplu. Vezi astă fată cu părul împletit în două cosițe ce cad ca niște vițe de aur pe feciorescul ei sân? Poartă o cămeșă cusută cu altițe. E împrejurată cu o fotă albastre ca Viorica de pe fruntea ei și în picioare are pantofi galbeni sau roșii. Nevestele se deosebesc prin ștergarul sau fesul roșu ce poartă și însă astă simplitate e mult mai de preferat decât toate zorzoanele magopațelor din orașe. Flăcăii fete s-au prins în horă. Leutarul cântă. Pentru tine le-am tras toate și apoi zici că nu se poate? Când însă danțul și-a luat toată întinderea, începe. Elenuță de la piatră, cu petricica retezată, ce-i fărmăcat lumea toată, vin să te sărut odată, să mă farmeci și pre mine ca să mă iubesc cu tine. Hai, Leno, la grădină să săpăm o rădăcină, rădăcina macului, ca să o dăm bărbatului. Deții bărbatul urât, ia țărnă de la mormânt și presară în așternut să se scoale surd și mut. Deții bărbățelul drag, așternei pe vatru un sac și dă în mână o vărguță ca să se apăre de mâță. Cine a fost acea Elenuță a căreia nume, vremea și anii ni le-au păstrat? Cine ne va spune cât a fost ea de frumoasă? Zadarnic a fost truda noastră de a putea afla ceva despre ea, nici o tradiție, nici o poveste. Atâta vedem că era măritată și iubeață, dar farmecul ce avea trăind, Elenuța l-a lăsat și după moarte. Care e acel bătrân tânăr, nobil sau prost, mare sau mic, ce nu-și simte inima săltând într-o auzul cântecului ei? Odinioară, boierii cei mai în vârstă trăgea danțul, domnii însuși intra în horă auzind acoardele cântecului Elenuței. În vremile noastre, domnul Mihail Suțu, cel de pe urmă domn grec, care ar fi urmat pașilor mavrocordaților și amuruzilor, dacă întâmplările l-ar fi iertat, îl dănța adeseori. Dar precum altele, asemenea și Elenuța este uitată. Civilizația a omorât-o. În vremea sărbătorilor de Paști, muntenii au particularul lor cântec. Cum se adună 7-8 flăcăi, îndată unul scoate fluierul din cingătoare și începe a fluiera. Toți se prind la danț cântând în hor. Sub topoală de dugheană, mândruța mă cheamă. Pe urmă, după câteva pahare de vin, danțul se aprinde, fluierarul începe un allegro animato. Toți cântă sub potcoava cizmei mele și de dracu comuiere și mă învață a face rele. Cine i-ar vedea atunci ar socoti că negreșit i-au hotărât sau să prăbușească pământul sau că picioarele nu sunt ale lor. Muzica celor mai multe cântece de gură e în tonul minor, tângâioasă și melancolică. Mulți învățați muzici desprețuiesc cântecele românești, a cărora cuvinte nu sunt așezate după regulile prozodiei și muzica după tractatele meșteșugoase de armonie, căci pentru dânsii arta este tot, natura și inima nimic. Dar s-au găsit oameni care au aflat dulceața acestei simple poezii. Domnul Herfner a alcătuit o uvertură dintr-un cântec de danț, nici originalitate nu-i lipsește. Domnul Rujitski a pus pe note pentru pianoforte o colecție prea nimerită și aceasta e un lucru îndestul de greu, căci nici într-un fel de cântece nu credeam că se pot găsi atâte trilere, atâta prelungire de sonuri, atâta modulație în ton. Un moldovan care n-are idee de note și joacă flautul numai din deprindere, totdeauna va executa mai bine un cântec decât cel mai iscusit flautist. Sfârșind acest articol asupra cântecelor naționale, nu putem lăsa a nu pomeni frumoasele balade a mumei lui Ștefan și a nimfei Dochia, reînviate din pulberea veacurilor de domnul Aga Asachi, pre care nu ne sfiim a le recomanda atât cititorilor noștri, cât și oricărui artist străin, ca pre niște capdopere de melodie. Negru pe alb. Scrisori la un prieten. Scrisoarea 2.
Rețetă. April 1838. Una din cele mai mari supărări a traiului din provincie este curiozitatea care un iașan deșteaptă când, din nenorocire, vreo nevoie îl silește a ieși în ținut. Abia apucă a se coborî din trăsură și gloata curioșilor înconjură pre postilion. Cu cine ai venit?" Cu un boier." Pentru postilion tot ce nu e țăran este boier." Cum îl cheamă?" Nu știu." De unde vine?" De la poșta din urmă." Și, râzând că i-a păcălit, postilionul lasă precurios să caute pre alții ca să-i dea mai lămurit răspuns. În vremea aceasta, locuitorul capitalei se culcă și doarme fără să știe ce revoluție a făcut venirea lui. Dar târgul ferbe până seara, când toți provințialii se adună și se așează la preferanț. Nu e vorbă decât de noul venit. Șoșotesc, vorbesc, născocesc, alcătuiesc. Oare însurat e? Tânăr e? Bătrân e? Ce caută? Ce vrea? La ce a venit? Știe franțuzește? Cum îl cheamă? Ce familie? A să șadă aici? Știe contradanțul cel nou? Și îi vine cuiva auzindu-i să crape de necaz. Mai de ună zi vorbeam cu un june prieten de astă supărăcioasă boală de ținut ce asuprește pre bieții iașeni. Eu am aflat o rețetă, îmi răspunse, cu care am scăpat. Am avut trebuință, sunt acum vreo 3 luni, să mă duc până la târgul. Cum am ajuns, a doua zi am dat un prânz mare, la care am invitat pre toți magnații târgului, mari, mijlocii și mici, bărbați, femei, babe, fete. S-au cam mirat de astă poftă, dar au venit cu toții. Am mâncat, am băut și, când am văzut că erau gata a se duce, i-am rugat să mai îngăduie puțin și, suindu-mă în picioare pe un scaun, le-am făcut acest cuvânt. Boieri, cucoane și cuconițe, eu sunt de la Iași, șed în casă cu chirie în mahalaua Păcurarii, trăiesc din venitul unei moșioare ce am, mă numesc B. Am venit aici ca să scap de tina și de pulberea Iașilor și o să șed vreo lună. Sunt 3 ani de când a murit tatăl meu și 7 de când a murit maică mea. Am o soră măritată în Bucovina, care trăiește foarte bine cu bărbatul său, ce ține moșii cu anul și are velniță cu mașină, și un unchi la București, care șede pe podul Mogoșoaiei, numărul 751. Sunt holtei și n-am de gând să mă însor. După slujbă nu îmblu. Nu-mi bat capul de politică și n-am nicio opinie. Nu sunt nici bun, nici rău. La biserică merg rar. Nu fac, nici primesc vizite. Vorbesc puțin. Nu știu nici mazurcă, nici valț. Nu joc nici stos, nici vist, nici preferanț. Obișnuiesc a mă culca la 7 și a mă scula la 11 ceasuri. Mă bărbieresc de vreo 3 ori pe săptămână. Iarna port peptar de flanelă și galoși îmblăniți. Am 2 frace, 3 scurtuce și 4 părechi pantaloni. Boieri, cucoane și cuconițe, vă rog să nu bănuiți că vi le spun aceste, fiind chiar în interesul domniilor voastre, ca să nu vă mai osteniți a le afla. Mă închin cu plecăciune. Ideea acestui june, părându-mi originală și nimerită, o împărtășesc dumitale ca una ce poate să-ți slujească și pe acolo. Adio. Albina Românească, numărul 73, 14 septembrie 1839. Scrisoarea 4. Un poet necunoscut. Mai 1838. Natura a lăsat oamenii meniți a trece necunoscuți pe calea vieții. Toată misia le este să resădească câteva flori în drumul lor. Daniel Scavinski era de neam român din Bucovina. Rămâind orfan în tânără vârstă, se duse la Liov în Galiția, la o ruda sa ce era spițer, pe lângă care, slujind calfă, învăță puțină botanică. Ca să se supuie modei polone, mai adăugi un schi la porecla sa și din Scavin se făcu Scavinski. Învăță limba nemțească și o cunoștea bine, dar nu iubea pre nemți. Pentru aceea, când muza română începu a-l supăra, preferă a traduce din franceză, deși o știa mai puțin decât pre cea germană. Pe când el își petrecea zilele plămădind cantaride și pisând chinchină, la 1823, un boier moldav, înturnându-se de la Viena, îl cunoscu și, văzând în el dispoziții poetice și spirit deștept, îl îndemnă să vie la Iași ca să-și caute norocul, povestindu-i de acest Eldorado mai tot acele minuni ce le spune Sinbad, marinarul, în cele 1001 de nopți.
Skavinski părăsi bucuros o țară unde nu câștigase decât un schi la sfârșitul poreclei și alergă la Iași, dar sărăcia și lipsa îl întovărășiră și aici. Muzele spăimântate și Apolon cu părul măciucă în cap fugiseră care încotro de groaza ianicerilor. Nimeni nu mai gândea la poeți ce ședeau ascunși prin poieți. Iartă-mi acest rău calambur. În Darnes, Skavinski scria imne asupra fericirii patriei, sonete pentru răsărita stea a Moldaviei, ode, epitalme în care toți zeii din Olimp figurau. Cu folosul lor, abia depărtat de un palmac lipsa, astă nedespărțită tovărășiță care îl ținea strâns în înghețatele ei brațe. Hotărâ să vândă participuri, dar puțin amator găsit de limba nemțească și apoi pedagogismul era stahia lui. El iubea liniștea și copiii îi tocau la cap toată ziua. Iubea muzele și copiii făceau jucărei cu poeziile lui. De multe ori l-am găsit descleind un zmeu ca să copieze vreun vers spre care acum un băiet îl făcea să zboare mai presus de Parnas. Pe lângă aceste, el era o adevărată jucărie a naturii, de o statură microscopică, precum însuși nu ascundea zicându-și Daniel Skavinski cel mititel la statură, pe care a plăcut naturii a lucra în miniatură și de o constituție foarte delicată, era un original de frunte. El 3 lucruri iubea în lume, cu un amor religios cucernic înfocat. Aste 3 lucruri erau poezia, medicina și mustețile sale. În adevăr, natura îl înzestrase cu o păreche de musteți resucite atât de mari, încât ar fi fost de fală celui întâi husar ungur, dar ele făceau un contrast foarte ciudat cu statura lui care, precum am spus, era mai mică decât mică. Însă mania sa, cea vătămătoare, pe care o câștigase de când fusese la spițierie, era ideea ce-și făcuse că, de nu va lua într-o zi medicamente, trebuie să moară. În toată dimineața, după ce sfârșea toaleta musteților, bea câteva pahare de dicoct. La tot ceasul lua hapuri și seara picături. Spițeriile, stricându-i sănătatea, înghițeau puținii bani ce câștiga, pentru că de multe ori îi lipsea pâine, iar medicamentele niciodată. Într-o zi, ducându-mă să-l văd, l-am găsit înfășat piste tot într-un pleaster. Știi, i-am zis că ai întrecut pre bolnavul lui Molière? Ce este în capul tău? Nu vezi că te omori singur? Vrei să te faci sănătos și să scapi de ipocondria asta? Trimite pre Esculap și pre Ipocrat în pustii. Vino cu mine la țară și urmează dieta care o urmez eu. Dimineața vom mânca cotlete și vei bea un pahar de porter în loc de dicoct. La prânz, jambon, macaroane, alivenci cu vin de odobești. Seara vom veni acasă osteniți, vom bea câte un ponci ca să ne răcorim, apoi vom cina cu un ostropăț de iepure. Ascultându-mă, poetul se făcuse galben ca ceara și, întinzând brațul spre mine, strigă: "Ah, taci, mă rog, contenește! Taci, zic, dacă creștin ești! Nu vezi că mai îmi dau duhul de când de astea vorbești? Jambon, alivenci, porter!" Numai auzindu-le simt îndoindu-se suferința mea. Oh, mă tem că nu-mi va lucra pleasterul. Dar ce ai? Singur nu știu, dar nu mă simți bine. Și să nu socotească cineva că consulta vreun doctor, însuși își închipuia ordonanțele, își făcea leacurile și se trata, deși acum nu-i mai lucra nicio medicină de prins fiind cu ele. Abia de 3 zile mă înturnasem din Rusia, unde zăbăvisem câteva luni, când am primit un răvaș de la el în care mă ruga să mă duc să-l văz îndată. L-am găsit în pat și, căutându-se într-o oglindioară, scotea câte un fir din frumoasele lui musteți și le punea într-o cutiuță ca pre niște prețuoase scule. "Ah, bine ai făcut că ai venit," îmi zise, "socoteam că voi muri fără să te văd." Iar ți-a venit ipocondria. Acum e moartea, a ei vară primare, o cunosc bine. Aseară, văzând că nu-mi lucrează alte doctorii, am luat o doză mare de mercuriu și azi mă trezesc că-mi cad mustețile. Nenorocitul se otrăvise, am sărit ca să trimit după un doctor. M-a înțeles și, întinzând mâna sa rece și veștădă, m-a apucat de braț. "E deprisos," îmi zise, "măcar de-a ști că voi scăpa, tot nu voi să mai trăiesc. Nu voi să zic că oamenii văzându-mă, ia ca Daniel Skavinski, cel mititel la statură, cărui îi căzu mustața și e chiar caricatură. Ține acest pachet, urmă, să-l dai la adresa sa." Pe pachet scria scrieri a lui Descavinski să se dee la domnul Aga Asturza Miclăușanu ca să facă ceva voi cu ele. "Sunt mult dator acestui boier," adăugă după puțină tăcere.
El pururea m-a ajutat la nevoie și fiindcă n-am cum îi mulțămi altfel, îi las aste scrieri ca o suvenire de recunoștință. Privirea acestui nenorocit așa de liniștit într-o stare atât de jalnică, la vârsta de 32 ani, mă încremenise. Skavinski, i-am zis, de ce atâta dezgust pentru viață? Cine știe, poate... Viața mea, îmi răspunse curmându-mă, a fost foarte ticăloasă. Din cea mai fragedă vârstă m-am însoțit cu lipsa și numai moartea mă va despărți de ea. Totdeauna am gândit că voi muri ca Gilbert într-un spital. Asta e soarta poeților, dar numele îți va rămânea nemuritor. Păcat că l-ai polonizat. De-aș fi trăit în Rusia, mi-aș fi zis Scavinov, în Germania Scavinenberg, la Paris Scavineville și la București Scavinescu. În vremea ce îmi vorbea cu un așa aer vesel, sfârșise operația smulgerii musteților, care, roase de veninul argintului viu, ieșau cum le atingea, și închise cutia. Asta voi să mă întovărășească în mormânt, zise. Apoi luă o lingură, o împlu dintr-o stecluță și o înghiți. În stecluță era opiu. Se lăsă pe o perină și a dormit zicând somn, lipsă, musteți. Doctorul, după care trimisesem fără știrea lui, intră, se apropie, îl luă de pulț, dar îndată lăsă mâna să cadă. Nu trebuie doctor, trebuie preot. Cum? Mort. O sudoare rece îmi înundă fruntea, părul mi se zburli pe cap. Am ieșit tremurând și făcând cele mai triste cugetări asupra acestei ticăloase ființe ce se numește om. Napoleon muri zicând Franție, oaste, Skavinski zicând lipsă, musteți. Hoffman moare de jale că i-a perit motanul, Skavinski pentru că i-au căzut mustețile. Firește, judecând, deosebirea nu e atât de mare. Alăuta românească, supliment literar a Albinei Românești, Iași, 15 august 1838, cu titlul Daniil Skavinski și mențiunea va urma. Scrisoarea 7. Calipso, septembrie 1839. Știi că în anul 1821 a izbucnit Revoluția Greciei și că ea își a avut începutul în Iași. Precum în toate revoluțiile asemene și în aceasta s-au făcut mai multe excesuri, căci totdeauna printre patrioți se vâră oameni de aceia care caută a se folosi de orice tulburare. După stricarea eteriștilor la Drăgășani și la Sculeni, toate căpitenile ce erau mai de omenie fugind care încotro, țările noastre rămaseră în prada birbanților. Iașul se pustii, orășanii bejăniră în Bucovina și Besarabie, unde găsiră azil. Tatăl meu cu mine, după ce am petrecut iarna în ținutul Hotinului, în vara anului 1822, ne-am dus la Chișinău ca să ne întâlnim cu rude, prieteni cunoscuți, refugiți ca și noi. Era curios a vedea cineva atunci capitalia Besarabiei atât de deșartă și de tăcută, cât se făcuse de vie și de zgomotoasă, plină de o lume de oameni care trăiau de azi pe mâne, care nu știau de se vor mai înturna la vetrele lor. Acești oameni, mulțumiți că și-au scăpat zilele, se deprinseseră cu ideea că nu o să se mai găsească în urmă decât cenușe și, neavând ce face altă, hotărârea a amorți suferința prin vesela petrecere, care cel puțin îi făcea uita nenorocirea. De aceea nu vedeai altă decât plimbări, muzici, mese, intrigi amoroase. În toată însă această societate de emigrați și de localnici, două persoane numai îmi făcură o întipărire neștearsă. Acesta era un om tânăr de o statură mijlocie, purtând un fes pe cap și o jună înaltă fată învălită într-un șal negru pe care le întâlneam în toate zilele la grădină. Aflei că junele cu fesul era poetul Pușkin, acest Byron a Rusiei, ce a avut un sfârșit atât de tragic, iar tânăra cu șalul, pe care toți o numeau greaca cea frumoasă, o curtizană emigrată de la Iași, numită Calipso. Calipso îmbla tot singură, numai Pușkin o întovărășea când o întâlnea la grădină. Cum vorbeau ei, căci Calipso nu știa decât grecește și românește, limbi care Pușkin nu le înțelegea, nu știu. Se vede că 22 ani a poetului și 18 ani a curtizanei n-aveau trebuință de mult înțeles. Pușkin mă iubea și găsea plăcerea a-mi îndrepta greșalele ce făceam vorbind cu el franțozește. Câteodată șădea și ne asculta ore întregi pre mine și pre Calipso vorbind grecește, apoi începea a-mi recita niscai versuri de a lui, pre care mi le traducea.
După o lună m-am dus la Chișinău și în primăvara anului 1823 m-am înturnat în Moldavia, fără să mai văd pre Pușkin și fără să mai aud de greaca cea frumoasă. Câteodată însă, când ceteam poeziile marelui poet rus și mai ales Șalul Negru, aceste versuri ce sunt un poem întreg făcute în adins pentru tânăra fată, îmi aduceam aminte de acea femeie cu chip îngeresc și doream să știu ce se făcuse. Într-o seară a lunii noiembrie 1824 era vicol și ploaie. La poarta mănăstirei Neamțu ajunse un juneom care cerea voie să intre. Hainele lui erau străbătute de apă și el semăna obosit de osteneală. Portarul îl primi și îl găzdui până a doua zi când, după cererea sa, îl conduse dinaintea starețului. El arătă că, fiind un tânăr străin și orfan, voiește să călugări. Starețul îl rândui spre ascultare la un bătrân sehastru ce locuia afară de mănăstire, în munte, unde el petrecut 3 ani în cea mai mare cucerie și umilință. Într-o dimineață, chemând sehastrul pre ucenicul din chilioara de alături și văzând că nu-i răspunde, se duse să vadă ce face, dar îl găsi dormind de somnul cel veșnic. Când erau să-l îngroape, se găsi pe peptul lui o hârtie în care scria aceste: Greșit am, Doamne, păcătuit am, Doamne, și nu sunt vrednic că am mă uitat la cer. Dar covârșească îndurarea ta mulțimea fără de legilor mele. Doamne, miluiește și iartă prepăcătoasa Calipso. Titva Grecei cei frumoase am văzut-o în catacombele mănăstirei. Păcatele tinerețelor, 1837. Scrisoarea nouă. Fiziologia provințialului. Martie 1840. Nu știu dacă cineva a cercat până acum a descrie figura asta curioasă, originală și crohmolită a boierului ținutaș. Voi întreprinde eu a face acest tablou pentru că ar fi păcat a rămânea nezugrăvit un portret atât de caracteristic, cerându-ți însă iertare dacă nu voi putea ți-l arăta chiar în tocmai cum îl vedem când îl aduce poșta sau harabagiul judan de-l trântește liop pe paveaua Iașilor. Și mai vârtos că el are deosebit tipul ținutul din care vine, după târgul din care iasă, după vârsta lui și trebuința ce are în capitalie, și e o lighioaie atât de variată încât ar fi o nespusă greutate a închide într-un singur cadru toate fețele și coloarele lui. Provințialul îmblă încotoșmănat într-o grozavă șubă de urs, poartă arnăut în coada droșcii, înarmat cu un ciubuc încălăfat și lulea ferecată cu argint. Șuba de urs, arnăutul și ciubucul sunt cele 3 neapărate elemente a boierului ținutaș. Fără ele nu se vede nicăiuri. Figura lui e lezne de cunoscut. Cele mai adese este gros și gras, are fața înflorită, favoriți tufoși și musteți răsucite, dar pe lângă aceste firești podoabe, natura, ca o miloasă mumă, a răspândit asupra ei și un nu știu ce care vorbește mai tare ochilor ispitiți decât orice altă, un nu știu ce care face a fi destul să-l vezi ca să-l cunoști și să gâcești din ce ținut sosește sau din ce bortă iese. Un nu știu ce, în sfârșit, care te face să râzi cum îl zărești. Cum a sosit în capitalie, întâia lui treabă este să se ducă la Miculii ca să-și cumpere ochelari sau lornetă cu care se uită seara obrăznicește prin toate lojele teatrului. De-l vei întreba a doua zi ce s-a reprezentat, a să-ți spune că s-a jucat comedia lui Vaudeville, care e foarte ghizdavă și nostimă, pre care îndată începe a o și critica. Ca să scap de ideile lui literare, intră puțin în magazia asta din unghiul uliții, unde domnește M. Ortiges, vestit prin fasonul jiletcilor și nasul său. Vezi pe acest flăcău tomnatic îmbrăcat cu un frac fără mânice, abia înseilat, pre care îl scrie Kafka pe la toate încheieturile cu credă? A venit la Iași ca să se însoare sau să intre la slujbă. Fracul îl strânge de-i pleznesc ochii, dar croitorul încredințează că parcă e leit pe trupul său, ba încă ceva mai larg decât dupre jurnalul de preurmă, căci în capitalie e de bon ton să fie toate cele strimtorite. Cine e acesta ce să de piste noi cu droșca?
să ne ferim de întâlnirea lui dacă nu vrem să ne asurzească, a să ne spuie în gergul provințial, care zic că e franțozește, că vine de la moșul logofătul A, unde a găsit premoșul logofătul B, cu care a să prânzească la moșul logofătul C și nu știe ce să mai facă, că ce poftit și de ceilalți ai săi moși logofeți și vornici ca să le facă cinstea petrece cu dânsii și nu-l mai încape vremea și o mulțime de asemenea flecării. Pentru că am uitat să spun că provințialul e fudul din născare și Evgenis din cap până în călcâie. El e nepot tuturor boierilor mari și văr cu toată lumea. Însă, deși ne spune că se sfădesc de la dânsul care să-l aibă și să-l primească, bunul om mucezește în hanul lui Coroi sau al lui Petre Bacalul. O, lume, de ai norocire a fi dumneata Evgenis din Protipendas, vlăstare de vița aleasă, țandură de os sfânt și ai trebuința merge în provincie, fi sigur că ai să fii bine primit, găzduit, căutat și ospătat, pentru că ești așteptat cu o nespusă nerăbdare ca să cununi pre toate fetele ce se mărită și să botezi pre toți copiii nou născuți, adică să te faci cu scru și cu mătru cu un târg întreg, căci provințialul s-ar ținea necununat și nebotezat dacă n-ar fi cununat și botezat de un boier mare. Pe urmă încep mesele și cumătriile. O să te silească să mănânci până nu vei mai putea, pentru că de vei refuza vreun fel de bucate, gazda să înceapă a se jălui că nu-ți plac bucatele și au cărâ prebietul țigan bucătar. Pe urmă ai să bei vodcă, ai să închini sănătățile tuturor verelor, tuturor mătușelor, tuturor nepoatelor și a tot neamul. Pe urmă ai să mergi la serată, pentru că în provincie e încă moda de soarele, unde o să te aleagă la toate figurile de mazurcă, unde o să fii ca o gânganie străină la care o să țintească toți ochii. Într-un cuvânt, te poți numi norocit de vei scăpa din ținut cu capul teafăr și cu stomahul sănătos. Dar să ne întoarcem la boierul ținutaș. După ce a sfârșit banii de cheltuială, vine acasă. Nevasta îi iese înainte, ea l-așteaptă să vină isprăvnicit sau prezidențit. El vine cu plete lungi și cu lornetă. Ce scene atunci, vrednice de penelul lui Hogarth. Ca să o liniștească, bărbatul său îi aduce vreun turban vechi îndrugat de Dominica sau vreo ciudată capelă, caprițioasă căldărie de pene, flori și cordele, care aduna de 2 ani tot colbul din magazia Ninei. Seara toți provințialii de ambele sexe năvălesc la dânsul. După ceremonia dulceților și a cafelei, cucoana începe a-și arăta turbanul și boierul a spune novitale. Spune cum a petrecut, cum s-a eglindisit la bal, la curte, ce mai confete și ghețate a mâncat, cum îl invitau toate damele la dans, cum era balul de frumos, sala era pardosită cu oglinzi, păreții de porțelană, ușile de cristal și mobilele de chihlimbar și alte multe minunății și mândrețe care fac pre prietenii săi să caște gurile ascultându-l și ea ca materie de vorbă cel puțin pentru 2 luni. Mă grăbesc când s-a sfârșit acest tablou, de frică ca nu vreun provințial om de duh, pentru că nu sunt toți ca originalul ce ți l-am arătat, să se apuce a ne zugrăvi și pre noi locuitorii din capitalie cu toate metehnele și ticăloșiile noastre. Fii sănătos! Salutare! Albina românească 1840, cu titlul Provințialul. Scrisoarea 12. Păcală și tândală. Februarie 1842. Dar dumneata, moșule, nu o să ne spui ceva?" am zis către bătrânul pădurar ce ne primise în gazdă. Ce vreți să vă spun, feții mei?" răspunse el. Ce să vă spun vouă, oameni de ieri, eu, omul veacului care port 200 de ierni în spate. Voi vă ziceți români și apoi vorbiți o limbă pe care eu nu o înțeleg. Purtați niște haine sucite pe niște trupuri stricate în care mă îndoiesc că este inimă. Sunteți așa de țigăriți și gingași încât v-ar vedea străbunii voștri ar plânge de jale. Toate sunt așa, zise unul din noi râzând, dar încă tot nu suntem lipsiți de simțul auzului și prin urmare ne place a asculta povești frumoase din vremile trecute și aș pune rămășag că istoria vieții dumitale a să ne facă să adormim. Ia deci în brațe cea ploscă burduhoasă și ți răcorește gâtlejul. Propunerea aceasta zâmbi bătrânului care, urmând sfatul lui dat, deșertă plosca, își drese glasul și începu.
Trebuie să știți, feții mei, că eu sunt fecior vestitului strâmbă lemne, care lua stejarul cât de gros, îl îndoia cu mâinile și îl făcea o bladă de roată. El era un om foarte învățat și cunoscut pe vremea lui. Copilărise cu ciubăr-vodă, cu care învățase carte la dascălul Pascal din podul Iloaiei, ce știa toată Alexandria pe de rost, făcută de numitul dascăl Pascal, de unde nu știu cum a căzut în mâinile domnului Barac de a tipărit-o. Petrecuse toată junețea sa la curtea lui Lăcustă, a lui Papură și a lui Pârlevodă. Ce mai vreme acele! Când vinea primăvara și ieșeau oamenii la arat, dacă nu le ajungeau boi la plug, se duceau la unguri sau la leși și, luând de acolo oameni, fie nemeși sau proști, șlahtici ori mojici, nu mai alegeau. Îi înjugau și arau lanuri cât vezi cu ochii, unde semănau ghindă de creșteau dumbrăvi pentru ca să aibă strănepoții lemne de ars. De aceea luați seama când e ger iarna și vântul vâjie, că dacă vă puneți la vatră dinaintea focului, auziți unele lemne țipând și vedeți strecurându-se din ele o apă ferbinte? Acele, feții mei, sunt sufletele leșilor care țipă și lacrimile ungurilor care picură, căci sufletele lor, pentru păcate pe semne, le-au sândit Domnul Dumnezeu să intre în copacii pădurilor pe care le-au arat cu sudoarea lor. Ce să mai zic de oamenii vremilor acelora? Ei erau înalți ca brazii și voinici ca zmeii. Tatăl meu era nepot viteazului Sfarmă Peatră, care avea obicei când se punea la masă să înghiță mai întâi 7-8 bolovani ca să-i facă poftă de mâncare. La vârsta de 280 de ani, tatăl meu, văzându-se flăcău tomnatic, se însură cu jupâneasa: Marica, minunată femeie, groasă și frumoasă, dar cam prostană, zicând adesea niște vorbe chisnovate, la care tatăl meu răspundea: Troncă, Marico. La 4 luni după ce se mărită, născu o fată. Asta născare fără vreme cam supără pe tata, dar popa îl liniști, spuindu-i că asta se întâmplă uneori, însă numai la facerea dintâi. Sora mea n-a trăit, precum nici alții 200 de frați și surori ce am avut. În sfârșit m-a născut pre mine și, văzându-mă așa mic și ovilit, mi-au pus numele Tândală. Nașterea mea costă viața mamei, iar tatăl meu, simțindu-se că am bătrânit, chemă prenașul meu păcală, mă încredință lui și apoi muri după ce mâncă 3 oi fripte și bău o balercă de pelin, zicând că nu trebuie să se ducă pe cea lume flămând și însetat. El era atunci de 483 de ani. Nașul meu păcală era un om foarte de duh. Avea răspuns la orice vorbă. El mă puse întâi la buchii, dar văzând că într-o zi era să mă înnăduși cu un tverdu ce mi se prinsese de gât, hotărâam spune singur tabla pe care trebuia să o deprind pe din afară. Asta mi-a fost învățătura. Ia ca ce-mi zicea el: Fine, de vrei să trăiești bine și să ai ticnă, să te sâlești a fi totdeauna la misloc de masă și la colț de țeară, pentru că e mai bine să fii fruntea cozii decât coada frunței. Șezi strâmb și grăiește drept. Nu băga mâna unde nu-ți ferbe oala, nici căuta cai morți să le iei potcoavele, căci pentru behehe vei prăpădi și premii hoho. Bate ferul până cald și fă tot lucrul la vremea lui. Nu fi bun de gură, gura bate. Vorba multă-i sărăcia omului și toată pasărea pe limba ei pere. Nu fi zgârcit, căci banii strângătorului intră în mâna cheltuitorului și scumpul mai mult păgubește, leneșul mai mult aleargă, dar nici scump la tărâțe și ieftin la făină. Nu te apuca de multe trebi odată. Cine conește 2 iepuri nu prinde niciunul. Nu te întovără și cu omul becisnic. Mai bine este să fii cu un om vrednic la pagubă decât cu un mișel la dobândă. Nu te vârâ în judecăți. În țeara orbilor, cel cu un ochi e împărat. Cel mai tare e și mai mare și dreptul îmblă totdeauna cu capul spart. La judecători, ce intră pe ureche, iase pe alta, căci sătulul nu crede celui flămând și mai bună e o învoială strâmbă decât o judecată dreaptă. Să n-ai a face cu cei mari, corb la corb nu scoate ochii. Ce iase din mâță, șoareci prinde și lupul părul schimbă, iar năravul ba. Nu te încrede în ciocoi. Ciocoiul e ca răchita, de ce-l tai, de ce răsare și din coadă de câine, sită de mătase, nu se mai face. Nu fi dușmănos, căci cine face, face-i se și nu e nicio faptă fără plată.
Ferește-te de proști și de nebuni. Nebunul n-asudă nici la deal, nici la vale și prostului nici să-i faci, nici să-ți facă. El învață barbieria la capul tău, șede pe măgar și caută măgarul. Nu-l primesc în sat și el întreabă casa vornicului. Prostia din născare leac nu mai are. Cine se mestecă în tărâțe, îl mănâncă porcii. Și apoi spune-mi cu cine te aduni ca să spun ce fel de om ești. Nu te hrăni cu nădejdea și cu făgăduințele. Înțeleptul făgăduiește, nebunul trage nădejde. Să trăiești, murgule, să paști iarbă verde. Ce-i în mână nu-i minciună și e mai bine acum un ou decât la anul un bou. Chelbosului tichie de mărgăritar nu-i trebuie, pentru aceea nu te apuca de lucruri mari, căci leznea zice plăcinte, dar cu de la fată mare nu se fac oule roșii. Dobânda mare rupe ciochinele și până nu găsi mantaua nu erai dator. Cu rudele bea și benchetuiește, dar neguțitorii nu face, căci, deși sângele apă nu se face și cămeșa e mai aproape decât anteriul, dar nepotul e salba dracului, frate, brânza e cu bani. Nu fi răpitor, mai bine nici oaia cu doi mei, nici lupul flămând. Să nu vie vremea să dai cinstea pe rușine și să zică, lupe, ce-ai mâncat. Lasă pre oameni în ideile lor. Vântul bate, câinii latră, altui îi e drag popa și altuia preuteasa. Tot țiganul își laudă ciocanul. Zic 10, tu taie una, vrabia mălai visează și calicul comândare. Nu da împrumut ca să nu-ți faci dușmani. Dă-ți popopinteni și bate iapa cu călcâiele și apoi prinde orbul, scoate-i ochii. Nu te bucura la câștiguri mici, pentru că cu un rac tot sărac, cu un pitic tot calic. Dar când îmbli cu miere, lingeți degetele. Primește orice-ți vor da, calul de tar nu se caută în gură și cine n-are ochii negri sărută și albaștri. Când vei voi să te apuci de ceva, prinde iepurele cu carul. Mâța cu clopot nu prinde șoareci. Nu te îngriji cum o să o scoți în capăt. Nevoia învață precărăuși și cine are barbă are și peptene. Nu te amesteca în intrigi. Nici pre dracul să-l vezi, nici cruce să-ți faci. Nici lupul pre bălaia, nici bălaia pre lup. Ia-ți catrafusele și fugi ca dracul de tămâie. Nu te încrede în caracterul omului în slujbă. El este o brânză bună în burduf de câine. Făgăduiește multe, dar să dea Dumnezeu, mamă, să fiu eu fată. Nu gândi că o să scap de dânsul. Banul rău nu se perde și are ac pentru cojocul tău. Nici socotică s-a îndrepta. Calul bătrân nu mai învață a juca. Când nu e în slujbă, omul e cel mai de treabă, dar postește robul lui Dumnezeu că n-are ce mânca. Și câte spune sunt o frumoasă poveste, dar mare minciună, căci minciuna boierească trece în țeara ungurească. Caută să-ți fie supuși vrednici, ca să nu zică lumea că, cum e turcul, e și pistolul. Dă-le pilda bună, pentru că peștele de la cap se împute. Nu fi falnic, nici face din țânțar armăsar. În urma războiului, mulți voinici s-arată. Vulpea, dacă n-ajunge, zice că pute. Să nu fi din cei care zic, lasă-mă să te las și ia-l de pe mine că-l omor. Nu te certa cu cei ce știu mai multe decât tine. Haide, tată, să-ți arăpre mama. Nu umbla cu îndouă luntre niște mândri, căci mândrului îi stă Dumnezeu împotrivă. Nu te necăji presoartă, norocul cine-l știe. Fă-mă proroc să te fac bogat. Bețivului și dracului iese cu oca înainte. Însă vremea le îndreaptă toate. Vremea vinde lemnele și nevoia le cumpără. Tu ferbe mazirea și taci. Joacă ursul la cumătrul, poate a juca și la tine. Nu te mânia prelume. Să mâie văcarul presat, satul nu știe nimic. Umilește-te, capul plecat nu-l taie sabia. Cine se înalță se smerește și dacă ajunge cuțitul la os și petreci ca câinele în car, trăiește ca vermele în rădăcina hreanului, până va veni vremea ca cui precui să scoată. Nu fi obraznic. Vor crede că ai peste tot butuci și da peste un om ușor care îți va face coastele pântece. De te vor pofti la masă, tu nu te trage sub masă, dar nu fi supărător că ori zice că mart din post nu mai lipsește. De vei păgubi în vreo neguțitorie să-ți fie învățătură, ca altădată să nu te mai apuci de ea. Odată vede nașul finul, iar de vei câștiga nu te mai apuca și de altele, căci cine sare garduri multe îi dă cât un par în... Și ulciorul nu merge de multe ori la apă.
când ți s-or aprinde călcâiele, însoară-te până nu îmbătrâni, căci însuratul de tânăr și mâncarea de dimineață n-au greși și bătrânul amorezat e ca chiroșca cu păsat. Fă cunoștință cu fata, nu o lua numai pe auzite, pentru că nu se mănâncă tot ce zboară și se întâmplă de departe trandafir și de aproape borș cu știr. Vezi cum a fost maică-sa, căci pe unde a sărit capra mai presus a să sară iada. De-i videau că nu vrea să plămădească și toată ziua cerne, cercetează-ți casa, pentru că bătaia e din rai. Fii român verde și rupe mâța în două, bate șaua să înțeleagă iapa, căci femeia-i dracul, șede în deal și prăvale carul în vale. Dar nu întinde ața să se rupă, gospodăria să-ți fie măsurată, căci la gospodina bună mulți voinici se adună și de-i și păți ceva, numai tu să știi unde te strânge ciubota. Nu te apuca să o păzești, mai lezne poți păzi un cârd de iepuri și măcar că găina bătrână face zeama bună, ferește-te de babe. Baba bătrână nu se teme de vorba groasă. Lumea pere, baba se peaptănă. În sfârșit, mângâie-te la necazuri, gândind că sacul și-a găsit petecul și roagă-te zi și noapte să-ți deie Dumnezeu mintea moldoveanului cea de pe urmă. Avea încă multe de spus Moș Tândală, când a luat seama că nu l-asculta nimeni, căci noi cu toții adormisem și horcăiam. Așadar, făcu și el ca noi. Scrisoarea 14. Critică. Ianuar 1844. În trecutele zile, un june, căruia nicicum geniu nu-i lipsește, plin de idei nouă mai mult bune decât greșite, înceti o compunere a sa, care n-ar fi rea dacă autorului nu i-ar fi fost drag a se face cunoscut prin originalitate mai mult decât prin simplitate, întrebuințând ziceri culese din vechi scriitori, pre care voiește cu deasila a le reînvia, dând unora înțelesul ce poate au avut întâi, în sfârșit fabricând de la sine ziceri și vrute și nevrute. Am voit a-i arăta deșănțata lui întreprindere, spunându-i că nu e dat tuturor a crea ziceri și a băga scalpelul în biata limbă pentru a o struji cum li se pare, că nu sunt toți creatori, ci croitori și croitori răi, că sunt multe pedice, fanatismul bătrânilor, deprinderea, pedantismul, cărțile bisericești. Mă asculta cu o nerăbdare ce se videa în neastâmpărul său, până ce sărind de pe scaun, "Iartă-mă, domnul meu!" strigă. "Iartă-mă că nu mai am răbdare! Ce-mi vorbești de fanatism și de deprindere? De ne-am fi potrivit acestei vechi rugine, am purta încă barbe și papuci galbeni. Cât pentru pedantism, e o emblemă a dobitociei. Cărțile bisericești? Dar ia mă rog pe acele tipăriri mai înainte și în vremea mitropolitului Dositeu și vei găsi zicerile providință, creștin, înger, comentarie, șerb, pre care acei noi, socotind că fac mai bune, le-au prefăcut în pronie, hristian, anghel, tălmăcire, rob. În loc de șerbul lui Dumnezeu, robul lui Dumnezeu. Pare că Dumnezeu, creator și părinte, are trebuință de robi, nu de supuși șerbi sau slugi care să îmble în căile lui. Grecul nu zice slujitor al lui Dumnezeu și asemenea zic și toate celelalte popoare creștine. Ia seama, domnul meu, că ei nicăieri n-au voit a întrebuința timpul săvârșit a verbului, ci tot cel nehotărât. Niciodată avui, făcui, fui, totdeauna am avut, am fost, am făcut, fără să-și deie cuvânt pentru asta arbitrară palmă preste ochii gramaticei. Ei, tot acești noi întrebuințează zicerile învelire, mirare, dar n-am ce zice, Doamne ferește, miracol și văl, care sunt tot una și pe care le găseau în cărțile vechi. Prin un capriț neînțeles luau verbul și lăsau substantivul. Nu-ți place să zic inimă, tinerețe, spirit, relege, virtute? Ai voit să zic suflet, dragoste, duh, lege, faptă bună? Pentru că la dumneata inima acest dar dumnezeiesc înseamnă acea bucată de carne macră prin care circulează sângele. Tinerețe, junie, spiritul o esență îmbătătoare, relegea, lege sau pravilă, virtutea, puterea animală a trupului. De pildă acest fraz pe care eu l-aș traduce așa: inima ce iubește cu tinereță e însuflată de spiritul relegii și a virtuții. Dumneata negreși ca astfel, sufletul ce iubește cu dragoste e însuflat de duhul legii și a faptei bune. Zicerile abătut, umilit și alte câteva care nu-mi vin în minte le-ați botezat săracele cum v-au plesnit în cap. Apoi, dacă se găsește un om ce vine de pune tot cuvântul la locul lui, dându-i înțelesul cel primitiv, strigați că e cu neputință a strica obiceiul, vorbă proasta oamenilor mișei pentru care nu e nimic cu putință. Îmi zici să creez ziceri?
Ce o să fac când îmi lipsesc cuvintele ca să-mi arăt ideile? Însă de vei căuta bine, vei vedea că și acele ziceri sunt sau românești uitate sau împrumutate de la limbile surori. Și apoi, într-o aceasta am urmat pildei altora, care știu ceva să zică o limbă. Adio, domnul meu, urmă. Ești într-o zi de splin. Nu vrei să mă înțelegi, sunt șerbul dumitale. Dar, poet al dracului, ți-am spus că sunt mai mulți croitori decât creatori și... Poetul era acum în uliță. Iacă cum judecă acest june nevindecat în părerile lui. Mie mi-e prieten și aș dori să-l pot îndrepta, dar îmi mărturisesc păcatul, mă cam învoiesc cu ideile lui. În adevăr, folosul ce a izvorât din cărțile bisericești, într-o ceea ce privește religia și morala, e netăgăduit, dar gramatica mult pătimi. Dacă limba ar fi rămas precum se vede în cărțile vechi și se aude în gura poporului și vreun om înzestrat cu o știință sistematică a limbelor rude s-ar fi apucat a o aduna și a o așeza, precum cer tipul și originea ei, negreșit că am fi scăpat de toate aceste pleonasme, fiorituri și cacofonii. Scriitorii noi bisericești și profani au introdus simatismul limbei grecești împreună cu o mulțime de ziceri, lepădând precele românești. Când ar zice cineva astăzi ghintă, cor, columb, dară, custodie, templu, generos, peregrin, învestat, pe care le-au lepădat, puțini l-ar înțelege și însă astfel se vorbea, se scria și se tipărea cu vreo 100 și câțiva ani în urmă. Multe parascovenii, de-mi iertat am împrumutat această zicere poporană, are limba noastră, mai ales în zicerile luate din slavonă. Nu vine în minte toate și nici voi a te supăra cu un glosariu ce nu-și are locul său într-o scrisoare, dar voi însemna pentru curiozitate una-două. Substantivul slugă, a slugi, prefăcându-se în verb, face slujire sau a sluji, când ar trebui să facă slugire, sluga, slugi, slugire. La asta zicere slavonă am păstrat verbul cu declinația lui și am greșit. Altele, tot slavoane, le-am schimbat și iar am greșit, pentru că nu știu de ce nu mai nimerim. Viteaz, treaz, dârz, obraz și altele, la plural slavonește, nu schimbă pe z în j, precum noi care zicem viteji, obraji, în loc de vitezi, trezi, obrazi, dârzi și altele, o anomalie nesuferită într-o gramatică regulată. Cu altă scrisoare îți voi spune ceva și de scritorii vechi. Foaie științifică și literară, propășirea, numărul 1, 9 noiembrie 1844, cu titlul Despre limba românească, întâia scrisoare. Scrisoarea 17. Critică. Decembrie 1844. Dintr-o palmă a sfinției sale este la Sfânta Episcopie la Roman o bucățea și la Buciulești un degit adus din Țaringrad de Dumitrașcu Logofătu, precum i-au spus Iordache Spataru la masa Dabijei Vodă, Dumnezeu să-i pomenească. Și eu eram un smerit dosiftei episcop la acel sfânt scaun la Roman. Așa scria pe la 1570, în viața cuvioasei Paraschieva, mitropolitul Dosiftei, unul din bărbații învățați cu care se fălește pe drept Moldavia. El a fost nu numai un bun păstor duhovnicesc turmei încredințate lui, dar și unul din scriitorii cei mai aleși ai timpului aceluia. Iată o rugăciune către Sfânta Fecioara lui Ioan Damaschin, tradusă de Dosiftei, pe care o găsesc în viața acestui sfânt filozof, cărui saracinul Hisiam, califul Damascului, porunci să-i taie mâna dreaptă după clevetitoarele îndemnări a iconoclastului împărat Leon Isaurul. Domnitoare prea curată ce-ai născut fără prihană, pre Dumnezeu cum se cade și cu fecioria întreagă, pentru sfintele icoane mi s-au tăiat umii direapta. Să știi și pisma pentru care îmi face Leon, sârguiește de mi-ajută și mi istețelește dreapta. Acelui de sus direaptă, cei dintr-un tine întrupată, multe minuni știe face, deci pentru a ta rugăciune și direapta mea aceasta, roagă-l să o isțelească. Să-ți fac cântări cum se cade și întrupatului din tine cu încheturi socotite să le scriu precum se cade, de sprijineală să fie creștinătății direpte, că toate-ți sunt cu putință, lui Dumnezeu fiind maică.
Maica Domnului se îndură de lacrimile sfântului poet și îi lipi mâna la loc. Dar aici nu voiesc a spune minunii, ci a vorbi de poezia noastră din veacul al XVI-lea. Poate greșesc, domnule, eu însă o prefer celei de astăzi, oricât se pare ea simplă. Îmi place pentru că e naivă și fără pretenție, pentru că e moale și netedă, nu aspră și ciotoroasă ca următoarea elegie a unui mare poet din timpul nostru. La moartea Elisei. Osana, slavă, sfânt ești, sfânt, sfânt, ce vrei se face în cer, pre pământ. Glasul Elisei, îl auziți? Serafa cântă, nu mai joliți, auzi pe înger se întrebând, sfânta iubire ce are de gând. Mai vrei încă? Jalea cuprinde orice simțire, de dorul perderii piste fire. Poate tot nu ți-e destul, dar de mi pune pun cărbune, mai departe nu ți-o spune. Apostroful ce taie semistihul, seraful ce cântă, îngerii se întrebând ce are de gând sta iubire, dorul perderii piste fire, toate acestea formează o poezie hodorogită, încât, în adevăr, jalea cuprinde orice simțire când vede cineva frumoasa noastră limbă căsnită și schingiuită astfel. Spune-mi, nu-ți place mai bine traducția lui Dosiftei cu închieturi socotite care nu te ostenește când o cetești, nici are fraze mari întortocheate și scâlciate? Păcatele tinerețelor, 1857. Scrisoarea 19. O chire retrospectivă. Iunie 1845. A fi vreodată la apusul soarelui pe dealul cetățuii, într-o seară a lunii lui iunie, după ce ai privit steaua zilei coborându-se după muntele Pilonul și după ce treptat razele lui încep a se stinge în umbrele nopții, în acel chiaroscur princios ochiului, spune-mi, înturnat-ți ți-ai viderea de pe culmile învecinate pline de verdeață și de bucurie asupra orașului ce zace la picioarele tale, beat de vuiet culcat pe costișa lui ca să-și odihnească mădular cele de granit? Luat-ai seama atunci la o ceață ce vine și se întinde ca un giulgiu mortuar piste vârfurile turnurilor și a clopotnițelor, ceață grea ca somnul trădătorului și rece ca mâna soartei, care uneori ca un smeu se încolătăcește în prejurul orașului sau ca un birareu își întinde brațele în toate părțile, însemnând feluri de figuri fantastice precum un mare caleidoscop? Nu ți-ai închipuit oare atunci că acest nor gros este un menitor prevestitor soartei orașului și a țării și, pătrunzi de ideea aceasta, n-ai fi dorit să-l vezi pe Asmodeu, dracul șchiop, și de se poate să-l întovărășești de la palatul bogatului ce se vârcolește în patul său până la coliba săracului ce doarme pe așternutul său de paie? O, negreșit, ai fi descoperit multe crime, multe fără de legi și poate, ca și Iona, ți-ai fi sfâșiat haina strigând vai. Pe urmă ai fi alergat să te ascunzi în vreun unghi unde să nu te ajungă intriga și calomnia și ai fi plâns precum un filozof pe ruinele Palmirei, gândind la trecuta mărire a strămoșilor și la ale lor fapte mari de care nu suntem vrednici noi, pigmei degenerați, ce n-am fost creați după măsura lor. Dă-mi voie, prietene, am dezvăli ideea, sau, mai bine zicând, a spune a ceea ce cugetam într-o seară când mă aflam la apusul soarelui pe dealul cetățuii. Și dacă după trecut putem judeca viitorul, să ne întoarcem cu câteva veacuri în urmă ca să aruncăm o privire asupra stării noastre, mărginindu-ne însă numai într-un mic cerc. Dragoș, fiul lui Bogdan, prinț român, vine la 1352 și întemeiază statul Moldaviei, stat de oameni agricoli care își petrec viața cu agricultura și păstoria. Predânsul îl urmează mai mulți domni buni, căci inima poporului ce o cârmuiau era bună, nefiind încă stricată de vițiuri. Românii sub urmașii lui Dragoș petrec o viață primitivă și traiul lor ticnit, patriarcal și virtuos adună lângă ei pe pribegilor frați. Răpida ei sporire atâtă invidia vecinilor lor. Ei însă își păstrează naționalitatea. Ferul plugului se preface în lance și resping puterea cu putere. Atunci colonia se face stat și încă nu se împlinise jumătate de veac de la descălecarea lui Dragoș, când Alexandru I dă legi poporului său, înființează o ierarhie bisericească și politică, zidește monastiri și cetăți, leagă alianța cu Iaghelon, regele Poloniei. Moldavia se face cunoscută și împăratul Bizanției trimite domnitorului ei hlamidă și coronă ca unui autocrator. Încă o jumătate de veac și Moldavia va fi mare și puternică.
Ștefan zdrobește pre Cazimir polonul, pre Matiaș ungurul, pre Mainac, pre Lobod și Nelivaicu, cazacii, și râvnind a unii sub un singur sceptru provințiile române, năvălește asupra românilor valahi, bate pre Vlad, sfarmă pre Radul, care cheamă în ajutorul său pre turci. Acesta fu începutul necurmatelor războaie și a ticăloșiei îmbelor principate, stârnite din ambiția lui Ștefan și mișelia lui Radu. Dar, precum după un veac trecut Mihai, nici Ștefan nu-și poate împlini frumosul plan, trage numai toate oardele turcești asupra sa, comandate de falnicul cuceritor al Constantinopolii. Viteazul se biruiește, dar eroul nu-și perde cumpătul și bărbăția sa scapă patria de pe ire. Însă puterile fizice nu răspund marelui său suflet. Viața lui n-a fost decât un lung război, o necurmată luptă. 47 ani domnește și 50 de războaie are. Eroul a îmbătrânit, cărunțelile i-au răcit sângele, cercarea i-a potolit iuțeala, nenorocirea de la Valea Albă i-a stins ambiția. Își întoarce privirea tristă asupra patriei sale și suspină. Se uită la boierii pe care el i-a înălțat și i-a îmbogățit. Prevede vrajba, neunirea, nesațiul și trădarea zămislind în inimile lor și, neîncrezându-se în moștenitorul său, hotărăște a da patriei sale o protecție sub umbrirea căreia să vieze până ce cerul va dispoza cum se va îndura de ea. Alege imperia Turciei, năstăvit poate de duhul ocrotitor a ființei popoarelor, pentru ca să nu se stingă cu totul numele de român. Să nu ne oprim aici și să ne înturnăm privirea înapoi, pentru ca să vedem ce s-a petrecut într-un veac și jumătate, adică de la venirea lui Dragoș și până la moartea lui Ștefan. Domnii, precum am zis, erau buni și poporul era fericit, însă aristocrația nu se înaripase și capetele acestei idre, stând între popor și ocărmuitor, nu începuseră a mușca când pre unul, când pre altul. Năravurile erau simple, căci domnii erau simpli. Ei erau pontifeci legiuitori și părinți supușilor. Pentru aceea, în curs de 150 ani, slobozia lui Dragoș, cum am spus, sporește de înminunează preistoric, se face stat, își apără glorios naționalitatea în contra vecinilor puternici și călăuziți numai de dreptul firesc pe care l-au învățat de la natură și de la cugetul lor, stăpânitorul își iubește poporul și țăranul, privind în domn pre căpitenia sa, îl abordează cu pept deschis, zicându-i Tu, Doamne, precum zice și lui Dumnezeu, căci vede în el preunsul său, îl numește Măria ta, pentru că domnii erau un adevăr mari și lingușirea nu-i deprinsese a pretinde și alte titule. Veacul și împrejurările au silit pre Ștefan să rădice aristocrația. Oștirile erau compuse pe atunci din oameni aleși, pre care românii îi numeau boierii, ce alergau la lupte, unii pentru glorie, alții pentru patrie, cei mai mulți pentru dobânzi și prăzi. Mărețul Ștefan îi dăruia cu sate și cu moșii și darurile lui erau mari ca și el, căci punea hotar pământului dăruit, culmele dealurilor, matcele apelor, adâncul văilor și uneori orizontul. Pentru ca să locuiască pământul dăruit, îl împoporau cu prizonieri de la vecini, de unde aveau și numele acesta. Aceștia, ca niște vasali și servi, urmau prestăpânii lor la război. Pe încetul, aste feude se înmulțiră. Boierii pe care bogăția îi sumețise începură a ambiționa domnia și încă Ștefan Marele nu putrezise bine în mormântul din mănăstirea Putna, când nepotul său, Ștefan al V-lea, e silit să omoare câțiva boieri ca să stingă în sângele lor complotul ce sta gata a se aprinde. Sângele acesta stropește mai multe inimi în care odrăslește duhul vrajbei și a răzvrătirii. Idra nu pere, ura și dușmânia se înțelinesc mai vârtos, prilejul nu lipsește, ragialii iubesc banii, ajutorul și favorul lor domnii îl cumpără cu bani, boierii dau bani ca să oboare predomni. Și de unde se stoarce ăst nămol de aur? Din sudoarea poporului ce geme sub împilarea despotismului și a aristocrației. De aici începe un șir de domni răi, pentru că boierii sunt răi, cărora să le smerească trufia le trimitea cerul ocărmuitori, oameni de acei însemnați cu pecetea păcatului pentru a fi călăii popoarelor și care, după ce-și plinesc urâta solie, per, lăsând o pomenire de blăstemuri. Țăranul se tăvălește în lipsă și în ticăloșie părăsește plugul, căci munca și sudoarea lui abia îi dau cu ce să plătească contribuțiile, cărora, neștiind ce nume să le deie, le numește năpăstii, iar viciurile, dupre pilda celor mari, se înrădăcinează în sufletul său.
Starea politică era poate și mai rea decât cea morală. Vrăjbile și prigonirile între boieri și domni deteră prilej turcilor a se amesteca în trebile țării, a-și lua dreptul de stăpâni, călcând condițiile tratatului de protecție ce închiese cu Moldavia și a surpa câte unul toate vechile privilegii, încât își însușiră dreptul a numi și predomni, căci prin aceasta deschideau drum ambiției aristocratice ca să alerge să cumpere domnia cu bani, pe care apoi îi scoate de la popor. Un veac era de când aristocrația domnea și poporul gemea în ticăloșie și asuprire. Atunci providința, văzând-o bătrână și sluțită de nelegiuiri, tinde mâna și alege dintre ea pre un neînsemnat boier, pre un oarecare Petre Stolnicul, om prost și necunoscut. Îl suie pe tron și îi dă sabia răzbunării în mână. Acesta, sub numele de Alexandru Lăpușneanul, va sparge cuibul și va strivi acest furnicar de intriganți ce făcea și desfăcea domnii. Dar oare fapta lui fosta de folos poporului? Ba, căci ranele lui erau atât de adânci, apăsarea despotică îl obilise într-atâta încât păstorii lui Dragoș și ostașii lui Ștefan nu erau acum decât niște sclavi înjosiți a unei boierimi desfrânate care îi trata și îi vindea ca previte. În adevăr, Lăpușneanul retezase trunchiul, dar odraslele creșteau și nu era el omul care să știe alese capuindu-le stabilă pre însuși poporul. Pentru aceasta, fapta lui fu judecată de crudă și el de tiran. Am spus că intrigile boierilor izbutiseră a da turcilor dreptul a numi de la sine domni pre cine voiau. Așadar, trista Moldavie se văzu ocârmuită când de un serb, când de un arman, când de un saxon, care se întreceau în nelegiuiri. Dar să ne înturnăm privirea de la această amară epohă și, pășind cu pași gigantici anii acești negri, să trecem un veac și jumătate ca să ajungem la un domn care, deși străin, va fi totdeauna scump românilor. Limba națională, deși se păstrase încă în gura poporului, dar necurmatele războaie și desele prefaceri nu lăsaseră a se cultiva. Literatura se mărginea numai între cler și limba slavonă se făcuse limba curții și a bisericii, însă și pre aceasta numai partea duhovnicească și puțin din boierinași, ce nu aveau alte nădejde decât în pana lor, o înțelegeau. Un boier mare avea de rușine a ști mai mult decât a se iscăli. Un Iacov, despotul străin, se încercă a întemeia o universitate la Cotnar, dar scurta lui domnie nu-l iertă a-și împlini lăudatul scop. Vasile Vodă vine și întâia lui faptă este a înființa o tipografie în care tipărește cărțile bisericești în limba română. Atunci poporul începe a asculta cuvintele religii în limba sa, lucru de care alte nații civilizate erau și sunt încă lipsite. Și morala evanghelică începe a izgoni vițiurile pe care o ignoranță barbară le lăsase a se încuipa în inima românilor. Întemeiază școale naționale pe care le înzestrează cu moșii. Adună pravelile lui Alexandru I, ce au fost rămas uitate și părăsite când domnea numai dreptul celui mai tare, adauge sau scade din ele și alcătuiește un cod de legi care, pentru ca să fie respectat, este aspru. Soarta și-a arătat toate caprițiile sale cu acest domn. După ce l-a suit pe un frumos tron, când acum se mândrise de bogățiile sale, de numeroasa lui familie, îl învrăjbește cu domnul Valahiei. Se încurcă în războaie, în care este învins. Vândut de ministrul său, părăsit de boieri, își vede ginerele ucis, familia prizonieră și pentru că nenorocitul e totdeauna și vinovat, cade sub urgia turcilor, care, după ce îl țin închis și în fere câteva vreme, îl slobod apoi ca să moară în cea mai mare sărăcie. Nenorocitele războaie a lui Vasile Vodă slăbiseră țara și demoralizaseră oștile, care acum nu mai impuneau turcilor. Asuprirea crescu și țara a pierdut dreptul de a mai avea domni pământeni. Moldavia se făcu o arendă ce se vindea celui ce da mai mult, la care se întreceau grecii încuibați în foburgul Fanar din Constantinopoli. Foarte rar și din când în când se mai numea câte un domn pământean, dar și aceștia, nestatornici în domniile lor, ca să înlăture intrigile și să-și facă favorabili pre miniștrii porții, imitau politica grecilor, care consista a da bani ca să izbutească în scopul lor. Unul dintre aceștia a fost și Dimitrie Cantemir. Mai mult om literat decât politic, el se alie cu Petru a Rusiei, dar nenorocita campanie de la Prut zădărnici planurile sale.
Silita privegii își lăsă țara sub presupusul trădării și Moldavia se hotărâ de apanagiu fanarioților. Un veac se mulțe țara de acești arendași, cu un veac se înapoie în toate. În locul oștenilor români se aduseră albanezi nemernici, în locul școalelor lui Vasile se înființă școala grecească. Pământenii erau prigoniți și grecii în favor. Județele se ocârmuiau de caici și seizi. Moldavia se făcu pământul făgăduinții pentru acest neam, ce aducea cu sine corupția și desfrânarea. E netăgăduit însă că unii dintre aceștia au făcut și bine. Constantin Mavrocordat dezrobește vecinii. Grigorie Ghica protestează, neputând face altă la orice nouă asuprire. Alexandru Muruz înzestrează orașul cu ape, îl înfrumusețează cu mândre zidiri, dar ce puteau ei face în scurta lor domnie de 3 ani, la sfârșitul căreia avea un vitereș treangul. Acum deznădejdea a început să se bărâ în inima românilor. Obiceiele strămoșești și tradițiile naționale se perdură. Limba necultivată și desprețuită rămase numai în gura poporului. Nobilimea învăța grecește, limbajul curței. Boierul își uită dignitatea sa. Se făcu unealta străinilor cu care se încuscrea și pe care îi tămâia ca să le între în favor. Fecioară până atunci, limba patriei se împestriță, formând un cerc ce se întinse ca o pecingine, căci până și la bisericile de întâiul rang, slujba se făcea grecește, iar la celelalte se mai lăsă strana a doua pentru limba națională. O asemenea stare a lucrurilor nu putea să mai ție. Era o monstruozitate a vedea o nație întreagă în cumpăna a-și pierde ființa. Dumnezeu se îndură și își ridică urgia deasupra poporului său. Anul 1821, dărâmând edificiul efemer lucrat de fanarioți, reînturnă Moldaviei drepturile și privilegiile vechi. România literară, numărul 20, 28 mai 1855. Scrisoarea 22. Istoria unei plăcinte. Decembrie 1847. Îți aduce aminte de copilăria noastră care s-a dus ca să nu se mai întoarcă? Ce plăcută impresie ne făcea strigarea covrigi, gugoșele, cum alergam toți, copii și bătrâni, și cei mai mari și cei mai mici. Cu ce nerăbdare așteptam să-și puie plăcintarul jos tablaua din cap și cât de iute o deșertam. Astăzi plăcintele au pierdut valoarea lor și plăcintarul poezia lui. Civilizația l-a omorât. Toți l-au părăsit și surâsul se vede pe buzele lui numai când e înconjurat de băieți și de copii, singurii ce au mai rămas credincioși. Aceștia uneori îi mai deșartă tablaua, iar cele mai adese se întoarce seara acasă cu dânsa plină. Atâta numai că marfa lui e marfă ce nu aduce pagubă, ce nu se vinde, se mănâncă. La 1821, după spargerea eteriștilor, Pașa din Iași, văzând că nu poate scoate preieniceri din țară, ceru ajutor. I se trimiseră deci spre acest sfârșit câteva mii de tulimeani. În toate zilele urma colizii între ei și ele se sfârșeau totdeauna prin moartea a câțiva. Într-una din zile era iar Maroc pe șesul Frumoasei. Un plăcintar s-a dus cu o pohace să o vândă. Un tuliman o târguia, când un ianicer vine și vrea să o iei. Tulimanul însă nu o dă. Ia taganele iese din teacă. Tulimeni și ianiceri se amestecă la sfada plăcintei și comedia se mântuie cu uciderea a vreo 30 de inși din ambele părți. Iar plăcinta, trista cauza acestei dispute, și autorul ei au rămas turtiți și hăcuiți într-o baltă de sânge. În vremea domnilor fanarioți, plăcintele și gugoașele erau mult mai căutate. Un domn grec, a cărui nume ingrata istorie a uitat a ne-l păstra, era un mare mâncău de plăcinte. Caimac, gugoașe, alivenci, iaurt, seralii, baclavale, plăcinte învârtite se îngropau în stomahul lui ca într-un abis fără fund. În toată dimineața, până nu face divan, trata cu becerii săi despre felul plăcintelor ce trebuia să aibă la masă. Un curtezan, unde nu-și vâră ei coada, care îmbla de mult să se facă vornic, nu știa ce mijloc să mai întrebuințeze și ședea trist odată cu soția sa la masă. Iehnelele și cataifurile treceau pe dinaintea lui fără măcar să le atingă, când Iaca se înfățoșă o plăcintă pântecoasă cu o ghirlandă de gugoșele, împărăteasa plăcintelor, cap d'operă în gastronomie. "Nevastă!" strigă boierul țărind de la masă. "M-am făcut dvornic!" "Când? Acum? Cum? Vezi plăcinta asta? Din pântecele ei a să iasă vornicia mea."
Îndată plăcinta s-a trimis la curte. Înălțimea sa se puse la masă, dar fața ei era posomorâtă. Ediclii și ciolanii stau înmărmuriți dinaintea lui cu mâinile la pept. Curtea toată tremura, căci nu era vorbă de nimic altă decât de a trimite la ognă pe 6 beceri, a pune la falangă pre stolnicii curții și a bate cu urechea în stâlp pre credincerul cel mare. Pentru ce astă urgie? Pentru că ticăloșii au uitat să facă plăcinte la masa măriei sale. Uitare vinovată și neiertabilă. Când acum era să se puie în lucrare în altă hotărâre, ea ca norocita plăcintă de care am vorbit, într-adusă pe o tipsie de argint. De-aș fi fost față, aș putea să-ți descriu încântarea ce a cășunat sosirea astei ancore mântuitoare, dar eu încă nu eram pe lume. Precât însă am auzit din bătrâni, bucuria a fost mare și credincerul, stolnicii și becerii au scăpat de pedeapsa meritată. Trimisul s-a întors bogat, răsplătit, aducând și pentru curtizanul nostru următorul bilet din partea marelui postelnic. Arhon. Înălțimea sa mi-a poruncit să-ți fac cunoscut că mâine dimineață să te înfățoșezi la curte în spătărie spre a îmbrăca caftan de vornic mare. Post scriptum. Nu uita să trimiți mâine pentru masa măriei sale o plăcintă ca cea de astăzi. A doua zi, Meterhaneaua juca în ograda boierului cu plăcinta, care, șezând în balcon, își netezea barba cu mulțămire. Iar când înceta câte puțin scârțiitorul țipet a surlei lui Meterbașa, se auzea între norodul grămădit la poartă, cântând cu iaurt cu gugoșele te făcuși vornic, Mișele. România literară, numărul 12, 20 martie 1855.